of intel here. Tessa's about to be pressured from two different angles, but rising to the occasion. There's the first headshot. What a ridiculous kill that was. He should have never got away with it. Shush will be in market now, and he'll get one more. Turns it into a 3 versus 3. No kit picked up at all right now. No smokes either. So it's going to be a very hard retake, no matter how you turn this. If any of the NaVi members can actually get back up into the B hallways, probably even harder to find them, because now it's about playing for time if you're on the T side here. JL, he's got the first attention, actually. It's going to be simple to get that shot, and that pretty much seals it. Nothing that KDN could do out here. Take some shots if you want, but you're going to be losing this round. Well, there we have it. You're dead on. Nothing KDN can do about this. As mentioned, no kits available. NaVi slowing it right down, waiting for the game to come to them at the start. It was Stown, as mentioned, exploring his options towards top and middle. Taken down early 5-on-4. Wasn't the most beautiful execution towards a B bomb site. As we can see, a lot of information picked up from the window as they scuttled in towards the bomb site, but they converted their shots, managed to get the bomb down, and a pretty efficient hold as NaVi pick up a very valuable pistol here. This was the aggressive stance there from Stown. This shot from Immer, who did struggle immensely against Heroic. One of the standout performances in the sense that he couldn't really deliver. Since then, though, has looked much more compelling in further series, so we'll see how he can step up today. I feel like this understanding, this is what we saw last time as well when NaVi were on the T sides. They did kind of have a good read of how Heroic like to play and try to sometimes control the map a little bit more on their CT side. So wouldn't be too surprised if once again we're going to see NaVi call some freezes every once in a while, wait for Heroic to make a move, and then try to recommit into a fight. This time, they're pretty aggressive, and what a shot from Stown. He must have seen a gap there. Straight headshot to take down Alexi, but it was happening so quick, hard really to tell. 4 versus 4 as they do lose Stown in return. Yeah, lovely shot. Maybe got a bit ahead of himself, though. Tried to reposition out of the window. Caught out by Simple. 4-on-4, as you mentioned. And Simple with the bomb. He'll be towards T-spawn right now. Actually going to be navigating towards top and middle. And here we go. Pumping the brakes for a second. Bits waiting for any sort of reactionary play from the CT side, whether they try and hunt for some info towards B apartments. TSS is there, but holding his post, and Bit will retreat. So it looks like it's likely to be an A finish here. Simple with the bomb getting towards connector. We've got JL patrolling that A ramp, but yeah, slightly segregated here. 40 seconds remaining. They still have utility. Gonna try and obtain control of the connector first. So if NaVi get the opening going into the A-bomb site, they're probably going to be fine. But if it goes the other way, if it's a scout or a deagle instead that picks it up here, you never really know what's going to happen. And JL is a little bit slow to coming down the other side. Good shot for Simple. There we go. Taking down KDN, stopping the scout shenanigans, and I think that's all they really need here. 18 seconds. Vreți să dau live-ul mai tare? The clock would have been a big factor, and also Shush would have been a big factor. Vreți să dau live-ul mai tare? Mă scuzați că am întârziat, dar am ajuns la 2 la dentist și am intrat în cabinet la 2:35 și a durat o oră să-mi facă ce mi-a făcut și am gura strâmbă acum, îmi pare rău să vorbesc un pic ciudat. He's got players coming in. E bine, e bine. E ok, mă, așa. Sau este? That is denied as well. Very clean and efficient round from NaVi. Nothing too flashy, just business as usual. Finding the key frags. Merge așa, gata. Entering the bomb site together, trading out efficiently. They only drop one single kill. So it has to be the full kill, I'm afraid. Nu mai simt asta, ești pe Discord singur, stai așa un pic, Imogen. Maybe a tactical airstrike deployed around us. Stai că intru după runda asta, Imogen. Mamă, ce ai, mă, ce? Doamne ferește, mi-a făcut anestezie la dinți, nu mai simt nasul, ești nebun la cap. Imediat intru cu Imogen, stați așa un pic. Hai băieții, mamă, ia vezi nade-urile astea puterice. But again, it's been backed up mostly by USPs and everything else, so I don't even think this damage is necessarily going to make a big difference. Yeah, they don't commit to it. Unaware of how much damage they've done. Falling back towards the A bomb site here. Stacking up some, we've got KDN. Sper să le rupă gura Mihăiță cum mi-a rupt mie dentista gura, ești nebun, așa sper să le dea Mihăiță. Numai să le dea să nu-și mai simtă nasul, ești nebun la cap. Bă, mi-am cerut scuze că am întârziat din cauza mea, ești nebun, după ce că trebuia să pierd permise, ești. Mamă, uite-l pe Mihăiță, ce știe el! Bravo, Mihăiță! Keep track of Simple and Lexi B. The players have been tagged up. You would assume they'll stay at the back of the pack. While their teammates... Unde aveai tricou dinainte de la Atelier Hamza, mi se pare. E primul cadou acum de ziulica mea. Nu vorbesc fără frate, nu pot să... Nu simt
Deci partea asta de nas nu o simt, partea asta de aici de buză nu o simt nimic, simt doar păr. Deci e dubios rău de tot să ating părul și să nu simt nimic, n-aveți idee ce senzație e. Manpower either. They've had pretty clean conversion. So an idyllic start, heroic, of course, with the loss bonus racking up, taking. Jaxy, vezi că Imogen are membru, e ultimul șerfe, mi-am luat membru la el, de el nu și-a luat la mine. Maybe Cadian sacrificing the AWP with this. Asta că-l provoc eu nereduse. Yeah, that's an interesting point. Bun Right? anti-eco până You want acum. Cadian on that AWP as soon as possible. You know, could be very good with it. Simple in the middle. This is looking so crisp. Almost a quad kill on him. It'll be Cadian. A little bit close here. I don't 2 secunde să-l bag și pe Imogen, da? So not going to be a feature of the round. 3-0 in favor of NaVi. This is fine. This is what you want, right? NaVi are out for revenge. They probably also want to prove to the fans out there that this new constellation, even if it's really early days, that it is at least heading in the right direction, and taking down Heroic would be a massive step in that direction. Well, let's see what they can do. It was a frustrating series, to say the very least. It was all anyone could talk about. Bă, te-am sunat pe Discord, mă. Dar de fapt mă pun pe un pe Discord și intru pe TeamSpeak, mă. It's not glass cannon, but no helmet, no utility. All in on the firepower here. First gun round will be indicative as vezi că am intrat pe TS Jaxy ăsta, Imogen. Gata. Te-am sunat pe Discord, ți-am dat share de la să vezi în același timp cu mine și am intrat pe TeamSpeak. Să știi că nu te aud pe Discord dacă... Bă, frate, m-a întârziat dentistul, n-am făcut nimic greșit, ce nu înțelegeți? M-a întârziat dentistul pentru că mi-a rupt gura în două, vreți să vă minti, și nu vedeți ce anestezie. Mi-a făcut de 2 ori anestezie aici, că mă dorea că nu făcea, că aveam un punct negru pe spatele la dinte și m-a aruncat în aer. Hai mei cu 30, bom, nu uitați, orice membru de pe canal se duplează și dăm skin la membrii, da? Iar am dat un cuțit de $250, m-ați băgat la boala mucă, ați dat gifte de alea puternice. Vorbești cu litere mici? Trebuie stai să vină cafea asta pe care mi-o pregătește Alexandra acum să beau niște apă, că se duce anestezia. Cred, nu știu, mi-a făcut o grămadă aici, ești nebun, în partea asta nu mai am treabă aici, mi-am revenit. Și mi-a făcut și aici o musea, dar aici în față, omoară frate și cu dublu anestezie și tot simțeam un pic, dar eram bărbat, îți dai seama, nu puteam să mă plâng. Mă rog, Gagicare, ești tu bun mai rede de mine. Vezi că au mint control bine până acum, e bine. Un început de meci mult mai bun. Mulțumesc că vede de ce râzi de mine. Am râzi de mine, e bine asta. O să mă ajute cafea asta. Mamă, uite-l pe Alexi, mare Blue bravo băi Alexi! Forță rău de tot! Hai Mihaiță! Bravo bă, GL! Este ăsta, vezi că zice, dar are poziție bună Mihai aici. Molotovul ăsta ar trebui să-i ajute. Asta e NaVi pe care o cunosc eu! Mamă, vezi că se joacă mondial! Ar trebui să-și pună name tag-ul pe GL NaVi, mâncați-și că joacă mondial, nu mai sferiți. Haide, NaVi, dă-le gol! Vezi că numărul 1 se joacă. Nu pot să trag... Băi, îmi funda pe ăsta, mă turlează Alexandra sau ce? ts.jaxy.tv mai bătut odată în bas și astăzi toată ziua oricând! Haide, încă una și jucați în membrie! În următorul concurs. L-a luat și membru aia, zic. Let's go, hai băieții! Trebuie să trag în partea asta. Te simți, mă simt bine. Deci fiți atenți, eu acum încerc să rânjesc, știți? Ata văd, partea asta e plecată. N-a intrat, Mi-am băgat, alo? Hai noroc. Toate cardurile mi-am băgat să meargă în brust. M-am simțit atât de prost, l-am până la Mamaia. Aveam pe canalul mare, am terminat, am spălat pe jos, știi cum e? Lună, am văzut cum mi-a apărut 10 TikTok-uri de dimineața azi, eram pe WC, mă uitam acolo, am văzut ce e făcut în camera aia, să moară frații mei. Acum încerc să înțeleg pe familia timpoană aia, mă jur. Nu te da cu dușmanii, nu te da cu A joacă România, așa mă simt. Joacă bine rău, a început bine rău, dar trecut eu cu 15 ani și joacă România, așa mă simt. Când avea derbiul alea cu Bulgaria și Ungaria, acum ne cocoșează toți. Vă pup, Sandor, Ștefan, Robert și băieții, vă pup și Silvestru. 4-0 e bine rău, dar continuăm așa, îi îngropăm. Dacă bat aici, băieți nu mai joacă deloc săptămâna asta, se califică direct la concursul din noiembrie. Dacă pierd, o să mai joace un meci, cred că duminică.
giving themselves Și mâine regali la 7:30. Îi bate că n-are cardiera, n-are chef, are 2 cu 3, n-are chef. Și Abi ăsta cocoșatul de la Notre Dame a fost mondial, deci trecut are 0 cu 4. Să nu vorbim de cocoșească. Bă, băieți, uite cum se intră aici, ești nebun la cap. This is real NaVi! Te faci mihăiță, eu mori. Nu, dar se joacă mondial. Are puțin pe loba, pe Twitch, ăla, dar vorbește urât de NaVi. Adevărat, ești nebun, vezi că are mihăiță ca de infinit. Să ne supără pe loba ăla, pe labă ăla, dar vorbește urât de... Ce mă, ăla vorbește urât și de Canter, ești nebun, nu știu de ce e fiert. What if you're wrong on your prediction again today? What will you... I'll just have to retire. Băieți, Yes? Unless I get 100% arta lui NaVi. Asta același cărți, mai puțin ultima, nu care e new. Bă, ce mi-ar place să câștige ăsta, frate, să le dea Alexi B peste gură la toți, frate. Adevărat. Oricum s-ar putea să se întâmple asta, că nu mi se pare că niciodată de rău. Păi dacă face heroi cu ce mai e... So maybe repay, you know. You could show remorse as well. I don't mind. Păi dacă îi bat ăștia, poate să bată pe toți, mă, lol. După ăla e rasism, nu vorbește urât de români. După Mihăiță, ce frumos e. Are mare coș acolo, a băgat 2 ciocolate de alea, zic că ești nebun la cap. Când mănânci ciocolată întreagă, ți apare un coș obligatoriu, n-ai cum să scapi. Dar a făcut anestezie, nu mai simt nasul, n-auzi, ești nebun? Bă, dar și actorul ăla, cel mai mare actor de western, ăla, nu mai știu cum îl cheamă. Ce, vorbește așa cu jumătate de gură? Da, mă, da. Dar nu mai știu cum îl cheamă, șmecherul actor, cel mai șmecher e, bă, i-am zis, tu mai simt aici și că vine mai face un pic de anestezie, zic că nu mai simt nas, face, e bine, hai că facem acum. O oră mai târziu că nu-mi simt nas. Da, și voi menționări pe Instagram chat. Adevărat să vrei să story, nu mă stau. Stown gets the best of him. A couple of kills now. Actually criminal. How does he get away with it? 1400, ce să zic, am puține like-uri. Care nu dă like face herpes, s-a zis. He's pressured forward, you're right. Hai să vedem de la 1400 Jaxy cât crezi. That's not a fight he's going to be losing, and somehow he gets to escape. Alexi's practically dead already, so bit of a hard start for Navi this round, you have to assume. Știi cum e? Trebuie să fim români adevărați. Not that long ago, I would have said this is one of the most terrifying combinations in the game. So, you know, if they can find a little bit of form here, around like this, but very, very. Le e frică, le e frică de herpes sau ori. Stepping away from their usual aggression, why would you be aggressive in this round? Mamă, dar vreau să fac și eu asta, dar n-am pus să vei. All very good points, Anders. Da, mi se pare simplu că am relaxat în echipa asta, gen, mi se pare că îi place să joace un format ăsta. Cred că e fericit că vorbesc toți și toți avidești alea, cred că erau cam mulți. La început nu părea așa, știi, gen... La început era fiert, îți dai seama. L-a cunoscut pe Mihăiță, măi, s-a deschis sufletul, tulceața de Mihăiță. Ai văzut ce l-a învățat Mihai? Am văzut, nu putem să pare. A învățat exact ce trebuie, ești de bun. Oh, ce bine s-a băgat bit aici. Haide, mă. Dacă îl prindea pe coborâre și după aia gura pleca runda. Alexi was so low that he needed the same kind of headshot the bit just got. I think they realized, yeah, we can't really get the bomb in 18 seconds and try and go for it. So just try and save the AWP up there. Still, 5-1 as... Simplu pentru IME. Nu știu, mi se pare... L-ai povestit, mă, la băieți ce ți-ai zis la doctor sau n-ai făcut live? Parcă n-ai făcut live, sau ai făcut. Fără... Mai nimic, n-am făcut live. Nu că fac mâine, n-am vrut să fac asta, vreau să mă la meci. Asta, povestește mâine, măi, Mogel. Nu-i mai este așa în mare, dar povestește-l mâine. Cred că pot să zic, mai ales că trebuie să slăbesc neapărat ca să pot să mă opereze, că am gâtul foarte contractat, nu știu cum să explic în termenilor, dar a zis că trebuie să mă opereze la gât. Am are probleme la nas, gen ale deviații de sep și am la gât, știi? Eu n-am Păi și ai dormit cu aparatul ăla? Păi trebuie să mă duc cu o altă săptămână viitoare să închiriem aparat de la câte se închiriază de la de-astea private, că dacă vrem să folosim aparatul ăla trebuie să stăm în spital. Și noi aiurea dormim în spital, mai contractăm de aia, știi? Păi aia zici să că parcă e cu 50 de lei mai mult să le ai acasă. Păi și nu... Păi aia zic, merită ești de mult să stai acasă. Aia la spital, eu degeaba dorm aici, că eu mă la 5. Adevărat, nu se doare pe... Ultimately, NaVi not able to recover from it, but that's such a chaotic start that if you replay that, I think Stown most of the time is going to end up dying in that on the Deja renunță la sucuri, nu mai n-am o suc deloc. Nu, nu mai am. Bă, eu mai beau așa câte o cola zero că mi-e poftă. Da, așa, general rău de tot. Eu nu știu, odată pe săptămână, de 2 ori pe săptămână mi-e poftă uneori de cola zero, dar în rest doar apă. Nu, când mi-a zis după aia că nu mai am voie băutură, m-a durut puțin sufletul. Da, mă, deloc, deloc. Până să slăbesc, mă, na.
Mamă, 2B, a? Haide, vine și Stefan ăsta, ba nu vine, ba da vine. Ah, ce bine ai făcut aici strafe-ul! Bă, dar are chef cocoșatul ăsta, bă, frate, bă. Haide, mă, dacă l-am omora, Alex și termina runda aici. Ai, lău, ce bine sărise și a făcut strafe perfect, da. Mă, mi se pare că trebuie să convins să-l văd pe mine alături de Simple, jur. Eu încă nu conștientizez. Mi se pare sfer de bias, ger. Cred că lumea conștientizează cum a ajuns imediat de la Nexus, la Gamer Dege și acum la NaVi, ești nebun. Mi se pare că e gen așa și un meci, nu știu cum să zic. And they've heard him, so he'll be dropped at this stage as well. Bă, n-am treabă cu arculul cu asta, dacă mai zis doctorul să fac niște lucruri, nu mai... Adding to the total of heroics. N-am treabă, că nu sunt alcoolic. Ai, nu mai mănânc grăsimi, mai mănânc calea. Până slăbim. Am și la nutriționist săptămâna viitoare să mă duc, știi? Ca să slăbesc corect. Îți face el o dietă alea? Da, da, păi normal. Păi nu poți să slăbești, mă, de capul tău, Jaxi, că nu cunosc corpul, știi? Păi la mine n-a fost niciodată problema de slăbit, a fost problema să mă grași. Deci... Ai arderile bune? Da. Păi și nu e bine? La cât de mâncăcios ești tu? Bă, e bine, ești nebun, dar... Cu Jaxi și cu Zasami, dacă stăm o seară la un chef, toată noaptea vorbim de mâncare. Dacă mergem o săptămână la Timișoara, oricum m-am îngrășit și eu, că n-ai cum să scapi, ești nebun acolo. Ai, posibil. Sosul ăla de usturoi? Terminat, ești nebun. Hai voi, ți runda asta. Hai, haide! Bă, hai cu meciurile alea pe Instagram, că joacă un român, mă, frate, să fim cât mai mulți, ești nebun, pe bune. You are displacing the city's crosshair so much that everyone behind you can get out. But I feel like if you just get stopped right in your tracks like they did, will never really work. Fighting from up in the hallway afterwards, Iar intră-vemul? I can't remember when I've seen that work. So it looks like a similar approach here, Anders, but we've got Imma, who I believe Da, acum. so another B finish here. They've got the bomb in towards the Comentator farm, novi. waiting for those CT reaction here. Nu poți să pronunțe ime, me, some information as they show a little bit of presence towards the connector. They're taking vision away from that position. And we'll come join them now, and they're hoping the CTs might take the bait. Vezi că e bun split-ul ăsta, rău de tot. Mamă, bun rău de tot split-ul, i-au păcălit. Wow, e talent split-ul ce ai. Zici? Da, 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 uite ce e de foarte rău aia la rotație, de foarte rău ăsta, Staven. Dacă l-omoară pe ăsta aici la... Mamă, că și bine. Verifică, te rog. Da, bă, da! Nu. Bravo, Ger. Mamă, dar mai venit unul în spate side. Bravo. Bun. Mamă, 14 secunde. Uite ce head ăla, bă, nu. A văzut arma. Da. Free kill. Sure. He doesn't realize how close he's gonna find out. Nu muri Simple. That was a 10th kill for Simple on only 2 deaths, and Cadian, there's not much you could do here. Well, it looks like they've done enough. I think he might be onto something there, Anders. 2-on-1, Cadian holding position, looking for the exit. That's all he really can hope for at this stage. Ia uite că Jaxi să-ți treacă armurțeala, miroase cam 5 minute, țică bună și trece armurțeala. Țică bună! Mi-a cetat o țică de aia de la Francia, m-am dus. Am mâncat dimineața la 11. Nu, mi-a zis că e bine să mănânci înainte de anestezie, ca să nu ți facă rău sau așa, dar nu e bine să bei cafea, că nu ține anestezia. Dacă bei cafea, se duce, nu ține, adică nu ți amorțește așa. Și cafea n-am băut deloc. Seemed to get one. It was Simple that really did God's work there, managing to get the bomb down very quickly and avoid the bullets from the kitchen. So 6-2. Money still fine for Heroic after winning a couple of rounds very cleanly. That's a bit of a swing round. Ești din Francia, da. Mă cheamă Vrânceanu numele de familie, îți dai seama. Bine, tata e de acolo, nu? Hai voi, ți runda asta nu mai au ăștia bani? Mamă, dar mai are ca din asta 6.000. Cred că dacă pierd runda asta heroic, o să salveze niște arme, o să facă gamble, așa zic eu. Mamă, este nec Mihaiță că e... Mâine, ca seara, târziu, la 7:30. Sau poate și mai târziu, la 8. Nu știu, depinde când se termină meciul.
They're well aware that this could be happening, and even look at the setup now. Am dormit ieri la face tot meciul, frate. Nu continuăm dormit. One of those positions you miss one shot, both your teammates are going down here. Yeah. It's a huge deal. Gets one. Now he can get away. Call for the backup. Perfect outcome. And I think Alexi had a grenade in hand, so he can't even really avenge the kill right away. The timing could not have been worse there for NaVi, unfortunately. Tess is going to get the shot on bit, and it's a 2 L-au făcut antistrat bine și Heroic aici, gen a fost direct antistrat la ce au făcut ieri cu Big. Cine se bagă flash, nu cred că se așteptau, mă. Oricum dacă dădeau flash, lua la flash, dar se băga ăla de jos care se uita under, deci cumva... Beautiful setup there. We saw as Kaden took the first shot, he comms it as a secondary player there. They're hoping to swing onto the AWP, get a quick trade. No, denied completely. M4 ready to swing, ready to pivot, and gets the neutralizing frag. Mărea, dar era ăla de jos, mă, anti-flash. Bă, chat, nu trebuie să scrieți semnul exclamării 2 pe chat, adică, mă rog, trebuie să scrieți, dar... Giveaway pe Instagram, să știți, nu aici. His team's been together since what, like July. Ne mergi cu 2 euro, ce merge mintea lui. Ce merge mintea lui. So yeah, so far so good. Merge, mă, ce să facă și el? Doar asta trebuie să facă, nu? Yeah, and at the end of the day, right, they got what, 9 rounds last time on Mirage? 9 total, yep. So the fact that they're already up to 6, obviously it's a very, very good look for them. Look a little bit more solid here. And when you're winning, you're prone to the same level of frustration. You see Jail with the smile back on his face. He seems to be smiling most of the time, to be fair. Bă, Alexi, că e bine, nu te impacient. E bine, mă, 6 fotero, ce aveți? Not yet. It's true. Let's see how it goes, and there's aggressive once again. Loving this from Stam, very active. Bun rău de tot aici. Nice counter. Hai, dă-te Spanax, stava în prate bași, tu ești nebun. Molon short defensiv. Bun. Bun rău de tot. Ia vezi, mă, câte menționări ai pe Instagram. Bă, nu știu că am multe de la giveaway, nu pot să-mi dau seama. Că gen am multe de la giveaway. Am 73 de-ați de la giveaway, îți dai seama. Stai să văd acum ultimele. Să vedem ce băieți sunt de treabă. It's working, and the chance that it works is even better now that you're a man up. Tessus will make sure that stops. Oh, and a shot from NaVi. Cred că o menționare. Sau mi-a apar, nu știu. Now they have no choice. They just have to go for it. Ce mai de treabă, cea mai de treabă comunitate ce ai. Nu dă nimeni nicio menționare, să moară Jana. Simple and Jay are left, and there's not much they could do right here. Simple's gonna get the car. Început să vine. Don't get the bomb plant. They do lose a lot of rifles. Păcat. Heroic are starting to get their claws back into the game. You can feel ever so slowly. I-am făcut, am spălat pe jos tot. Great work in the middle. În ultimul hal de plățeni am făcut. I mean, if they're back in the bomb site like they have been in the past, then they get pinced like they were in the past. But the fact that they're so far out on catwalk's really good. There's a day and night difference. Remember we saw G2 yesterday on this map? Mă uit la unii să văd ce mi-au de mâncare la famous gourmet de la prietenul ăsta, să știi? E bună mâncare acolo? Băi, foarte bună. Văd o musaca aici, nu știu, mă gândesc. But yeah, they're not having the same sort of process there. It's a little bit more clunky, and Heroic, as active as they are on the CT side, punishing the disjointed nature of the setup. Once again, Heroic ce facem mâine live-ul? the advantage here in the round. 5-3. De dimineață să fac. It's pistols and one single AK here in the hands of Simple. And I think that might be all she wrote for this round, unfortunately, as they've been absolutely Sunt ăștia diseară, mă, la Gaming House și poate trec, dar nu cred că trec. Let's enjoy the moment. Ale Play cu ăștia cu stresul, știi? No. Ale Play a venit în România, s-a mutat sau? Da, e în România. Nu e. A venit în Vista. Maybe that's what they need, like, you know, a little some positive affirmations, like a little post-it note next to his monitor, like, you know, never give up. Yeah. Don't give up. Da, și-a revenit ea ăsta. Your teammates are human. 7 și-a revenit. Sometimes they'll die in a couple of rounds, you know, you can't really change it. Oricum e bine, mă, 6 fătări e bine, să ia 7-8 e talent. E talent. 7 eu zic că e super bine, e super bine. Au de porc, când ți-o comanzi, să aduc cartofi și îți răzuie și brânze și cartofi de-aia făcut, știi ce zic? De casă, așa. Da, și îți răzuie brânză pe deasupra, de-aia de capă, bună, rău de tot. Ia un talent. E 25 de lei. Am luat ieri o brânză de la... Am luat o brânză de la CBN ieri. Cu niște roșii de la românești. Paolo. Da, veche, nu? Bă, nu, am luat de aia nouă, că era mai moale așa. Dar aia, mie îmi place mai mult aia veche, că e mai sărată. Păi asta zic, și bagi la roșii, bagi câte un kil de roșii la o bucată de brânză.
Eu la piață, la Rahova, mă mai duc și mai cumpăr brânză de la... Bă, au băgat, am văzut acum că am face și la astea, și la Mega și la Lidl românești, știi? Gen, sunt destul de multe legume de-astea românești. Dar la piață îți dai seama, e cel mai bine. Îți face femeia dob la roșii. Roșiile sunt roșii, frate, când te roșii de acolo. Bine, că și sunt și multe de-astea de import. Dacă asta nu dai greș niciodată, Jaxy cu roșiile, cred că alea șeric, au gust întotdeauna, nu? Alea da, dar nu știu dacă sunt așa de sănătoase ca astea românești. Jaxy sună pe cea dacă ți-ai păcătat și din buze. Nu mă să treacă jumătate de răstă, ok. Am avut acum cafeaua asta, îmi trece anestezia jumătate de max. Nu mai simt nasul oricum, abia aștept să ne vină nasul. A, ia vezi? Am început să simt nara un pic așa. Hai băieți. E grea runda asta, că nu prea au utilități. Și e și ăsta, uite unde e băgat. Alexis making a bit of noise. I don't know what dissuaded him or if it was the Da, e plan all along. I fake. guess Dar they și had asta two oricum people că over e on the A fake. side, so maybe they always wanted to try and sell a little bit to B și-l and prinsese then try and get onto the A bomb side with a connection through middle. Doesn't seem like it's happening right now because Tessus has already taken down Bit and now they're just hiding inside of the smoke. Splash through, but JL, that smoke flashbang landed behind him. So it did nothing at all. 4 on 4 and now it gets a bit more interesting once again. Mamă, dar uite-l pe stavon ăsta unde e. Nu se așteaptă la asta niciodată, GL. L-a omorât Mihai pe Cadian. Uite-te spate, te rog, doar pentru o minune nouă. Deci știu, unul bază, unul rampă și ăla short. Dar nu prea mai au ce să facă aici. Mamă, și l-a dat. Și-a dat nu e ăla. Bravo, Mihai. Bravo, bă, Mihai, bă. Nu, Alexis, de ce te faci acolo? Dar s-a poziționat bine, simple. Nu, a luat flash. Hai, man, arată-ne cine e. Dai, man! Nu, a avut pe mei, ce gunoi! Haide! Aveam un mei, mă, ce lovely shot și a bun că a fost ușor shot acolo, nu-l vedea Mihai. De cine zici, de Stavon sau de Iavi? Ăsta, uite, apare acum pe cameră. Iavi ăsta, mă rog, Stavon a părăsit acolo. Aoleu, a luat flash aici, uite, simplu, s-a urcat prost, că dacă se urca ascuns aici, aoleu, ce simplu era ronda. Era greu? Era greu că a murit simplu acolo, oricum. Dar ce vreți, mă? E bine, oricum e mult mai bine decât data trecută. E bine că și-a dat smoke-ul în spate acolo, că o să-l bombardeze cu euro, cu de-alea și o să-i păcălească cumva. Odată anti-counter flash să verifice să nu fie băgat, nu te full flip. Și mare ses, mersi de membru, băieți. Dăm un skin de 12 $ la membrii după, da? Bă, dacă se prezintă echipa NaVi, frate, cum joacă, dacă mai au și un bootcamp, la revedere, frate. Chiar mă, e bine rău, e al 4-lea meci oficial. Și mi se pare că deja o dau ca lumea cu... Lumea nu înțelege, ești nebun, e ca și... So far so good. Look at Emma. Taking a bit of a liberty here. Trying to see if he can find the early kill. Not going to be able to just yet. Și Liquid cum arată? Bă, da, surpriză Liquid. Bine, sincer, și Nip surpriză, adică... They will. But not before they get a fateful shrapnel from the HE grenade. Nice job from Yavi. Cum e asta, american cu și cum vine asta, Jax? Nu mai înțeleg nimic, și cu bulgari. Asta zic. Mai e graniță, mă, dacă și care treaba că gândește Cloud9 care sunt organizația americană, da? Și gen au numai ruși în echipă. Mă rog, 4 ruși acum. Și Alex să plece din poziția de acolo. S-a întors Iavi la spună direct pe ei mei acolo, știau mid-round-ul ăsta. Hei, vezi că 1 la 2. Dar nu are timp așa mult. There's a way, maybe he needs to find the bomb. It's going to be picked up finally. 10 seconds. Am încă una măcar, 7 runde. 7 runde, hai. Ca să nu depindă de pistoale, 7 runde și e ok. Stau să mai am una, cam atât, în rest au fost mai heroic. Really nice positioning. Good understanding of the situation as well. Lock them out of the utility as long as possible. That follow-up smoke deployed by Heroic is just so difficult to deal with. And you can see, I don't think NaVi even got a target to shoot at that. They're just getting absolutely brutalized by these crossfires.
Heroic are either very aggressive and active at the start, demanding respect across the map, or they'll let you play yourself. Hold this crossfire, sit far back. You run the timer down, you have no choice but to run in. Picking up the pace, so NaVi going to be committing towards a bomb site here to kick things off very early. Shush is so ready. No flashbang in his eyes, and he's going to be spraying down JL, but that's a long range. That's a deagle from Simple. Bravo. The back line. Bit's going to be joining in. They're getting a couple of kills going their way and running out of bullets at the worst possible time, but NaVi with a teammate showing up just when you need it. That one got a little bit close. Some good deagle Hai, încă shots una could sau change pistolele, the că e round. gros altfel. Încă una sau pistolele. Ha. It's really fallen apart here for NaVi. Still a good half, all things considered, but you won't be feeling good when we enter that 2-minute break, Anders, because they were 5-0 up. I know. They were running away with it. They were winning rounds with Mac 10s. The wind was in their sails, momentum on their side, but now starting to shrink. You see them looking a little bit more desperate on these rounds. They will go up against a double AWP setup this time. We talked about it plenty at this tournament alone. Simple looking to pick the B bomb side. Looks like he's got that pick. They don't commit. That's going to be Stown on the secondary. AWP removed quickly. An advantage for NaVi as they hunt for their 7th round here. I would say the way Heroic are playing now. Râdeți de gura mea, bă. Deci joacă din nou, așa e formatul. O să vă arăt la pauză formatul. A lot for Alexi to work with. You know that there's O să vă arăt la pauză formatul, să vă explic de ce joacă din nou, bine? Was the one that was playing over there, so you know that there's going to be probably a fair bit of movement running around, and it's unlikely that there's going to be now a double setup at the B-bomb site, because that would really blow up in the middle of the map. So quite curious how this will play out for NaVi. Plenty of time on the clock. Alexi can really start to put it together. And hold on, hold the phone. Tesses. This is a bit of a move. Now they're coming back for him. Simple. He's already got the Oh, regele Simple. Oh my god, he's might Ca pe o carte, mă. Regele Simple, ce bine l-a ținut aici. With the presence of mind to know that Heroic might be up to their old tricks. Dissecting the map, hunting for information. Bravo, bă, Alexi, hai mă 8-7, haide. Bine rău de tot. Talent, te pup, Alex, este membru. Talent. Surely nothing can be done here. Cadian and Shush. Stai mă că vă arăt după runda asta. And will be found out by Bits straight away. Nice. Lovely kill. Mamă, a tras la sunet acum, nu vede nimic. But there was no follow-up that could even be done. No. Nothing to save, obviously, for Cadian. It's the 15th round, but they're not even defending the bomb side. They're hunting for him. They know they've got him. They're ready. Ce faci, mă, Cadian? NaVi with 7 rounds at the end of the half. Again, they got 9 total in their last matchup on Mirage. So this is a really good trend line. And I think the fact they didn't get this last round is probably really nice for them. Just feeling a little bit extra positive about the whole experience, so that they don't just suddenly get wiped out at the end of the half. 8-7. Da. No time for Cadian to do this. Exit fragger, mă, chill, n-are timp. Și dacă se duce draci și pe bombă, acum n-are timp. E exit fragger, de-aia s-au bătut cu el acum. Na, nu mai contau. Astea sunt fraguri care nu contează. Chill. It's pretty good for Heroic, but NaVi with a much improved form. We'll see if it continues on the CT side after this. Așa eu drumul aer condiționat de la țară. Bun, hai să vă arăt... Hai să vă arăt acum gen formatul. Hai să vă pun și reclama asta de la sponsorul turneului. Bun, deci ideea pe următor, din fiecare grupă se califică câte direct se califică o singură echipă, dar pe total câte 2 echipe. Iar NaVi au jucat cu Heroic aici în upper final, au pierdut, au mers jos, au jucat cu Big, acum 2 zile au bătut pe Big și acum joacă iar cu Heroic. Dacă îi bat pe aici, o să termine pe poziția 1-3 să duc direct la Fall Final. Fall Final e de pe 20 noiembrie până pe 26 noiembrie, turnăm de $425.000. Dacă bat acum se califică direct. Dacă pierd aici finala asta, se duc în knockout stage. Knockout stage-ul care, la început era așa, dar knockout stage-ul care, ei sunt ar fi teoretic locul 2 din grupul AB, dacă, repet, pierde azi, ar juca duminică la 19:30. Knockout stage ar însemna că joacă cu câștigătoarea dintre EG și G2, cel mai probabil G2. Deci dacă pierd acum cu Heroic, o să joace cu G2 pentru slot. Dacă pierd și aici, se duc la un alt concurs de calificare care se numește Fall Showdown și care are un price-ul mai mic decât ăsta și e pe 4 octombrie. Deci rămâne de văzut ce și cum, dar eu zic că poate să-i bată și pe Heroic și pe G2, arată bine echipa. Iar OG joacă, repet, mâine, dacă îi bat pe Big, joacă cu Vitality duminică. O să fie greu pentru OG, pentru că s-a schimbat aici. Dacă pierdeau NIP, era mai ușor cu Big și cu NIP. Pentru OG, așa cu Vitality o să fie mai dificil. Dar NaVi trebuie să bată pe Heroic dacă vor să califice direct. Easy. Ce pe aici, că vorbești cu gura morțită, îmi pare rău, nu știu dacă s-a auzit foarte bine.
E interesant că oferă multe oportunități. Bă, turneul ăsta, da, e un fel de etapă de calificare, să zic așa, practic. Adică are price pool turneul, are vreo 100.000 de dolari, dar e mai important să ajungă la turneul ăla, nu neapărat price pool în sine, știi? Important e să ajungă la turneul următor. Turneul ăla din octombrie o să fie pe CS2, pe CS2 cel mai probabil, da. Când extrag visurile, scriem postarea de pe Instagram. Bă, dar tu ai vorbit vreodată de premiile de la Valve care se oferă la Dota 2 și care se oferă la CSGO? Cum un joc care e mult mai jucat decât Dota 2 are prima mai mici decât Dota 2. Dota 2 a avut Păi da, mă, da, și care treabă că și 40 de milioane. Aici câștigă, e doar alt sistemul. Gândește că aici din stickere, gen, e estimat că din stickere fiecare jucător a câștigat în jur de 100-200.000 de dolari, da? La ultimul major. Și gândește-te câți jucători sunt, ești nebun. Adică, practic, dacă stai să calculezi toți banii, păi înseamnă, să zicem, dacă punem o medie de 150.000 de jucători, dacă punem câte echipe au fost acolo, 32 de echipe, ori 5 înseamnă 150.000, sunt totuși destul de mulți bani și aici, având în vedere că se face jumate-jumate, știi? Banii de stickere cu... Acolo se face price-ul mai mare că e o cutie de aia, un compendium pe care îl cumpără lumea și se face jumate-jumate. Bă, Gabe n-a apărut niciodată la un major, frate. E jocul lui, mă, ce vrei, e jocul lui Dota. De ce n-apare și Gabe ăsta la mei sau voi? Cred că pleacă hate-ul. Păi gândește-te că dacă ar exista genul ăsta și la Counter, s-ar face price-uri uriașe. Maybe backside, no? No, bench still. Backside, one more. He's throwing something, he's Se throwing bagă Adidas în joc, că familia să strească skin-uri. A? Asta mai rămâne, să bage Adidas. Nu, să bage un... He was on door. Oh, he crashed? O să bage, cred că, pe Zeus. Nice, boys. Nice. Eu cred că pune skin-uri pe utilități 100%. Bă, da, având în vedere că au dat inspect la utilități, nu m-ar mira să fie niște utilități de-astea mai rare, mai... Ce a zis, mă? Well, there we have it. A nice little insight there to the comms of NaVi. Anders, what do you make of that? Bro, they missed it. Nice, let's go. After he jumped, Kara should have known his balcony. Bro, they missed Nate, fuh. Bro, they miss Nate. Eu râs de bătrân are simple. Adevărat că seamănă cu tu ăla simple, aveți dreptate, ești nebun. E bine să asculti. Bun luț, eu rău de tot, bă. Da, mă, JL. Acela setup, mă. Bravo, simple, de data asta te trage. E bun stai ca Ionuț. Is on the line still. 4 versus 3. And the bomb is on Yabi all the way over the A-ramp. He is alone. Well, bear in mind yesterday, NIP taking down Vitality in the Group A winners game. I know. And no one saw that coming. So, famously, nobody saw it. Forget all of your expectations. Hai, încă una și plecăm This one acasă. is wide open. Mamă, e bine că s-au întors de aici. Are cap Mihai, dar l-a urcat la boost, e bine. E bine că l-a urcat la boost pe Mihai, că nu o să aștepte să fie acolo în chat. Mamă, dar știu perfect acum. De fapt, nu mai terminarul, da. Bravo, Alexi! As they probe the map, it's Alexi B to pull one back and nu-l verifică Cadian ăsta pe Mihai niciodată. Dihor a scos bine rău de tot. Bravo, Mihai! Asasinare, gata, haide, tată! A distrus. A rămas Miguel, bă, mâncava gura voastră, caută inelul. Haide, Dobby. Acasă, tată! And now with a pistol round win. This is starting to get really excited. I'm so much happier. Hai de exces la Nexus după ESF vreo în septembrie, dar tocmai ce au postat ieri că am văzut că au luat 40 de scaune Secret Labs, deci o să fie bombă setup-ul după ESF-ul de la Iași. O să fie bombă, gen monitoare de 360 cu PC-uri, n-ați zis ce PC-uri au pus. Păi da, zic că au luat Secret Labs-uri de alea și au luat și PC-uri, au luat 13.900 cu 4.080 și de bun avioane direct de PC-uri. Plus 360 te duci la sală să mă original, te joci. Da, un simple azi. Mamă, vezi că ăsta a fost antie cu ei și bun și deja i-au decimat. Bun, bine rău.
I feel like when you are playing Care faza cu numărul de la web? Sunt membrii de astăzi, 10 membri și fiecare membru de ăsta practic adaugă $2 la un skin pe care îl dăm la sfârșitul live-ului membrilor. Până acum avem un skin de $20 ca dublez pentru fiecare membru. Ieri s-au strâns de un cuțit de $250. Se pun punctele în clan dacă joci singur, nu doar dacă joci stack. Ca să se pună punctele să intri în tombola pentru laptop. Do big things on day one. A închis o lumină, ești nebun. What the fuck? Motorează Alexandra, nevermind. Am uitat că are puterea de a face asta. Ai dat drumul la aer, până se poate. Da, nu, merge, am lăsat aerul să meargă toată ziua, ce e, ca să fie temperatura cât de cât. Că n-ai, mă, ce știi cum e? Și elicea mea de la elicopter, mă, Oh, vezi că e singur ăsta aici. Ai, a plecat runda, nu pot să cred. Ai, mă, ce soartă au ăștia, incredibil. Ce soartă, mă, dar de ce n-au jucat 2 cu 2 aici? It's making me very nervous for NaVi because winning the pistol, that's the first step in the right direction. But if they give up this round, we know how bad it could go. They picked up a Molotov from JL, and that means they can slow them down even further. In fact, funnel them through that window. They're running out of time now. They don't have a kill at the moment either. They need to be so quick and so flawless. Bravo, Anything Mihai. but shush with the headshot instead. Immer and Alexi scrambling to get back into the round. They need this one so badly, and Heroic not going to let them have it either. Alexi's just completely lost here. Mă, dar ce se întâmplă? De ce se întâmplă așa? Erau 4 la 2, 1 jumate viață și au făcut stack. Bă, ce soartă au ăștia, că cele mai importante runde din meci, din mai Hales. Considering they lost the first couple of frags, it was simple, right? The double spray. Nu e runda lui Meci, de bun, s-a dat col greșit aici. Sau mă rog, uite ce face GL aici, ce a tras la lui GL. Dacă verifica bit aici era altceva, că erau 3 la 2, puteau să facă 3 dori, așa era greu. Odată ce a murit GL era sal runda. The round collapses and NaVi now, this is where things become complicated. This is where the mental fortitude is tested, Anders. And they'll be forced buying back themselves. Bravo, Simple. Opening kill for the big man, looking for a double. Bravo, Simple, haide-mă, Costică. Hai, Costică, mamă, dar e liber veu. Uite-l pe ăsta cum joacă ăsta, cârd tot ștanțul ăsta, uși că e. They've got the bomb on the B side, and it's an open bomb site right now, so they're going to have to commit. You might even say that Heroic still have the advantage here, Anders, considering it's an open site. Vine din spate, deja e 4 bine. versus 3 with a couple of weapons picked up, but they won't have kits here. And they're starting to realize now what's happening. So a Molotov to try and buy some time. That's actually pretty huge, right? Uite, se uită Dobby în spate, fii atent. Uite-l pe Dobby, se uită în spate, n-am timp. De ce te uiți, bă, Dobby în spate, bă? Bravo, GL! Mamă, stai că vine testa peste el. Să așteaptă la asta. No armor either on half for them. Simple, the only one left that can save this round. And it's gonna have to be some lightning shots to save anything but perfect. Then he ends up going down. Heroic will find another round. It's really close. Oricum au răspuns bine rău de toate. Vă, Alex, exersi frumos de 10 gifted-uri, să rămână mult de tot. Are ăla, bă, cocoșatul ăla, are ochii în spate, are ochiul Sauron în spate. Ce shot frumos aici. Dar ce, mă, că n-au greșit chiar cu nimic, au jucat ăștia bine. E greu la best să faci de take, ce ai? Dacă-ți moare pe player-ul... Cred că trebuia să mai aștept un pic, nu știu, să... S-a băgat Alexi-ul ăsta repede, trebuia să mai aștept un pic, cred. Oh, dar și vice meci frustrare, 6-14 aici, bun. E vă, Alex, mersi de membru. Pretend it was done on purpose, you know? Exactly. That's all you have to say. Yeah, you have to play it off. On purpose. I'm trying some new stuff, guys, don't worry. Yeah. Suggesting I missed that. Bravo, Simple. Simple again. It's the Lion's Den here, though. Oh, they're going to take him down. No double kill this time. I was looking forward to it. USP not going to be quite as good. That's where you want the P250 or the 5.7. Probably anything really but the USP. Ce meciuri face Iavi ăsta, incredibil. Yeah, it's the best gun in the game until the pistol round is over. Yes. Then it kind of drops to call it, Henry? Yeah. I believe. Spa. So do you want to buy here, NaVi? 3,800 on Immer. He's already pulled the trigger. He will be purchasing up. So in we go. Won't have the luxury of the AWP. 11-8, Heroic Zice, o lejer era asta. Ce aia, mă, era talent, meci, ești nebun. Era talent. Oricum e mult mai bine până acum, dar... Hai să vedem runda asta, că e periculoasă, uite. Nu prea au bani acum, nu prea au utilități, totul de la runda aia. Trebuie să știi și NaVi o rundă de asta bună, să-i bage în meci. Most people understand the basic T strategies because they obviously play, you know, FPL or whatever else is going right. So you have like some basic idea, but some of that synergy, I think that's a good word you bring up. On the CT side, it can be very hard to manufacture in a couple of weeks.
or less. Ziua mea să fie pentru toți de la Romani cu bal și picantă fără pătrunjel. Te pup. Te pup. La mulți ani să crești mare, Andrei Gheorghe. Sau, mă rog, să crești mare unde vrei tu dacă ești așa mare. Și un frate așa se urează. Să crești mare unde vrei, poate vrea să... Da, și că în unele țări dacă spui sănătate e prost gust. Nu știu, mă, nu mai înțeleg codele. Da, dar nu mai înțeleg codul bune normalile. Ia vezi aici ghostul ăsta. Hai mă, simple, mă. Da, mă, simple, mă, da, mă. Bravo, Mihai. Bravo, Vid. Bravo, mă, hai mă băieți, asta e runda care e importantă. Dacă aveai aici în 4 Mihai, ți-ai omărat pe toți 3, dar pana mea. Plus și minusuri la asta, măcar a luat unul cu ele, bine. Știi cum e, se cere unul pe rundă. Hai băi, ți-ai cu niște like, să face 4.000 de like, este 7.000 de oameni pe live, let's go. Hai Mihai, revanșa cu Heroic. Încă una și jucați în noiembrie, dacă nu, o să fie... Joaca, bine, mă, ce vrei să mor ăștia la Heroic. Hai că e ultimul baia ăsta, uite ce baia au acum, n-au plantat, au un tech, au un alea. Au și AVP care recupera simple la AVP-ul, haide. Dar e groasă, oricum știa că NaVi fie runda asta e direct full-eco. Full-exec, hai că nu au așa multe utilități. Bravo, Mihai. Haide, nu, de ce putea să facă double? Yeah, looked like one of his signature moves there. Jump up, deny the plant, win the round. Bravo, Mihai. Bravo, Gel. Haide! Back and forth we go, just Alexi B, in-game leader, to try and win out in this 2 versus 1. Time is against him, but he has got the smoke and the flash in his first kill. Ia 1-1, Cadian. Probabil, hai că se anunță. Bomb is not planted for Cadian at all. So a little bit of a smoke to get rid of him. And if he can get there, it's going to put a lot of pressure on. But like we said earlier, they don't have a kit from the very outset. Alexi now, this is a dangerous game. And he's run out of time. He realizes the problem. Wants to pick up the AWP. Cadian is actually zâmbește fruntea, there is a kit up there. All right. They N-avea had one somewhere. Nu suport, nu mai calez, nu mai la limită, nu mai detalii de-astea 1 la 1, nu mai... Da, nu mai avea timp acum, degeaba se băgara și bombă, că nu mai avea timp. Auzi, aici cineva făcea că până la 18 ani e să crești mare, după 18 ani e să-ți crească mare, auzi. Hai, gata, reține. Vezi că nu era. That round has ramifications tied to it. They save the AWP, but it's Deagles otherwise. So Simple will have to dig deeper than ever. And they've gone for a lovely little boost. You don't see this bun too boss often. ăsta, dacă e prim pe contact aici, moră de tot. Hero, AVP, dacă iau NaVi runda asta e talent de pe lume, full reset, se face 12-12. Hai runda asta, vă rog eu, faceți o minune și luați runda asta. Dar uite că nu vine ăștia la B, n-ar fi super importantă runda asta, super importantă, dar nu vine ăștia în boost. I link them to all the pro players every night. I'm like, guys, please stop ignoring me. Stop ignoring me, please. Use this. All right, Shiz, what have you got for us? It's an opening frag towards JL. Bear in mind, it's Simple. It's the B bomb side, boosted with the AWP, but this is NaVi now with 0 information. Their boost has done nothing for them, and Heroic aren't even committing just yet. Bomb still back in T-spawn. Ia vezi, că vine Dobby ăsta la B după ce au plecat de la boost. Multiple players towards the Palace position right now. Ai, bomba vine, mă, fac stack în B. In towards A and actually go for a B stack here. So they've got the AWP. Just going to try and hold on to it if possible. Unfortunately, Yabi might go down here, but he'll get a ton of info. That's there's 2 players at least. At least the Simple AWP will be on this side of the map, so they should be committing momentarily. Yeah, and you pointed it out. You said they do like the 4-1 split Heroic, and I mean this is part of what it can give you, right? If the stack is at A, you probably have 4 people. If it's at B, maybe Yabi will find out. And he didn't even really risk that much. Here's the question. Yabi is very often the guy who is playing a little bit alone from the rest of the team like this. I guess one of the downsides of making it too obvious is if you find Yabi out here, you might know that the rest of the world is like Yabi's one of those players, like he's currently one of the best riflers in the game, Anders. Yeah, he's difficult to take him down. Like even if you know. Dar mă rog, damage acum e mai important pentru NaVi să le scoată armele astea. Oh, we can guarantee because if he finds a kill, dacă mai omora unul acum era talent, unul măcar, dar n-au mai murit.
I think a couple of months ago, Cine dă colurile astea toate le-a greșit? Păi zici că poți să-ți dai seama, ești nebun. Dacă te pun pe tine silvele, sigur le dai mai bine. E greu, mâncați ce vrei, ești nebun. Știu echipele, fiecare se cunosc între ele, știu cam ce coluri se fac, cam ca alea. Uneori, na, îți dai seama că Alexiv se gândește, bă, ăștia de obicei vin late round B, hai să mergem toți V și ăla se gândește ca Dian, bă, stai că 100% o să facă stack V, că merge de multe ori V, hai să mergem de runda asta. N-ai, e la noroc, uneori e noroc și o șansele, ce vrei. What's going on? Obviously, that already happens to some extent. Like people do sometimes intentionally switch up their positions to try and mess with the calls of the enemy team. But yeah, it could happen even more, I guess. Well, Blade has been brought in. Da, mă rog, te menționa faptul că ei nu văd adversarii pe perete, adică n-am cum să-și dea seama de staturile astea. It's been a much better day in the office for NaVi on Mirage. Bear in mind, they were 5-0 up on their T-side campaign. The fact they got 7 rounds on their T-side was actually pretty good. You're up against Heroic, and you remain competitive here. They're still not expected to win this one, considering how the second half has gone for them, winning the pistol and then struggling to really get anything going. This could be the end of NaVi in the run, but the B-Rush here to open things up in round number 23. Au făcut raj V, n-a fost. Bravo, Mihai. Lol, uite-l pe Mihai de unde l-am omorul ăla din gât. Da. Hai că vine, a sărit ăla. Once you've really hit the bomb site, you need to put some pressure on because backup is going to be coming in pretty quickly now. More people are showing up at the site. JL and Imma are both still here. Bravo, Mihai! Merge 3-2 for Imma to make sure Stown is out of the round. 2 versus 3 right now. The bomb's actually running away. Cadian is making an escape and just leaving Tessus here. If he can live, if he can get a kill and stay alive for another 10 seconds, maybe. Bravo, Bit. Hai că a rămas Cadianul la 3, dar mi-e frică de asta aici, nu că am mai făcut runde de astea. He's even returning to the scene of the crime here. L-a uitat pe GL ăsta, bravo, hai, bună runda asta. Și fac și ăștia halvai, cred. Hai asta, că îi bagă în meci aici, hai, legați o runde acum și pleacă în meciul, bucați. Molotov holding them at bay there. So let's have a look at the replay. Is Imma arriving at the scene of the crime before they can even get close. This is a beautiful shot. Bun flash-ul Alexiv acolo. Când s-a retras în spate la site, Alexiv a aruncat un flash în sus și a luat la flash de la mașină de la omorul Mihai, ai văzut? Era până la bun flash-ul Alexiv. Deci defensiv dat în sus, așa. Nice. Acadian offshore, but this is a huge round as we get fast mid presence. Acadian crosses over, looking for the first pick towards shore. Look at the money for the Danish side. They're actually quite low on cash at the moment. NaVi have a window of opportunity to get back into it. Oh, that's real close. Yabi and JL nearly having a bit of a fight. I don't think any of them know. Smoke goes up. Buy some time for Imma to play around. If he dies, all the pressure is on Bit, who's at the CT spawn position, and they actually just flashed their way through. Bravo, Mihai. Cap și-l ăsta. Eventually the Galil will come out on top, and it's a 4 versus 4. And now, like I said, Bit is nu prea mai am utilități deloc acum, trebuie să facă ceva aici, nu mai am utilități. Bravo, Bit. Nu, Bit, de ce fight-ul ăsta? Nu, Simple, de ce fight-ul ăsta? De ce vă bateți cu ăștia la Xantares aici? Bravo, Simple. Swinging towards spawn is punished, and now they're scrambling. They're looking very uncomfortable here. No utility to work with. Time not on their side. They are surrounded, going for the plant. Surely it doesn't go down. They've done it. Needs to be aware of the flank coming in from A ramp, though. I don't think. Bravo, Alexiv, l-ai omorât pe ăsta. Bravo, și hai că pe ăsta știu acum. O să verifice repede că e în cod. Bună rundă, bravo. Dar e bomba pusă de el, om, fii atent. Și n-au smoke. Ba da, are smoke, Alexiv. 1 versus 3. They do have a smoke, so they should be able to do something here, but they're a little bit delayed now. Finally, the smoke is going up, and they are guessing just right. Missed shot this. He has to try and spray it through. Good headshot, and he thought that maybe was defusing, or at least wasn't aware that it was a second one. Nicely done from NaVi. That's why you want the smoke in the kit. Coachul vorbește în timpul rundei, nu doar la pauzele tactice. E pauză tactică, care ține 30 de secunde. La pauzele tehnice n-au voie să vorbească între ei sau... Uite, vedeți, pe replay-uri apare ținta lor dacă vă uitați, uite, vedeți? Da, mă, joacă bine, aveți. Bine, și făcă Lina cu niște fraguri, dar oricum joacă bine și aveți. In favor of the Danes, but NaVi hot on their heels. We are going to see Shush with an AK-47. Safe from the previous round, but for now... Hai băieți, hai cu un like mic și nu uitați să verificați giveaway-ul de pe Instagram, dacă cu PC-urile. Și luna asta am murit premiile la clan, nu uitați, $3.000 plus o tombolă de un laptop, dacă jucați un singur meci în clan. Cred că îl vedeți, că îl câștigați, da?
un laptop de $1500, Yeah, like 3 of them Lenovo Legion, The Gaming, procesor i5 generația 12. Dacă vă jucați un meci pe clan, aveți clanul în descriere sau să ne scăm reclamă pe chat. Am văzut că am intrat pe Discord, m-am speriat. De ce? O grămadă oameni, niște bun lobby-uri multe. E Cătălin Cărău. Aia, în clan s-au jucat mult rău de tot. Dacă îi punem pe ai mesajul între 3 și a morții în pulă, s-a terminat tot. Ei, și ai mei și-au, dar mai banăm, mai alea. Hai, uite că au forțat runda asta, uite ce baie au. Haide, mă. We tested next. JL surrounded once more. Good positioning though. Munge e. It is, but they wide swing it so much that he doesn't have the free instant headshot that he was probably hoping for. Alexi, this is risky. Bravo, He's Alex. very out in the open and potentially vulnerable to a flash or Bravo, Alexi. forward into the kill, and Ce that's ancoră bună, absolutely everything Alexi. they needed. Wow. Some of the rifles even lost out there, the bomb not really being planted. Stoun's in the middle, but it doesn't matter. They need to get rid of the B defense, otherwise they cannot plant the bomb. So even if Stoun is doing a little bit of work in the middle, bravo, bă, Alexi, bă, ești Dumnezeu, Alex. expert defense coming out from him. Și 3 trage kills in the cocoșatul ăsta round. lui Mihai. Yabi with a deagle to fend for himself. His teammate's just way too far away right now. And it is a 2-on-2, but nu se poate. Nu se poate, uite ce tare, ia. Nu se poate, nu se poate, ce soartă au, incredibil așa ceva. Mă, dacă crede de cocoșatul ăsta? Nu e posibil așa ceva, ce soartă are. Hai, mă, mai lasă-mă, zi 6 numere, Iavi, să băgăm la loto cu toții, E numai dacă de el, e numai de el, e frumos rău de tot, e numai de prea frumos, e frumos rău de tot. O să fie bărbatul ăla în revistă, în revista Acțiuni. Uite ce i-a tras și lui Simplu și lui Alexi și lui Mihai când a venit acolo să facă strafe. Doamne, uite mă, n-am meci runda care se făcea 13-13 după runda asta, ești nebun? S-a terminat meciul aici, gata. I-au bătut cu runda asta. Uite ce se întâmplă, ce soartă incredibil. Oricum și el ce fight a fost singur acolo, se bate singur în short. I know. Massive kills. Stayed alive for what? Another 20 seconds on top of that. Even got a third one after the fact. He even got one more on the guy trying to. A plecat meciul oricum, vă zic de acum. That's one of those moments, man. It's gonna sound like it's pure hypocrisy, but this is one of the few moments where you actually wish NaVi were more aggressive against Yabi because leaving him alone and playing SMG-ul în scout top stale. E greu, rău de tot. Bine, dacă câștigă pe asta revin, dar aoleu, ce era perfect runda trecută, era absolut perfect. Focus Alexi la tot ce trebuia să facă. Nu făcut mai mare unul cât Eagle-ul. At 1v3, it seems like every time they're in the driving scene, they've got a chance to get back into the series. Strong point. One of these rounds comes through and intră sabotages everything. So just bear that in mind. Katie had one of the best clutches of the tournament on Inferno, and now Yabi. Bună poziția lui Alexi oricum aici. Bun, o să-i surprindă un pic, cred. Poate vine simplu și omoară pe ăla în short, ia. Haide! We are going to see Simple. Man of the moment. Clutch from the B bombs. Lots of damage inflicted, Anders, but not quite enough. Interestingly enough, though, the bomb is down towards short. Tess is not feeling comfortable. He's only got 16 points of health. He can't necessarily grab it. Bă, să-l omoare pe ăsta mid. Nu cred, a fugit ăla. Yep, he's seen it. A văzut bomba. Yes, he has. You could see him calling it out now. How have they got the bomb? De ce nu dau smoke în short să iau o armă din short de acolo, că a murit în short? It's not a clean kill from Tessus, but well, there we go. He'll probably make up for it now. It gets interesting, but JL would have to do something remarkable at this stage. And the first shot's not connecting. Mac 10 encroaching in his position, and well, any potential is shut down. As we'll need 4 rounds in a row now. So, $2,000 per player. 4 rounds in a row required. No round going to be more difficult than this one. Yeah, it was going to be tough either way in that 2v3 at the end, but a little bit of a shame that we couldn't see more out of it. Cadian, very, very cool with the AWP in that particular round. A couple of times there we messed it up, but Ferească Dumnezeu, ești de bun, ce meci face. Actually overtaken Simple, still at 23. And you're not wrong. They need 4 in a row. They need to make this a flawless end to get it into overtime. Wow, uite și tu, i-a anunțat ăsta că se bată în mid acum. Obviously the money is the big obstacle that they're facing here. There's a flash on around the corner. Yeah, we're going to go for it. A second flashbang, you're right. Unbelievable. Okay, I was about to say that this round's done. It's GG, but that is quite the miss from Stoun. Maybe they can do something with it, but Fish making up for it now. CT spawn, a point of contention, I suppose. A Desert Eagle not quite connecting. And I think we're done here, Anders. 4 on 2.
Nu i-ai mai dat mesaj înainte lui Ion. Ba, i-am dat. Hai să nu mai dai. Nu, păi când i-am dat a pierdut. Again, they don't have any other utility that they would need, and it's a 16-11. It's improvement from NaVi, much improved, I would say. Even just beyond the scoreline, they definitely look like a more competent team. But heroic, there's a reason why most rate them the #1 in the world right now. Ce vreți, mă, îi băteau dacă nu predau două antiecuri, jur. Da, lasă-mă că e bine. Asta se repară, asta se repară. Important e că e clar că au firepower și toate astea. Bag și o reclamă chat. Pe secunde e reclama pe care să o băgăm obligatoriu, da? Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. Ce runde proaste, bă. Uite ăștia. Anti-eco ăsta. Da. Și runda asta aici, te la meci. 2 runde și a plecat. Mai vine și mâncare. Păcat, da, mult mai bine decât data trecută, clar, ce ai? Păi data trecută cât a fost scorul? Cât a fost scorul data trecută, ia? Să vedem, mă, că nu sunt închegați, mă, Jackson, puțin așa. Normal, mă, ce ai, e greu. 16-9 a fost data trecută scorul. La runda aia de la B s-a terminat tot. Da, uite, 16-8 în condițiile în care nu am pușcat nimeni nimic atunci, ești nebun. Aici a fost mult mai a fost al meci oricum, adică aici, ce mă, dacă nu pierdeau anti-eco ăla acolo, aoleu, ferească Dumnezeu, ești nebun. Dacă nu pierdeau anti-eco, era talent. Ah. Na, nu mă aud de 2 ori, mă aud odată. Lasă, vedem acum pe Inferno, să fie greu. Da, trecută pe Inferno i-au bătut la 10 runde. Hai să vedem dacă o să fie mai bine acum. Hai să vedem dacă o să fie mai bine acum pe Inferno. Ah, deci ca fără și Vita a avut meci prost. Hai ce tras, ia biela cu tigălul la runda aia, e incredibil așa ceva, bă. În heroi ca o pauză n-am pot să vorbească între ei, dacă e pauză tactică, da, la pauză tactică poate să vorbească toți jucătorii între ei și toți. Bă, ce vreți, mă, frate, asta e cantorul. Unii mai au și soartă, alții nu. Ce să facem, asta este. Vrei să ne uităm după la Liquid cu face chat? După meci? Nu se pare că lasă prea liber pe GL? Te referi că lasă singur? Păi asta e rolul lui de ancoră, bro. Dacă te baterii mai mult la căști, că prea să aud asta. 10%. Hai că le bala încărcat meciul ăsta acum. E, asta e poziția lui de ancoră. Asta e poziția lui de ancoră, ce vreți, asta este. E, o să fie mai bine și aici, mă. Bă, oricum deja mi se pare că au reparat niște chestii, adică au arătat total diferit aici. Chiar au avut ghinion, au pierdut anti-eco la prost rău de tot și încă runda aia la eco. 2 runde la eco au pierdut și atât, că în rest au șicat bine rău de tot. Chiar mi se pare că au șicat bine rău de tot. Sincer. Yeah, obviously a great comeback by Heroic. They managed to stabilize a game where they were struggling in the beginning. They were pressured by NaVi. I think, was it Anders or Henry saying coming out of this game that NaVi looked much better, and I tend to agree with that. This was a competitive game. This was an improvement coming out of NaVi, so good to see that Heroic were pressured, but also I think we got to see what we expected, that even though Heroic were under pressure, even though that they were put to the test, they're still significantly better than NaVi. This round is like the fact that Heroic was down 0-5. And then from this point on, NaVi only puts 2 rounds back to back. Am că să poate, mă. Da, mă, asta e cantor la tier 1, ce vreți, meciul mai așa și meciul mai așa. Dacă va juca NaVi cu C2 și dacă bate NaVi tot se califică la următorul concurs, da. Bă, deci ideea e felul următor, uite, se vede aici pe... la price distribution, da? Deci locurile 1-3 câștigă $27.000 și slot la fall final, locurile 4-6 câștigă $17.500 și slot la fall final.
cum ajungi pe locurile 4-6? Dacă nu bat acum următoarele două hărți, dacă nu bat acum, o să ajungă la knockout stage, unde o să fie aici ei. Sunday la 19:30 o să joace cu locul 2 din grupa B, da? Și o să joace ceva probabil cu Ego care joace cu G2 sâmbătă. OG joacă cu Big și la fel, cel probabil o să mai fie un meci, o să joace, dacă e bat pe Big, o să joace cu Vitality. Deci, teoretic, duminica ar putea să fie zi full de român, depinde foarte mult de ce fac OG și bineînțeles de ce fac NaVi. Dar na, asta este, n-avem ce să facem. Iar aici la fel, Liquid cu Face, cine bate de aici, dacă bat Face, îi trimit pe Liquid aici la meciul ăsta și să fie Astralis Complexity și Astralis care să bată cu Liquid pentru slot. Cel mai probabil. Kenia s-a retras. Nu mi s-au făcut, au făcut greșeli pe care le vezi din Nova. Chiar nu mi se pare că au fost probleme neapărat de greșeli, pur și simplu au jucat ea foarte bine la niște runde de eco, foarte bine. Bă, dar nu mai citiți hate-ul de pe HLTV, că oamenii sunt, deci chiar sunt retardați băieții de pe HLTV, nu fac catering, că sunt în general de ăștia de, se uită la meciul, dar ei sunt pariori, sunt ăștia de pun la pariuri sau ceva, chiar nu trebuie să o luați în serios să citiți ce scrie aici, adică nu așa, nu asta e gândirea potrivită, dacă băteau NaVi, îi înjurau, îi făceau de balamuc pe Heroic, îi bate o echipă care s-a creat acum 3 săptămâni și dacă pierd, zic, trash team, nu știu ce. Mare țea că ne-a dat am cu tricourile de la Furman atunci cu Lanum, dă-i mesaj, mă, că o să se puțină de promisiune. Dar na, asta este, n-avem ce să facem. Hai să ne punem pe scena asta mai mare. Până începe meciul. Ieri am pus 200 de lei că o să fie peste 2,5 la G2, pierd, astăzi spun iar 200 de lei că o să fie peste 2,5 la NaVi, iar pierd, așa ceva e real. Păi da, mă, frate, dar tu pariezi pe niște meciuri, adică aici Panama Heroic au avut 2-0, era clar că, adică erau favoriți să-i bată 2-0 și astăzi, era riscant să pui 2-0, iar la G2 ieri cu FaZe, Panama sunt meciuri care poate să termine oricând, adică ambele echipe știu ambele hărți și G2 real vorbim nu prea au avut șanse ieri, nu prea au avut chef, dar, na, nu știu, adică la tier 1 nu mi se pare de pariat, mai ales acum, nu știu, nu mi se pare că sunt echipe clar favorite și așa, adică uite, Vitality erau super favoriți cu NiP, au bătut NiP 2-0, nu mi se pare că e de pariat. Cred că mai degrabă pariez la tier 2, acolo șanse mai mari că sunt, dacă nimerești echipe de astea care au momentum, știi, deja că vine o perioadă și așa să pariez pe ele, dar e greu. În cât timp e următorul meci? În 3-4 minute așa. I-a plecat meciul la băiată? Aparent. Heroic avea doar 2 schimbări. Mi-a jucat bine rău de tot. Ce Heroic a avut 2 schimbări? Nu, Heroic n-a mai schimbat un jucător de 7 luni de zile și înainte de asta n-a mai schimbat un an de zile. Heroic chiar sunt super închegați. Chiar aici mai slab la NaVi din istorie, 9 zi cu răutate, dar Alexiv și cu GL n-au nicio realizare. Bă, frate, dacă stai să te gândești, nici la n-a făcut perfect și cu Nipel, cu Nupăl și cu Electronic. Clar că era ceva de nu funcționa, că nici n-au câștigat prea multe împreună, adică nu știu dacă au câștigat ceva cu Nupăl ăla. Și din moment ce băieții Perfecto și Electronic au vrut să plece, soluția lor era să meargă internațional. Și dacă nu o să fie asta iterația de echipă care o să... să zicem, nu o să câștige concursul atât de curând, dar voi aveți niște așteptări, repet, total realiste și este aceleași discuții după fiecare meci pe care le pierd, frate, poate să mai pierdă și 2 luni de acum încolo, dar atâta timp cât pierd versus Heroic, FaZe, G2 astea care sunt echipele fără schimbări, n-ai cum să judeci echipa asta, dacă îi băteau Astralis, Vig, da, ok, atunci clar erau probleme, dar erau să-i bată pe Heroic, adică dacă nu pierdeau o rundă acolo anti-eco ăla, se făcea 13 și ăsta închideau NaVi harta aia, ceea ce era bine. Ia să vedem ce e ce mahon ăsta, chinezul ăsta. Heroic had an 11-4 T side, and part of the reason why is because they're actually so difficult to read. So I have this round here that I want to showcase that really kind of shows that. So right here where it starts off with some mid control by Heroic, this actually sets up Cadian to throw this particular smoke. Now this smoke is the B split smoke. Now this is a pretty good smoke to actually pressure this long position. The reason why is for the A player, it's difficult for him to peek here towards that moto side to see anybody coming up. But ultimately what it does is actually it creates an avenue to actually pressure towards CT spawn and potentially go towards B. So it's a crucial smoke here. But NaVi, they're set up here for it. Simple's here towards that arch side, Ime's here towards library. But the key detail is that Heroic, they don't actually use the smoke. Instead, they just simply hold. They simply just hold around the map. They don't use that smoke.
Mouse au echipă, dar nu mai au jucătorii pe care știi tu, Fnatic la fel. Cloud9 au echipă de ruși, Nip au echipă, nu cred că știi niciun jucător dacă n-ai mai urmărit, Liquid la fel. Bă, frate, eu vă înțeleg, repet că sunteți fără sau ceva, dar trebuie să fiți realiști. Heroic sunt la începutul anului top 2 în lume, lejer, oricând acum cred că sunt top 1 în momentul de față. Și să joci de la egal la egal cu echipa care e cea mai bună în momentul de față din punctul meu de vedere, evident că Vitality nu sunt acolo, nu mi se pare deloc un lucru rău, după 4 meciuri oficiale jucate împreună. Deci zic că e ok. NaVi rotating away, what that means is that they're giving up that arch side. They haven't done anything to actually pressure or regain that side. So what does that mean for Heroic in their mind? It means that they're playing bloc, probabil m-a înjurat, bro, de-aia, doar la persoane care mă înjură de mor și de alea de dau bloc în rest. Ca băieții de mă înjurau când târzi fără aici, nebun și pe unde m-a ținut dentistul jumătate de oră în sala de așteptare. Da, asta este. Ziceau băieții singurii care fac față lui Vitality sunt Heroic? Probabil da, sunt cele mai bune echipe în momentul de față, după care vin FaZe G2 și după care sunt așa multe echipe care nu sunt la fel. Dar să vedem cum o să arate Furia, să vedem cum o să arate Cloud9, că și Furia s-ar putea să arate bine cu Folong și cu Yurix și cu Sherat acolo, deci rămâne de văzut. Ce de nu joacă, n-au jucat Hero, dar eu trebuie să în continuare, e foarte bună. Vedem acum mă ce se întâmplă. Din nou, repet, concursul ăsta plus concursul următor nu trebuie judecați, adică trebuie doar să vedem improvementul și mi se pare că a fost un improvement foarte mare de la o hartă la alta. Gen, adică pe mirajul trecut păreau pierdut rău de tot, au luat niște runde așa la noroc. Aici mi se pare că au câștigat Heroic doar pe niște post-plant, pe niște de-astea, niște late round-uri de-astea insane, adică și pe niște shot-uri norocoase de la ea, că și la runda aia la Antieco tot ea abia a tras mare bucatul ăla cu Deagle-ul la bancă, lui JL. Că dacă l-a omorat JL acolo, iar pleca Antieco, se făcea 10 pentru NaVi, cine știe cum arăta meciul ăsta. Au câștigat 2 runde, în cele mai importante runde Heroic, de-aia au câștigat. Da, asta este, na, ce vrei. La nivelul ăsta pierzi 2 runde, da. Ideea e că pe total baza mi se pare solidă, adică mi se pare că știu ce trebuie să facă. Eu zic că arată promițător echipa, chiar sunt încântat, cel puțin de harta. Să vedem acum cum o să arate și Inferno, că pe Mirage chiar mi se pare că au făcut progrese. Chiar dacă scorul nu arată atât de multe progrese, că a pierdut la 11, dar la cum a arătat economia, eu zic că e ok. Deci el a furat pe Folon, care are 40 de ani și mâine afară CT2. Bă, are 29 sau 30, e sniper și încă joacă super decent. E un igl foarte experimentat și nu au igl brazilian. Nu au ABV brazilian, l-au luat pe safe, ăla era mort. Folon e mai bun și dacă joacă cu română decât ăla. Sincer, mie cu Game Legion poate să bată Heroic în best of 3. I-au bătut odată, mă, chill. Calmați-vă, că mă bătați și voi cu apă rece. Aveți impresia că dacă rămânea Mihai la Game Legion, eu zic că dacă mă jucau 10 best of 3 ori cu Heroic, îi băteau Heroic 2-0 de 7-8 ori. Băga reclama, am băgat-o. Am băgat reclama. Uite, pot să mă mai las QR-ul ăla, dacă vreți, da. Chill. Stai că nu am aici, trebuie să ne băgăm aici. Nu? Uite, vă mai bag asta dacă vreți. 20 Jaxi, 19 din 20 se pierdea. Da, aia zic, adică faptul că i-a avut pe Heroic chiar a fost... Dacă te uiți la meci, gen ce runde s-au câștigat sau așa, în afară de mirajul la care a fost convingător, a fost o semi-minune că s-a bătut pe Inferno atunci, când a luat Isaac runda aia. Da, adică... Dar repet, voi nu vă uitați la astea, voi vă uitați doar că i-au bătut rău pe Miraj. Într-adevăr, i-au bătut rău pe Miraj, dar acolo Gamer Legion veneau din postura în care ei nu aveau niciun fel de presiune, deja aveau cel mai bun rezultat, aveau full confidence, iar pentru Heroic era cea mai mare presiune să câștige majorul. La lucrurile astea nu vă gândiți. Da, noi suntem un pic români așa, nu ne bucurăm de faptul că joacă Mihai la NaVi, deja ne gândim când bate dacă o să fie top 20 mondial și când pierde cât o să mai joace la NaVi. Hai să fim un pic mai obiectiv, nu? Am văzut oameni la 40 de ani care rup CS-ul, vârsta nu cred că contează. Unde rup, frate? Pe servere publice, pe matchmaking, unde? Că la competiții nu există băieți peste 32 de ani care să joace măcar la echipe de top 20-30. Sunt 2 jucători care au peste, sau 3 jucători care au peste 30 de ani la
echipele astea de top 20 mondial. Aia de 40 de ani pe care zici tu, cred că se joacă cu alte data, alte de ăștia, pe server de astea, pe CSGO Târgoviște, pe așa, pe acolo, crezi și eu că rup, ești nebun. Încă există 10 jucători care se joacă cu numele Sedan minim în România. Ha? Se duc din reacții din astea de... Da, mă, nu mai poți, da, nu e... Când ești copil acolo, ești târbat, bagi două energizante, știi cum ești, să mă răceane, știi, tirez. Ei, iau pe ăștia că este exact aceiași jucători care ziceau că nu, Sedan a fost așa bun la 1.6, dar încă există 70 de jucători cu numele Sedan care ziceau că a fost public. Totuși nu meriți locul 1 dacă lași presiunea să te afecteze, așa e Noel, dacă tu zici asta, du-te și zile tu la băieții la Heroi, că nu merită locul 1 mondial. Dar au câștigat după Major următorul concurs direct. Nu e chiar așa pe meritat și pe nemeritat, că e sistemul ăsta exact ca în tenis, frate. Că și în tenis, că la care e locul 1 mondial nu câștigă toate turneele, câștigă majoritatea turneelor sau se clasează cel mai bine și câștigă cel mai multe turnee, înțelegi? Nu merge să... Cum zice, nu merge să câștigi tot. Nu cercui, le explic, mă, frate, ce aveți impresia că mă cercui, le explic să înțeleagă și ei, na. Că locul 1 mondial nu înseamnă echipa care câștigă un stop, că n-ai cum. KD making a suspicious amount of noise outside of the B bomb site, but the rest of them being silent, real quiet over in the A apartment. So, eu am impresia că dacă e heroic locul 1 ar trebui să bată tot timpul și că dacă a bătut Game Legion acum, de ce nu-i bat NaVi? Game Legion avea full chemistry acolo. Și au avut și un pic noroc. După cum zice și analistul lor, Mustor, pe chat aici, că dacă m-au jucat de 20 de ori, de 19 ori băteau heroic. Dar știi cum e? E bine că i-au bătut și că s-a întâmplat și s-a făcut istorie. Bună este zi asta, încă am gura pungă după. Opa, uite tu ca din asta ce face. Mamă, dar vezi că intra și... Mamă, bit aici. His comrades now. Bit to open things up. A cracking shot with that USP. He might be set up for the second here. At least gets the information as to where they're heading. That was clean from Bit. That's what you like to see. And it might have actually given them a way to hold on to the round here. Now he's sneaking into second. Bravo, Bit. Mamă, uite ce face Bit aici, incredibil. Bit is doing so much work to keep this alive. A little bit of a gap smoke there for NaVi to potentially try and retake through, but the bomb is not even really planted yet. I think Heroic are in a little bit of trouble in this round. Yeah, they're biding their time for sure. A dink has been delivered towards Alexi B, and the retake begins now. Bun, bun rău aici, bravo Gel, bun rău. Bine rău de tot. Mamă, bun rău de tot. Bravo băieți! Aoleu, vezi că era derby rău de tot. Dar uite și acum, uite cât de bine au jucat runda asta până la 4-1, putea să le ia runda TSS aici cu două glanțe. Excelent, ești, mă, bravo băieți, excelent, excelent, excelent. It will be another pistol in the bag for NaVi. Bomb planted though, Anders, means the Galils can be brought out early. Bună rău jucat runda asta la Bit really showed his worth. This great little push down towards middle when he felt like he was surrounded. Beautiful retake attempt as well. Alexi being that low point of health. Pare dacă nu e soare, aveți dreptate. The opening kill. So we don't see the buy just yet. 5 seconds remaining. A dus dracu Siri. Hey Siri. They'll be buying up into the next. Te-a părăsit. So, hey Siri. Couple of flashes. Ce crezi la mine Bixby și dacă vreau eu nu. Și dacă vreau să o strig. Nu scap de. La revedere. Asta mă că pleacă roaler imediat. Pe weekend mă să răcește 32 de grade. Doamne ajută. Duminică 32 de grade, bine așa. Doamne ajută. Ora vrei. They're taking a full eco. He's one step ahead. They're coming towards him. Let's farm some cash in for what have you got for us? 32 de grade duminică. Okay. All that build up. All that excitement. Mamă, bravo Mihai aici. Am murit doar 2, dar i-ai ținut bine rău de tot până a venit Alexi, că dacă nu vrea de și acum, mă. Am fost să răcește vineri, sâmbătă, zic după aia. Duminică 40, 41. Nu se poate, mă. Marți 40, 41, miercuri, joi 4, bă. Ferească Dumnezeu. Da, vezi că la diseară de la 23-22 de grade e bine rău de tot. Da, pare că e mai bine. Oaleu, fie mea apare marți și miercuri săptămâna viitoare 40 cu 40 mi apare. Da, duminică apare că se răcește 32 de grade. E bine, 32 de grade sunt ok. Da. Sure, you can definitely win it with the Galils across the board, but why not have everything you need, all the bells and whistles? As we have the AK-47. A tras simple toți banii, au dat flash bun mă acolo, n-am apucat să-i treacă flash-uri, n-am văzut. N-am văzut când a început să tragă, na. Under their belts, receiving some utility now in this. Pe față de 4 bravo, de grade Mihai. mâncare se răcește.
L-a omorât pe cocoșat, bă! Bravo, Mihaiță! Adică pe Yabi frumosul. Yabi the pretty. Avea pe runda 3, păi nu e rău neapărat. Uite ce face stavul ăsta. Haide, mă. Uite ce am pierdut și un molotov. Aolo. E gata, a plecat în runda asta. De la shot-ul ăsta a plecat runda. E greu rău de tot că îl izolează cu utilități, fac execuție. Să aibă noroc cu timing aici, să moare prin smoke ceva. And they're smoking him off and trying to see if they can do something here. There's the friendly flashbang coming in jail, swinging wide behind it, but he's still going to be going down. Maybe didn't swing wide enough. I don't think he saw down until the very end. And now it's a 4-on-3 and Heroic right back in the round. Oh, they certainly are. They've sunk their teeth into it. Ce shot, mă trage stavul ăla la mișto, l omoară pe el și pleacă și Alexiv și pleacă runda. Haide, mă. Cum îi trage și acolo la mișto? But a pretty beautiful round there from Heroic. Suffering an early casualty, a 5-on-4, and I guess putea să omoare unul GL aici, a tras prost, nu știu, putea să omoare unul. He's been given the responsibility of the extra utility. He is patrolling the car position, goes to the jump peaks, maybe outstays his welcome. It's an absolutely cracking shot from Stown. Don't get me wrong, but it's so ridiculous. He offered it up. That's the issue. That round was looking so promising for NaVi. As soon as Alexi B goes down, we've just got JL patrolling the B bomb site with a M4A4 as well, smoked off. Unless he gets a kill through the smoke, that was always going to fall apart. And Heroic will post that first round after losing yet another pistol. It all started here though. This was the opening frag. Sunt mai optimist dacă pierde runda, dai vibe nașpa. Ce vibe nașpa, bro? Îți dau, ești nebun. What the fuck? How strong the aim is in Denmark. Se pare că am zis că s-a terminat meciul. If you're Alexi going down up there, you've just got to be so deflated. I'm sure in his mind he's thinking that he's playing it quite safely. He was. It's are GL 50-70.000 pan. De unde ați ajuns salariile astea? GL are maxim 20.000 pan. Maxim. Full send through the smokes of banana. Wants to slice of the second as well. He'll convert. No Immer's in position now. We're going to be dropping the smoke first, but this is a brutal round. Spamming off the entirety of the magazine. Will have to reload, reposition, and it's not getting any easier. A nice maneuver though. If he did, that would be worth it. I would say maybe not now. Bă, 2 la 1, atenție, 2 la 1, 2 la 1, 2 la 1, 2 la 1. Dacă se omoară repede, dacă omoară repede pe ăsta. But I don't think they realize. I don't think they have any idea that Tess is walking up behind. So, Shush. Yeah, the clock's run out on this one. There's the shot. It's not the best that we've ever seen, but it'll get the job done. And at the end, isn't that really all that matters? Simple. Try and go for the full defuse inside. It is denied instantly. Iar bun detaliu, voi uite ce lărcă aici, ce rundă, mă. Oricum era greu să câștige runda și dacă... 20.000 pan, nu mă, 20.000 pe lunare. Bun, și Simple nu prea avea ce să facă în situația, mă, acolo. Nu prea avea ce altceva să facă. Nu mai era așa de mult timp. Dădea un fake. Îl verificau aia. Nu e vorba că nu se înțeleg între ei, mă, e vorba că le-au făcut take bun la B, l-au prins pe J la Nopside și de acolo au atacat în continuu și au avut avantaj și mereu au făcut 3-3-3. Și na, e greu, îți dai seama să... Bun. Ok. All the way up there. Then, oh no, NaVi said, hold on. Oh, look at this. This is a clean up. They only lose Yabi. I genuinely did forget. It was NaVi that got 4 rounds on their CT side. Okay, 4 rounds. So I got the scoreline correct, just the wrong team. So yeah, as their CT side had collapsed, Heroic managed to run over them here on Inferno. Damn. So that's maybe a little bit early to say, but we're trending in the direction euro pentru o persoană care joacă doar în joc. Păi Simple are 50.000 pe lună salariu, 50.000 de euro pe lună. Salariile la NaVi sunt între, zic eu, 15.000 de euro și probabil 50.000 cât are Simple. Voi nu înțelegeți că Simple are are milioane de urmăritori pe Twitter, pe Instagram, pe stream, pe astea, e unul dintre cele mai, dacă nu cea mai cunoscută persoană în momentul de față din joc. E normal să aibă salariul ăsta, oriunde se duce, pleacă fanbase-ul după el.
Yeah, I like this. Simple will be battling first in terms of helmets. Produc bani, ia bani, nu? Simple. E simplu. Normal, la. În fotbalul au milioane aici de muncă pe lună. Pretty easy to push back. Și ne mirăm la 50.000 în condițiile în care se uită toată lumea. Grenade thrown up there. How aggressive will he be? Simple's now a little bit out of position, and there's the shot. No helmet on Bit. I'm glad you mentioned it, Henry. It makes a huge difference in those kind of fights. Simple will get one in return, but they put some real pressure on this A defense. Bravo, Simple. E un pic așa și judecă-i. Valiant hold towards shore. Shoots back with conviction. Iar să bagă ăsta, bă. Se bagă Simple aici, oricum bine rău. Oh, timing, bravo, Mihai. Bravo, Simple, ia-i un pic și adună-i cu metri. Da, astea salariul pe care l-au pe lună. Mă rog, mai câștigă parte și din price pool, dar... Eu cred că nici n-am să demonstreze nimic Simple, mă, sincer. Sincer. Mă, ce fac, ok, mi se pare că își dorește să câștige în continuare. Are oricum câteva milioane pe dreapta acum, nu mai interesează banii sau ceva. Mi se pare că se frustrează constant, adică se vede clar că își dorește să câștige. Pretty decent round, but a lot of work still to be done. They need to find consecutive rounds here. String a few together. Mamă, uite nade-ul ăsta bun. Oh, bun nade-ul la Pucadia înainte. Slow them down on that banana attempt. More grenades being exchanged back and forth, and so far it is going to be favoring NaVi. They really badly need it. They win this round though. We're back on track. Da niște de meci aici, mai bine puțin pentru NaVi. El ăsta e low, dar 2 sunt jumate HF. Will not be able to buy in the upcoming round. Doar că nu prea mai am utilități aici. Ba da, mai am. O să apă Alexi singur acum. Leaving Alexi here with some extra grenades. So another 4-1 setup here, Anders. The calling card of Heroic. Yabi holding second middle, looking for rotations, will actually go join his teammates here. So a 5-man commitment, and just poor Alexi B, who has an MP9 and a little bit of utility. They've left him a couple of smokes here. Bun molotov ăla acolo. I-au băgat un pic la bala, mă, că se termine B aici, dar mamă ce prost, se termină B și uite-te și tu. Hai mă, dar nu luați și voi un pic de info să nu mai stați în stack aici? Bă, haide mă! Reposition on the bomb site here. He will have to do a lot. He has got zero. Fac repede în spate. Dă molotov, Alexi, dă molotov. He will be more of a support molotov, Alexi. And he has no utility back of Alexi B. Molotov târziu l-a dat, bă. Și l-a dat așa târziu că îi mai ținea un pic. Aia mă, uite ăștia, nici nu verifică să ăla, ține direct din spate. Și-au stat atât de mult în stack acum, mă, doamne, ce rundă proastă, mai aveau 2 chestii de cărat, erau low, gen, și-au stat în stack 4 oameni pe an, continuă, nu au timp deloc. Bine, i-au și băgat la bala în meciul trecut, nu mai execuții pe execuții pe execuții. Asta pot, n-ai ce să zici, a fost ciudată rău de tot. Nu știu. Pana mea. Da, uite, iar se pierde o rundă de-astea, iar au ăștia avantaj mare. Mi se pare că câștigă ăștia toate rundele importante aici, mă, toate rundele importante. I-au băgat la bala 1 meciul trecut cu execuțiile pe A, i-au prins rodul tot pe A și acum au făcut direct stack pe A, știi? S-au gândit că runda trecută au intrat B și acum o să intre A. Logica asta, de fapt. Nu, runda trecută au intrat tot pe A, nevermind. Nu știu, așa au gândit ei, că îi ține Alexi pe ăla cu utilitățile, cu alea, cu alea. Era setup pentru mid take late. They've already played this map against Simple and Co. It was a comprehensive victory. They know they can post a massive amount around the T side here like they did before. And the fact aici nu trebuie să mai bage Mihai, dar a murit fix. Mamă, a murit la gen, a murit și într-o secundă s-a băgat Mihai. Dacă murea ăla mai devreme Alexi, nu se mai băga Mihai. Dar a murit, s-a băgat direct și după trebuia să dea în spate și ce, nu știu, a încercat să mai moare ceva. No utility to try and fend off a full execution there. Like they were being slightly active towards middle. We saw them coordinating for some information, but it was just a little bit too late. We're at the 35-second mark. They had nothing in terms of intel. Yeah, and I mean, if you're Alexi, right, there's no one else to blame. You're presumably the person who is calling for the 4-1 setup. You're saying, I'm here, I've got, you know, almost nothing, but just trust me, hopefully we can make it work, and it just doesn't really pay off the way that you wanted it, so unfortunate. They do save a couple of M4s, Anders. Not all is lost. Mi se pare că oricum și-au cam dat seama așa că GL e mereu singurul pe acolo. Sau mă rog,
Nu știu ce... One deagle for JL, Dacă no mai armor, mult just to know vrea, that. să revea acolo mai Some nu știu. utility in those saved M4s in the hand of Simple and Bit, the tag team duo. Will have to go above and beyond, dig deeper than ever. As you see, some nice grenades exchange. Unfortunately though, NaVi receiving the brunt of the damage there. JL without Kevlar as mentioned. Oh yeah. Those grenades do a lot more damage. Nice positioning here. Bă, nu era runda asta. Ce facem mă ăla? Să ducem bază? Uite-l pe Swish ăla, s-a dus în bază să mai ia. Bravo, Vid. Bun, bun, bun. He's actually daring to throw out the smoke. Bun aici și flash peste, bun. This is playing it. Dacă moară Mihai unul în casă acolo e tank. Să nu facă ăștia ceva la B iar. It's right back into a 4-on-4 and one of the rifles that you have is lost. It's so much smarter for him to escape. It's one of the reasons why he is a Mamă, vezi că ar trebui să-i păcălească runda asta, voi. 50 seconds. Those two M4s ar trebui să-i păcălească bine runda asta. Every other time they've been down like this, they've stretched more Deci, towards the B bun. bomb site. Bravo, Vid. Bravo, mă, Vid. He's really hard to stop. Gonna get him eventually. Bravo, Mihaiță! Haide mă, Cadi, mă, boi! Cadi, boi, ce faci, puiul meu? Dar tot mai au bani, mă, fii atent. Îl omoară pe Alexi, bro, că îi face stake sus, nu-i face stake sus. Oh, never mind, de dat în cap direct. Bravo, mă, Alexi, mă! Bravo, Alex! Bună rundă, bună rundă, bună rundă. Oricum o să cumpere ea, cred, o să aibă iar, da, bună rundă tot runda asta. Talent! Talentul vostru, băieți, știți voi. Ale voastre. Nu-i reproșează Blade nimic la beat? Bă, momentan s-a îmbunătățit destul de mult. Engleza de joc nu e atât de complicată. O să știați, după o lună, două o să fie bine. Hai zi, bună rundă. I-a băgat un pic la bala pe Heroic. Nu atât de rău, dar și-au bătut pe, atenție, era halva, erau doar 2 M4 cumpărate și restul avea pistole, vine rău de tot. He was the original, you know, just the in-game leader that everyone was talking about, and obviously for good reason. Now it's funny when I think back on it now, it's so hard to say how much of that was. Au cumpărat, uite câți bani au în spate. Dar asta e important rău de tot aici. Dacă iau NaVi 6-4 pe cantor, o să arate total diferit harta asta. Haide. Hai mă băieți, mă, hai că se poate. Se joacă frumos, îmi place. Am toată încrederea în NaVi în acest moment. Vreau să nu pierdă rundele astea proaste pe care le pierd, iar trebuie. Says something about Counter-Strike as a game. Because he's so reserved and quiet, we don't really talk about him too much. Astro avea un coach, cred că Blade are un salariu destul de mare. Mă gândesc că peste 30.000, 40.000 e foarte important. Și gândiți-vă cât de important e un coach, pentru că el a făcut echipa asta. Deci efectiv Simple a dat așa niște input-uri, dar echipa asta e făcută de Blade, e proiectul lui practic. Having a very difficult round against the pistols. Zimmer though, dishing out damage with the AK-47. Nice grenade as well. Should do significant damage as they start to wrap. Heroic so good at this. Uite-mă, l-am secat prin smoke, mă, Mihai, mâna. Applying pressure from the apartments, you can see. Mamă, asta e runda. Aici, dacă... Mamă, nu prea mai am ce să care, hai. Look at the little slowdown for Heroic. They're hoping to catch someone. They want someone to rotate through Arch. They want someone to make a Bravo, mistake. Simple. Another dink and it's on Simple, but he's actually doing fine. Nu, Simple Finally, nu. there's the connection, a shush at range with the Galil and Bravo, Vid. Bravo, Mihai. Nu muri în pit, nu muri în pit. Oh, de ce mori Alexi? 37 secunde, gel. L-a văzut. And JL trying to get there. 30 seconds. The bomb is down in the pit. It won't even matter. Bă, dar nu se poate să se câștige o rundă de asta mai așa. Just a Counter-Strike masterclass there, thriving in the chaos. No panic when they're collapsing on the bomb site. One of the very best to do that sort of approach. The A-Rap coming through the smoke, trading out efficiently. Excellent pathing, and you can see how the communication is there. They're covered from the key choke points, CTs, stranded, bombarded with grenades. And Heroic take the lead once again. 5-4. NaVi limping into the next round here. MP9 at the top of banana here for JL. Alexi B will join him. Decent grenade in response. Ai văzut aia cu Neymar? A primit 200 de milioane de dolari de la un businessman ăsta, dar a murit? De la un? De la un businessman. LOL. I-a donat lui cum ar veni? Da, mă, 200 de milioane de dolari. Dar chiar avea nevoie, vă, ce mă bucur pentru el. Chiar s-au mor. Doamne. Azi că se identifică cu el și n-avea cum să lase bani și i-a lăsat lui. Ce mă bucur pentru, nu vă bucurați voi chat? Să mor.
Înseamnă, bă, să fii om cu inimă mare, bă, fix un Neymar, bă, da. But in the 10th round, the fact that Heroic are Chiar a să mor. and the NaVi economy hasn't ever got off the ground. Has there ever been a point here where they've actually had a bit of a luxury of money? But they are making these lesser buys work. To be fair, vezi că e bun setup-ul ăsta, dacă intră aici, e talent. Dar nu intră. Nu intră. Nu intră, intră B. Mamă, îi dau flash de asta. Bravo, Simple. Nu, se întorca, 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 se întorca. Understanding they was going towards B, but they've changed things up. They've hightailed it back. 4 players top of middle now. 30 seconds. This will be their final commitment. It's a brave swing with the Mac 10, but he spots a couple, and Ima needs to deliver here, Anders. Great information to play around with here. Bun, bun. Mamă, Bit a omorât. Bravo, Bit. Bun setup, oricum că se băteau doi acolo. Nu știam de ce nu se dă Mihai în spate, dar era Bit la care se bătea cu el. Bun, bravo, Simple. Bravo. Bravo, Costi. Chiar salvează ăsta AVP-ul. Dar nu mai au bani, dar ai AVP-ul salvat, ce pericol rău de tot. Bun, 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 bun. Bravo, Bit. Bun crossfire acolo cu Mihai. Înțelegeam de ce nu se dă în spate și mă, dar ținea la bine de rău de impit. A zis Simple că el nu a invitat pe nimeni, cum s-a auzit chestia cu Alexi. Da, mă, nu, e proiectul lui Blade ăsta. E proiectul lui Blade ăsta, full proiectul lui Blade. Dar nu mi se pare că gen s-a gândit rău, adică porolul nu se suprapun porolul și asta e foarte important. GL ăsta e un fel de, eu am ancora de asta bun rău de tot care poate să joace și și în pachet, la fel și Bit, adică mi se pare că sunt bine pe roluri. Mihai exact rolurile astea, dar au nevoie de roluri de decizie, roluri în care să se bată cu ei în continuu și să facă rotații sau ceva, exact ce trebuie. Așa mi se pare. Just a slight gap here, maybe more than just a slight gap, but with the smoke on the other side, if you were to walk through this one, it'd be very hard to see what's there. Nici eu nu vine să cred că avea român care joacă la nave, dar se întâmplă. Federul a rămas în Anglia, bă, mă. Că i-au luat zborul și își pierduse și bagajul, unde avea toate alea, camere și chestii. L-a băgat la balamoc, dar l-a prins, l-a găsit până la urmă înapoi, da. Mamă, vedeți că e groasă runda asta. Wow. Sau, hai să vedem dacă e groasă. Nu e groasă. Nu e groasă, că nu mai am flash. Nu e groasă. Nu, e bună runda. E bună runda. E bună runda. Bravo, e bună runda. Am glumit. Am glumit, uite ce soartă, na. Bravo, Mihai. Uite ce se întâmplă, mâna, uite ce scot ăștia din nimic. Din nimic și runda asta. 2 viață, 2 inși. A picat stream-ul, mă? Uite și vezi, nici nu se gândesc, uite, Simple abia acum pleacă. Ne-a auzit Mihai pe amândoi, se gândeau că poate mai pleacă, poate alea, poate alea. Bine, oricum joacă runda asta Mihai, perfect aici. Bravo, bă. Mamă, uite, i-a tras testul ăsta cu 20 de viață, i-a rupt gura lui Mihai, n-a putut timp. 20 viață, uite și tu. Te joc, dacă ia runda asta. Na, l-omoară Bit. L-omoară Bit. Iau că să facă reagres aici, că n-avea nici șansă dacă planta. Doamne, dar uite ce i-a tras lui Mihai aici, 10 viață i-a făcut să că i-a rupt gura. De ce pariez? Nu se pariază la... Adică eu personal n-aș paria la tier 1 și în general nu pariez. Ultimul pariu pe care l-am făcut, v-am mai spus, All Stars la Cluj. Erau disband înainte de meci, au bătut Quantum Pro, deci am pierdut 100 de ori, n-am mai pariat niciodată. A TSS frag towards the ruins of response, but unfortunately it's gave up his position. And nothing he could do to close it out across the board. A couple of flashes. Adevărat, era un pic spate, da. There's not really anything to talk about. Da, da, e cu curat, hai mă runda asta. 7-5, e bine, e bine, un city side foarte bun până acum, foarte bun city side. Și cu rundele alea proaste pierdute, e un city side bun până acum, îmi place. Hai. Nu se capă Simple aici. Yeah, if you run down a person who is sleeping somewhere, maybe, but there's no reason you should be able to. JL hasn't had the best of times over at the B side. He's got 3 kills so far, but he shouldn't be able to give up this round. Acum doar se plimbă un pic să le scoată utilități runda asta. Well, they're getting some exercise in. Yeah, they're getting the... Au alergat până aici, după s-au oprit pentru că poate să audă, dacă e unul sub unde e Mihai acolo, sub acoperiș, poate să audă, s-au oprit. Dar de la distanța aia pe acolo, dacă fug, nu te aude nimeni.
Nu flash aici, n-ar trebui să fie problemă, ar trebui să fie, să spargă. Cred că moară 2 bici pe 3 Mihai, cam așa ar trebui. Sau poate face bit câteva fraguri, face cât bite. Oh, nu, ma. Oh, da. Aparent, au murit 3 Mihai, dar au fost 2 de la... Bine al nostru. Cobra noastră! Cobra noastră din Bucegi! Another gun round for Heroic here. They'll take a timeout and discuss their options as they have an average about $4,500 per player. Yeah, not. Cobra noastră din Bucegi. Yeah, probably a good time. Am învățat bine tata bătână. I agree though, it does look like morale is improving a little bit on NaVi side. How was it 4 or 5 rounds they got last time? A zis Alexiv că Vrei l-a întrebat ce jucător să aducă în echipă după ce a venit el. Deci primul a fost Alexiv probabil în echipă și pe care au luat jucătorii, da. Bun. Bun. Bă, vă dați seama că dacă l-au luat pe Mihai că de nu știa nimeni, nu s-a jucat nimeni cu el, dați seama că toată lumea a vorbit bine de el, adică, na. Probabil să fi jucat offline, sau ceva, eu știu. Nu știu ce să zic. A făcut hâltăvul pe conform despre poziție, mi-a schimbat doar una pe CT. Da, mă, da, pe Miraj a revenit în poziția unde joacă el în conector, atât. Din ce am văzut eu până acum. Păi și joacă aceeași poziție, pe Inferno la fel. I'm saying you're misguided. That's not bad. What a way to open things up. A double Știi kill, cum e? swinging out O fi simple sniper bun, dar și cu arma când te prinde nu te iartă. Costiliev. Bun, nenirurile astea așa. Tactical mission they had in mind there towards top and middle, and Stown looking to Că ne prinde la boost, că la cât bolan au ăștia prind când și fac boost. Aveți grijă, hai, nu e bună poziție, e bună poziție. Bravo, Alexiv. Stai ascuns acum că ai făcut perfect bait-ul lui GL. Aia zic, tati! Aia zic Counter-Strike, ca în manualele de Counter-Strike! Haide, Cagian, că ai luat un runde, dar nu pe asta. Se bagă în bază, mă, fii atent. Poftim. Nu se duce, mă, e frică. Nu pot să cred că pleacă amândoi. De ce? Rămâi simplu cu el. Hai că Mihai s-au sunt casă direct. Nu se ducea, dar... Mamă, vezi că e gros un pic. This might work out perfectly. It's just JL at the back. He's holding new boxes with 16 points of health Anders. Stă bine JL oricum. Doar să nu se supraextinde JL aici. If he can kill JL in the next 5 seconds, Simple is coming to back him up. He's realizing. Bravo, JL. Bun, tati, ancără, aia zic. O ancără puternică. Ce freza ai zice, ești în anii 70, JL. Îmi place de asta, panchior, așa. Ești care o nuntă JL după, așa a făcut părul. Joacă bine JL. Acum 3 runde zicea că n-are și caută la NaVi. Am mai să faci 5.000 de like-uri în chat. Adevărat. Ar merge. E loc, e loc. And they might keep it going. Tech 9s, 4 of them, and a deagle onto Stown. So that's it's a bit of firepower. They got some grenades behind it, but you really need the first kill to make these rounds work. We've talked about the apartments pop. Yes. So many times before, Anders. It's really excellent with the Tech 9 to deploy this sort of strategy. We know Heroic like to do it. Good point. We've got 3 players in that position. Hai 9-5, hai 9-5, hai mă băieți, mă. Hai băieți. Hai mă NaVi, and mă. send over a bombardment of flashbangs here. So, will it work out? Emma to defend. Gonna find out. Smoke up to try and stop any Molotovs from coming through. Simple on the first one. A little bit of damage being bine, ți-a acoperit Simple aici, incredibil. Just to slow it down, and again, the speed and the follow through with these Tech 9 rounds is ce bine ai acoperit Simple aici, bravo băi Costi. Costiliev. Am Mihaița aia zic. Uite ce a tras tavărul ăsta, n-a mișto prin flash. Bravo. L-a venit un val de ăsta de soare, dar n-a nenorocit. Ce a venit acum, au? Ce n-a băut că la mine furtună aici, unde aveți fără? Băi, nene a venit, zici că să mure dacă te vezi să... E cireșul lui vecina, știi cum care cade aici direct? Zici că se poboară Iisus Hristos. Mă jur, cred că și plouă dacă stau să mă gândesc mai bine. Another magnificent round under his belt.
taking his total up to Te pup, Luci, capitanul, te pup, tati. It's the final round here. Heroic. Hai, tata, 9-5. Let's slip 5 in a row. Hai, băieții! Da, mă, vedem mapa 3. Doamne ajută. Nu. E bine, e bine. Bune nade-urile astea. Au compensat pentru damage pe care a luat Simple. Flick off the wrist, man! Got a pretty uncomfortable position once more. Locked out of B. S-a adunat pe stavă în ăsta de pe banană, săracu. Ai, unlucky aici. Bun, Alex. Bravo, Alex! E bine. Da, mă, Alex, aia, mă, băieți, mă, haide! 3 kills and Javi 1 versus 5. No chance at all. Excelent, ca manualele de Counter-Strike, băieți! Again, now with a huge improvement, and it might be enough time to actually defeat Heroic. We're going to find out after this. 10-5 ați avut și voi și ne-am chinuit. Da, mă, dar aici e și Costi pe server. Voi n-aveați un Costi. Voi n-aveați un Costi pe server care să se mai supere un pic așa. Mamă, vezi că e bine rău de tot, ești nebun. Hai, mă, frate, mă, că e bine rău de tot. Se ia, bă, și o hartă dacă e un best of 3 ăsta versus Heroic. După 4 meciuri oficiale cu jucători din 4 echipe diferite, mi se pare talent, ești nebun. Mi se pare care super mare potențial echipa. Costiliev, ce flic, i-a dat GL, s-a terminat, ești nebun. A terminat. Bă, sincer, nici eu n-am văzut mișcarea asta cu Alexi, cu ochi bun. Dar din ce am văzut până acum nu mi se pare că e genul de igălă care Igan Apex sau Huxi. Mi se pare că e un igălă care își face treaba așa. Are și niște poziții de ancoră, are și niște poziții unde nu e neapărat ancoră. Adică, overall, mi se pare un igălă bun. Clar nu e gen cel mai trăgaș din lume, dar dintre ei ca așa igălă, așa mi se pare că trage suficient de bine, nu știu. Mai am și produsele de canalul de YouTube, ești nebun. Nu am reușit, mă, omul. Ai auzit, Jax? Ce anume? Te produsele de canalul de YouTube. Bă, am auzit ceva. Dar că se încearcă să... Și că ceva cu un drive, cu o nebunie de asta. N-a avut legătură cu ce a făcut el pe YouTube, a avut legătură cu contul de Google. Că avea nu știu ce pe drive, în ce am înțeles, dar nu știu, pana mea, oricum. Cum, dacă ai chestii pe drive, iei bani? Și că chestii care să încalce politicile lor. Nu, locurile de undeneți. A, sigur, ai. Păi alea și pe YouTube, ești nebun. Sau nu l-ai pus? Nu le-am pus că nu mă zic să le dau jos. Imens salarii, bă, eu estimez undeva între 15 și 20.000 pe acolo, cred eu, nu știu exact. Dar cum intri la Drive, gen, să te uiți? Pe Google Drive, google.drive.com și vezi acolo și ai urcat pe Drive. Să dau X2? Ziceți voi, mă, că așa mult a murit stream-ul să dau X2? Nu cred, mă, că e pe Full HD, mă, ce aveți? Vezi NaVi top 1 cu echipa asta? Bă, individual, clar, au jucători suficient de buni, adică Ime, star player, beat, super jucători, gel, super jucători, Glăz, zic eu, suficient de bun, Alexi, simple în echipă, adică clar. Dar nu mi se pare că ține totul doar de jucători, ține foarte mult și de chemistry și de cum o să joace pe poziție. Așa pare că i-a ales bine Blade, adică nu există conflict de poziții, fiecare joacă pozițiile cele mai bune, adică n-ar trebui să fie probleme sau așa, dar după mai e și Vitality care și ea sunt balau rău de tot. Și care zic eu că o să fie bun, eu zic că o să fie bun și Cloud9, adică, na, depinde. Depinde foarte mult. Insanity ce avea de cont. La update în leaderboard, în ce top crezi că urcă NaVi? Dacă îi bat acum pe Heroic, poate să păcălească spre top 20 așa. El și-a pierdut toate pozițiile, da, un pic unlucky. Dar nu mi se pare că se descurcă rău pentru început. Insanity și-a pierdut canalul, Insanity. Cât mai apare și 2, vedem. Vedem. Yeah, this is delightful, isn't it? I'm really impressed with how this has been playing out for them. Vezi că opera cu chiar de la Face, care mă Face. Da, joacă bine. Hai mă, da de pistole. Trying to sort of bring things back into a more of a normal mode, which I can appreciate, but I think if I'm analyzing NaVi right now, at least I'm seeing progress. It's moving in the right direction. And that's gonna be progress, chiar e progres, ești nebun, puteau să câștige și Mirajul dacă nu pierdeau două runde foarte proaste care au băgat la Balamuc. Aici 10-5. Da, mă, dacă intră A direct aici sunt doar 2. Sunt doar 2 aici dacă intră A. Mamă, îl prind bine aici.
Wow! Hai mă, Siuș, mă, așa tragi tu, mă, frate, mă! Vezi că e bine rău, ce ai? Doar să intri aici, intrați odată aici. Intrați aici. Mamă. Bravo, bun. Hai mă, stau un rău de tot, era singur ăsta aici, dar nu știau că e singur. De-aia au stat așa de mult, nu știau că e singur, se gândeau că mai e unul. Haide, ce rundă furată, nu știau că e singur ăla în saică, dacă altfel dacă... Na. Nu știau că e singur, mă, de-aia au stat atât de mult. Nu știau. Nu știau că e singur, bă, noi vedeam pe ăla că e, dar ei se gândeau că mai e unul pit, că mai alea făceau strafer. Gel a tras prost. Cred că a rămas acolo să nu treacă în site, să-l omoare ăla din pit. Se gândea, nu știu, că poate unul în pit și-l ține sau habar n-am. Da, au plantat, e bine, oricum nu e rău. Hai să vedem, poate iau runda asta aici, că e mai bine decât să ia pistolele. Hai, domne. 15 cu 6 simple, hai că e cheio. Ridică-te și rupi gura. Oh. I am sure that they are not quite satisfied with the 5 rounds they got in the first half, but winning a pistol means they could probably run it quite far back, but they do have to be a little bit careful, right? There is the AK, there is the Galil. Oh yeah, more than a little bit careful. Simple's got an AK-47, and they're going for an apps pop themselves. We saw a lot of this. Băi, departe Stavan ăsta, dacă ia flash și moare, rămâne doar tu să simpi. Care are... Nu, mă, nu știu. Și Stavan și Siuș au în 4 amândoi, e groasă un pic. If he times that well, deploys it as they're committing, and this could be problematic. He's got a smoke as well. The Molotov, they actually didn't have one. Bit's about to throw a lug smoke for them. Okay. So that will be giving them some sort of entry here. Time will tell. That is going clean. So there's a flash. No incendiary, and they've actually breached through. Bun timing. Yeah, this is huge. This is such a step in the right direction. SJL with the first one. They know the Shush is down here. He's barely getting the kills. You have any more bullets left here? I think 6 of them to try and get one more shot now. Bravo. Down to 5, and eventually Bit's going to be able to find him. So 2 versus 3, 35 seconds. This Bravo. is barreling through the smoke, but he's going to get punished. A rămas ea pe ăsta în viață. L-a văzut simplu. They're very low as well. They are low, yeah, that's a huge factor. No, bine cu ăsta, cu cocoșatul ăsta, nu e bine. Smoke's going to be going up, and ăsta le mintea în cocoașă ăsta. Just now picked up the bomb, and Yabi's looking to go right through, isn't he? Oh, that was his chance. Might have been. He's going to go for anyway. One bullet here, or 2 might be enough, and it's going to be a straight headshot. Haide mă, câte runde se mai pierd 2 la 1. Câte runde se mai pierd 2 la 1. Nu se poate așa ceva. Uite ce i-a tras și simplu acum. I-a tras mare rachetă. Nu mai suport. Ce soartă are ăsta în meciul ăsta incredibil. Toate rundele importante le câștigă pentru echipa lui. Pierdeau heroic, acum erau la Palamuchi. Ești de bun. Era 13-7 cu bai plus. Se făcea direct 15. Și uite și Siuș aici, unul în viață. Aoleu, dacă nu sărea Mihai peste el aici și îl trăgea din picioare, l-a omorat. In its current form, one of the absolute best Bine, rifles we have in CSGO. Ice cold on the retake, low HP as we mentioned. Doesn't put a foot wrong. Big round. As the bomb was planted again, that's one thing we'll say for Alexi B there. He did well to get the C4 planted. It does yield another half buy here. We know the skill on the NaVi side. Potent to say the very least. They can make these rounds work. Hai, să dea damage acum și să ia pe următoarea măcar, dacă nu iau pas. Dacă dau damage la halba asta e bine rău de tot. Uite, exact ce zic și acum, dacă mai dau damage acum, runda următoare e perfectă. Impossible to say really who's going to win it at that point in time. I think Sybil was top fragging for NaVi on the first map, and he's back at it again now with 16 kills. So he's having himself a pretty good series right now. That's got to be important all on its own. Simplu la toate fight-urile, ce primul are și scor bun, îți dai seama. Ce să facă, să ierte. S-au întors ăștia na, dar nu prea mai au utilități. Ba da, mai are Siuș la utilități, se sare la B. E bine au prins aici, bă. Bravo, Bit. With a successful backstab. Ai, mă, putea să-i tragă, mă, direct. Oricum e bine 2 oameni omorâți, având în vedere că avea doar pistole. Dacă dădeau flash aici în short și prindeau pe ăștia ori pleca runda, dar
N-a fost chiar planul. Nu, flash-ul nu era pentru poziția asta, nu se așteptau să fie acolo în mijlocul hărții. S-au bătut 3 inci la banană, se gândeau că o să stea mai din spate. N-are nimic, oricum e bine rău, două arme omorâte, talent. Gen flash-ul pe care l-au dat NaVi nu l-au dat niciodată pentru poziția asta. And here come the AK-47s for the first time here for NaVi. So much more difficult than modern encounter to win those kind of 1 versus 3s because the teams are so disciplined in not fighting you. If they run to hunt bit down because they're hungry for frags, like you could have easily. Da, pana mea, era greu de prezis poziția acolo, având în vedere ce s-a întâmplat. Deci e good. Bun gel. Vreți să vă anunț că suntem în 2023 și în momentul în care ieși din smoke nu vezi pentru o secundă, adică ăla l-a văzut cu o secundă înainte, era greu pentru gel acolo. Bun, Mihai, bravo, bun frag, important. You can't get away with the same sort of nonsense you could back in the day. Wow. As we see the opening frag come in, it is going to be Cadian going down actually. That's huge from him. Nice spray from Yabi. You can say that again as he does connect in the end. JL will be dropped. Him and low as well, so might even say the advantage for Heroic here, especially with this banana control. 3 players here, Randers. What have they got up their sleeve? It's such a classic Heroic. And it's grouping up and pushing. Who's alone in the pit, so do they just want to hold in this position? Do they want to push any further? Well, that's going to be answered right here, right now. Bun, simple. Și pe ăsta. Se gândesc că mai e unul, fii atent. They don't care if they know or not. That's a huge test. I was going to say, because they find Yabi, who already got the kill, they have no idea that Down would be here. They don't know there's a third man. Joacă mult mai calculau. L-au citit bine aici. Se duc tot B. Bravo, bravo, duceți-vă B. Haide, bravo, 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 bravo. Doar că dacă salvează ăștia o să cumpere runda următoare. Dar oricum e bine. They will not be taking the bait. This is a round for NaVi locked in. Bravo, bă. Bună rundă. The only option is to save at this stage, unfortunately. Nice. Au lăsat pe Mihai să intre primul aici low. Se facă trade-ul, jucătorii full HP. Foarte bine. Bravo, excelent. This one's pretty clean. In terms of the money, they'll be getting $1,400 per player on the CT side, and with Shush and KU. Da, dar ăștia salvează două arme, trebuie să cumpără aia și cumpără. Și acela loto, joacă bine ea, eu stau în cer. Bine. Gândiți-vă că pe ăsta l-au luat de la Copenhagen Flames, mi se pare. Și toată lumea a zis, domne, că de ce le-au pe Yabi, că nu știe și omul e tank. Bine, joacă un pic peste nivelul lui acum în momentul de față. E la rating 1-10 și a jucat mondial meciurile astea, dar na, asta este. Hai că de obicei Stavon e carry-ul lor. Astea dau faliment? Copenhagen Flames? Nu cred că au dat faliment. Erau parcă să dea faliment, sau au dat faliment Copenhagen Flames? Au dat, păi parcă se anunțase ceva, nu? A, da, au dat faliment, ai dreptate, dar nu înțeleg cum că gen oamenii au vândut o grămadă de jucători și cumva au dat faliment, cred că direct. Au zis, hai, facem altă organizație de la zero. Scorea general 1-0 Heroic, dar a fost strâns pe Mirage, au avut ghinion NaVi, zic eu, la 2 runde ghinion mare puteau să bată. Uite, armele salvate, vezi? Instant au făcut ce trebuie runda trecută. Dacă murea acolo, se schimba vai-ul runda asta. Mamă, ce-a făcut Mihai, mă? How? Well, that was actually in the apps. Yeah, we need to know. We need to figure out what happened. I assume that'd be towards Banana. Did he get flashed off and then mollied? I have no idea. But they'll take it all day long. Ce s-a întâmplat, mă? Uite unde a murit. I-au dat molotov aici, mă. Position to get taken out. Must have been blind. I feel like that's true. We're or gonna he jumped need... up and like committed to the flame and store of space, and then it spread to the area of safety. Trebuie să vedem replay la asta, incredibil ce s-a întâmplat. Vă voi 100.000 de persoane pe live, dacă vreți să dați un like mic și să aprindeți clopoțelul la canal. O să ne intrăm la toate meciurile NaVi, dar anul ăsta avem de asemenea încă un român la OG, Regali, OG care au fost tot timpul echipatul 20 mondial, l-avem pe Volt care e la Game of Legion, Game of Legion pe locul 7 mondial momentan, dar o să mai scadă un pic. Bit of a double for him, and Alexei's gonna walk right into the shot. That's the bomb on the ground, and JL with 30 seconds. It can be done. There is a way to get this round back. He sees the gun barrel. Flash from a teammate there, but doesn't know about Shush. He's already dead, and he fakes it once. Out in the open. Oh, he's ice cold, isn't he, Henry? Going straight for it. He can't get the AK out in time. They're going to call his bluff.
Not the cleanest finish from KDM, but it doesn't matter. He gets the job done, thanking his lucky stars. A slight discussion Au urcat pe afterwards. 6, da, pentru că au dispărut NaVi din top, de-aia au urcat pe 6. Că erau NaVi în top. Okay, so Okay, there's so already a Molotov up there. Lol, uite Molotov, mă, Pe 30, pe câte? Pe NaVi au, da, 30, dar cred că să mai crească un pic acum. Meme picture with the little girl in front of the burning house. Deci s-au dus pe ele, i-a prins Molotovul când se urcau acolo și dacă nu se urca, dădeau cancel la schemă. Ia vezi Neidos. Utilitățile, ce vreți? There could be some great captions. Deci a plantat așa, se gândea că vine unul din short. This is the difficult run. Look at the damage they've taken on route to banana here. Good flash, Yabi. Doesn't want to fall back. You'd think he'd take the advantage all day long, Anders. He sticks around. He wants to fight. And suggesting they've fallen back. Will they have the presence of mind to check? The sandbags, of course they will. JL brings it back to a 4-on-4. Would have loved to have seen this, the reposition there. Felt like they had done the job. The heavy lifting was complete, but wanted a bit more. Especially when you see the player retreating, you probably think that is Jabby that's falling back. So a little bit of a switcheroo could have worked out. Ce armă are Bit? Tot B o să joace. Nu mai au nimic de cărat la B. Dacă intră B e bine. Să nu se ducă n-a, că n-au un B de cărat full. Mamă, dar vine Stavon ăsta aici. Ia info acum, uite și tu. Ce vine se mișcă, se intre repede acum, că dacă ajunge Stavon ăsta e groasă. Că vine cu de toate la el, vine cu hack, cu nade, cu de-alea. Dacă intră aici, nu prea ce să facă decât să nu-i moare prin smoke atât. But unless the MP9 gets a kill, Anders, I think NaVi take this round. Yeah, you could be right. Oh, a little bit of a jump pass. He's down below. He does get one, and Cadian through the smoke on the other side. Simple wanted to try and see if he could be a superhero, trying to bring it through Emma. No bomb plant, 1 versus 4. Bomb down as well. Yeah, as he does get the first kill here, but he's just not got the time for it. There was 50 seconds on the clock. He could play around. He could try and lure Heroic into something, but now he has to commit to the bomb plant. And he realizes already, as soon as he does, they're going to be right on top of him. So try and save the gun instead. Do a bit more damage, in fact. Okay, it's respectable. Yeah, frustrating there. These rounds are all down to the minute details right now. Chiar sunt rude de detalii astea, vă jur. It has a knock-on effect, and Emma will save the M4A1S here, but uite știu, am murit unul de la boost, acum unul prin smoke. Outside the B bomb side, they flash over, claim territory, but equal trades for the opening sectors of this round. But Heroic, as mentioned, with no utility, holding on with the crossfire. The MP9 can take enough aggro for KD. Hai să vedem, poate reușesc de asta, să dea niște damage să ia pe următoarea. Comes through, and we're left with a half buy once again for NaVi. Now they have won these before, but this will be an important one. If they can steal this one away, they've got a massive advantage here on the second map of Inferno. But a lot of work to be done. Emma with the rifle. Au așa niște utilități pentru Mihai. Taking full control of banana. Hai să vedem. He'll be tucked in towards that boiler room as well. Yeah, doesn't want to stick around in the A apartments. He was there alone, so probably felt a little bit exposed hanging around for too long. But just the one M4 that saved. I mean, you could do some damage with it. But just like in some of the other rounds we're talking about, you probably do need an opening to go your way. You need to make it a 4-on-5. And they do try and push out the boiler room. Not going to be finding anyone, really. Grenade, I think it's going to be a little bit too shallow. Yeah, tiny bit of damage. But a good kill onto Emma. I-au făcut boost, s-a bătut ăla la boost. Wow. I-au făcut boost și fix atunci s-a bătut ăla, bă, dacă... Aoleu, nu putea să-l prindă când era deja urcat, că l-o omora Mihai. It's a fair assessment. As I said, Alexi B likes his apartment plays. He's got 2 players there ready and waiting now. It's bit and simple. The ultimate duo, unfortunately, though, will be the mai mergea să scoasă o armă. E greu din scenariul ăsta, din situația asta. Time-out. NaVi need to make a wish at this point on the T side. Bun time-out-ul lui Blaze. Slipped away. They finished the first half with 6 rounds in a row on that CT side, a 10-5 lead. They've only won 1 in the second half. Round, yeah. They lost a pistol. I don't feel so good, Mr. Greer. Yeah. I think this could be problematic for you, as we'll see the excellence, the class of Heroic CT defense now is the reason they picked this map, to find the meta in some ways of the... Incredibil, pana mea au câștigat pistoalele oarecum cu, nu neapărat cu noroc, s-au rătit repede și așa, au mai câștigat vreo 2 runde mai derby și asta este, n-are nimic. What's the next play? Do they want to fall back to some set pieces? Some faster
Mă pun puțin pe Jax să mă uit la tine. Entries perhaps Mă trying to fasole. find the control and denying so much information for Heroic at the start. That is a problem. Seems like when Heroic want to take banana, they'll get it uncontested. Uite-l pe Mihiță cu ADR-ul, a plecat ADR-ul. So a single round found so far for NaVi. Yeah, that's really the issue, isn't it? And I guess the luxury they still have is that the money on Heroic is not really amazing yet. So if NaVi have to talk about something, if they have to have something to look for, it's probably that, right? It's probably the idea that if we win one good round here, then we're going to put them in a really, really bad spot. But if it goes the other way, yeah, what a nade. Heroic will start to build an economy, and this will be a very different, a much, much tougher game for NaVi to win if they can't keep that CT side economy as low as it is. You can see they're very aware of the potential 4, threat. 4A, mamă, dacă intra e groasă. They're having to negate all these smokes and use a lot of utility to gain control of these key positions. They now have the apartments, trying to battle for control towards the half wall as well. Just KD in the lone of B, but he's got that orb. Dar n-ai văzut să facă W? Really crucial. He'll nail that one on entry, reposition. Won't be offering himself up for free. Mai au un smoke pe Tesses. Deci dacă, mamă, dacă ar intra B acum... Here on the A side, focusing on the crossfires towards the pit. Got Tesses in anti-flash right now, waiting for the apartment's execution. They still could go back towards B. Mamă, e groasă oricum dacă intra. Are la molotov să le dea în shirt, îi bagă la balamoc. Towards middle we go. Are they boosting up Yavi to get KD in back? 30 secunde. Something over on that side. Either way, they're going to get e bun confirmation rap now. ăsta. 25 seconds, so you know that this is going to be a wrap on E the bun A-bomb rap, side. e There's bun no rap, chance e they're bun going to rap, be e falling bun back to rap. B at this point in time. 20 seconds on the E bun rap, și mai dă simple un flash și aia e. Mai da simple un flash. NaVi, they must win this round. It's Bravo, Bit. What a drop down, a shot to Tessus. Bravo, Bit. As you said, he's very good in the pit. He's going to get a kill, and Stown is still alive inside. 6 seconds left. The bomb being attempted out in front, and I think actually smartly Stown is waiting. Da, da, da. Bravo, bă! What a headshot! Cadian! He gets that one in return, and now just a pistol out. He knows the bid is a little bit low, and he's going to wrap around. Deci i-a tras Cadian lui mea acum, incredibil. And Bit, is he going to be aware? So far, it hasn't dawned on him yet. Now he's spun around to look for it. He needs the headshot. It has to be clean, and it's anything but. The timing on Cadian is so good. timingurile astea, m-am săturat de timingurile astea. Shooting his corpse, Henry, at the end. Heroic. They live through the round. That's a really fun round to spectate there. That one really had it all, coming right down to the wire. Acadian 2 versus 1. Excellent effort there from NaVi. They got a lot out of a little. They had 8 seconds left, scrambling for the plant, and we still had a CT player on the bomb side. They had the presence of mind to take him down, make that round very competitive. This was the kill, taking down Stown there. A real chance to them, but as you mentioned, Cadian is playing it to perfection, upgrading in this instance to the M4A1S. Great movement, perfect timing, and Bip overwhelmed, low HP, couldn't hold on, as it go 12 to 11. 4 rounds in a row for Heroic and 7 to 1 Ce soartă, bă, ce soartă, incredibil, ce soartă, bă, orice rundă la limită soartă, la limită soartă pentru ei, incredibil. Da, a murit și chat-ul ăsta, a revenit acum, gata. Doamne ferește, mă, Doamne, ce soartă, mă, nu există, mă, așa ceva, mă, nu există, nu există. Ce ceartă simple? Da, bă, ghinion mai aici, oricum, ce ai? Yes, it is. But again, it is down to 1 versus 1, so the CT economy is still really getting beat up in this game. That I think if now am murit la păi mei, mare soartă acolo. Hai runda asta, că rămân ăștia fără bani. 20 kills on Bit. He's actually overtaking everybody on that NaVi team. Everyone on the server, in fact. A game from him. It's been amazing. Maybe remember that sequence on Mirage as well with the Desert Eagle. Good lord, we've had a bit of a treat here today. Oh. In terms of the level of Counter-Strike that's been on display. I think it's been the best thing about this tournament. Some amazing individual moments, high-octane clutches. A beautiful pick from Cadian to open things up. He'll find bits towards the apartments. You got it in my head now. But we are going to see that opening kill. Și-a faci Cadian, nu? Cel mai bun opening kill din istorie. Compromised by a best. As they now will have a Galil with JL. 3 smokes, a Molotov. Trying to garner some
access towards middle. That is a brutal smoke to receive as well. They might have this. Mai au 2 smoke-uri, 3 smoke-uri, ar putea să facă multe chestii acum. Sit back for 15 seconds. They've got nothing on the map, Anders. They're locked out of banana and top middle right now. Flash ceva, nu? Going to be peeking boiler, and I dare say Cadian's got that frag, but there should be a trade here. Test will go down. They might as well commit towards A. This is their opportunity to pounce. Very, very swift work from Shush up on the bicycle. 2 la 4, mai e greu. And again, the clock is running dangerously low. Doing such a good job, isn't he? Yeah. Yeah, mamă, uite unde e bomba, bă. Uite unde e bomba, mă. Oh no. They can't even plant. It's over. Henry, what would you call that? A nightmare situation, an absolute blunder. One of those, perhaps. Yeah. I know that. Okay, it's that smile, as simple as it was. So bloody hell, man. You know what I'm thinking. I'm not going to say it. I say it, I'll be in trouble. But you know what I'm thinking. What's worse? Alexei watching his teammate burn alive in the apartments or forgetting the bomb? Oh, that's unfortunate. I was just about to say, oh, they've actually done an amazing job. It's a winnable situation. Oh, the bomb is down. Second middle. It happens. It happens. Unfortunately, that's the worst time for it to happen. Half by again. Tech 9s. AKs, the hype. Hai runda asta măcar să te dea damage. Și dacă iau rundă când au aia 14, tot e bine. Mai bun heroic, ce să zici? Păi, mai bun și dacă îi bat NaVi acum, tot sunt mai bun heroic. Au o echipă de 6 luni, 7 luni, fără ce schimbare și cor de 4 jucători de un an jumate. Clar că sunt mai buni. E evident asta, dar ar fi bine pentru NaVi să ia măcar o hartă aici. Oricum a fost clar improvement mare. Overall mare. Design după Inferno că nu mi se pare cel mai talent ever, dar overall e bine. Bun. Bun, bravo, Jail, bun. Atenție. Atenție, au mai mult un simbol prin smoke, atenție. Hei, măi băieți, măi, ce s-a întâmplat la B aici? O execuție scurtă, mică. Ce s-a întâmplat? Bine rău de tot! Ai inimă cu speranță pe chat. De la emojuri de acolo, inimă cu speranță chat pentru runda următoare, că dacă o iau pe runda următoare se joacă frumos. Haide, inimă cu speranță, vă rog eu. Haide. Subsequent games, he has looked much better, performed, and just bear in mind, give these guys a break, cut them some slack. Like, it's the first tournament with this brand new project. We've got players like Immer and JL coming from, I guess you can call it tier 2. They don't have this sort of experience. This is a lot to take on board. Yes. And they're keeping up with the world's #1 team right now. So regardless of how this one finishes up, it's unlikely they win this map. If they do, amazing. If it goes to new, again, it's unlikely they win it. But if they do, like, congratulations, because it will be a very impressive task. Important round, very important round, very important round, haide! Doamne, ce rundă importantă. Runda asta trec NaVi în avantaj. Haide, băieți. Haide, NaVi, dă-le gol. Bravo, Mihaița, bun flash. Și a fost asta. Hai pe ale, băieți, faceți-mi silent boost în flash, Alexi. A plecat băiatul în short. Da, nu știa asta că e în boiler acolo, că s-a făcut mare silent boost pe Inferno. 4 versus 5, and they've left Shush alone. It's another one of these roll of the dice moments for Heroic where it looks like they're saying, let's just try and save the rifles, or maybe we get really lucky and they actually show up to the bomb side, the B bomb side, that is. Shush, he's doing a fine job. It still is not going to be anywhere near enough. Now it's interesting again. Now it's a 4-on-3, and things have got a little bit questionable. Las bine. This was almost a one round. Ar trebui să fie runda lui NaVi asta oricând. Yeah, knowing he was about to be executed on, he didn't have much to say about it, but now this retake is possible. They've got a kit on Yabi, they have incendiaries. E bine, bună, e bună runda, chill. I would say NaVi probably still take this one, but it's chill, e bună runda. E bună runda, ce aveți? Incendiary towards the pit, perhaps. Here comes the flash. Nice to set it up. Actually, a smoke instead just to get rid bună runda, v-am zis. Oh, they might lose everything, Henry. I think some of those early kills for Oric, they've lured themselves into thinking they can still do it. It's bravo, simplu. Oh, no! Ce le faci, Costiliev? Taking down Yabi. Ce le faci, Costiliev? I'm very sure they already called for the save, but then
They had so much success they got lured back in. Exactly. I think they were going for like Regele. a gamble stack, but it's accepting like it just wasn't worth losing another player. If they take A, just let them have it. But yeah, they get 2 big kills. Regele Costi. Ce le faci, Costiliev? With the bomb down, a lack of utility, and this beautiful spray control from Simple. Crouching, moving, full spray connects the head, but he isn't satisfied yet. Eco și urmează 14 și dacă îmi face testul ăsta frag, s-ar putea să nu aibă AVP. Huge round to pick up. Full eco here, and Heroic, to be fair, they win some of these round enders. Don't say that. They are pretty good at winning these full ecos. There's something about them. Mihai. Oh my god. Oh god. You don't even overlook it. He's got really long fingers as well. He's able to grab on something about Heroic and full ecos. Like, they make these work. They probably lose it, right? But you're not comfortable right now. Oh, you want to save 2 AK-47s. Is that worth it? Doamne, iartă-mă. The fact they don't have any utility or any mage or anything, you can stick around and make it expensive, I suppose. Yeah, just use the AKs and the USP. Nu mai contează economia atât de mult. Really pay to win this round. They're throwing in the smoke. They're putting under a little bit of pressure. They are trying to run through it, but again, it's just the USPs that are leading the charge here. And Ima, what a spray down with a Mac 10. He's going to get a 4th one in there. Excelent, Ime, adică gel. Ime, adică gel. Așa mai fac comentatorii ăștia, nu-i băgați în seamă. Mă, băieți, mă, că se poate, mă. Sunt luat totuși locul 1 mondial heroic ăștia. Chit că nu-i suportăm. A pus pauză, fiți atenți. Vreau să vă arăt. Am întrebat-o pe Alexandra ce face și mi-a zis că l-a făcut pe Iabi. But still, well done, well handled, good response. I'm so intrigued. This could really be NaVi winning the map. Oh, absolutely. Azi că l-a făcut pe Iabi, da, e Dobby ăla. E Dobby din Lego, da. Nu se vede bine, nici de nu mai face focus. Ține focusul doar pe ochii mei. NaVi with AK-47s across the board here. A full buy, a nice reservoir of cash as well. Simple and bits operating $7,000 per player. We'll see if Heroic stai să se termine runda și le arătăm la pauză. Not have a kit to speak of. No orb themselves. And we're battling for banana control once again. Haide runda asta. Deep little grenade, but it bounces right off the side of the wall. Not going to be doing any real damage here, but you're right in the basket. That is always cause for concern. It's obviously fine if you just straight defend the round. Sau să anestezia? Cred că da. I feel like NaVi have got real deep into especially that A side of the map for a good long while. Curious if they had that one rush, more or less, Tech9 to the B bomb site that they won NaVi. I wonder if that's something that's in the back of Alexi's mind, that he's like, there is a weakness there we can come back and exploit at some point. Hai că e bine, până și economia nu contează cu absolut armele la runda trecută. N-au nici AVP. Flash into the middle, and they're not really seeing anyone. It's playing right around the corner in Boiler. And a lot of grenades have already been used by Heroic. Looking for map points here on Heroic's pick. No one thought this would be possible. But NaVi really showing their potential, their firepower in the dying stages here of Inferno. 3 rounds in a row. They have the lead for now, in more ways than one. De ce utilități mai au? There's 2 smokes remaining on the CT side. Uite ce soartă are Cadian ăsta. He'll be called off. Flashbang was perfect, and now Stown has to deliver. Flashbang was perfect. You know, the first one. That is the bomb. Bravo, și știi și pe ăsta în site, cred. L-au văzut în site. Bravo, bravo, bomba. Timpul. E bine, e bună runda. E bună runda. Se și-a pus CJ-ul ăsta. Bravo, JL! Bravo! He actually got caught trying to get out there. Yabi's sneaking on in, and he knows that one of them is in the pit. And could probably guess the pit is inside of the bomb site, but how do you break this crossfire? How do you get through? We've been praising Yabi today, but he has to step it up in a massive way. He does see JL. That's almost a free kill. Can he find Bit on the other side? He goes for it, swings out wide, and he's a bullet away. He's so low on health right now. Behind the box, he needs the headshot. Yabi comes in. He can't find it. Here we go, finally. Incredibil. Even without the kit, he is going to be able to get it. He keeps the dreams of Heroic alive for another round. How is he this good? How is he so calm? He couldn't have played that better, Anders. Uitați și la runda așa. Every element of that clutch. He doesn't even take any damage.
the pathing to the bomb side, the understanding of the situation, how they Nu might se be vede, set up vezi? here. Nu face foc. It all started towards top of middle. Cadian did enough Incredibil, mă. to keep the trades Incredibil, alive. incredibil, incredibil. Strong as ever towards the pip. Gave Yabi enough to work with, spotting the ankles of JL towards the pip. Playing it to perfection. Down to the millisecond. As he finds enough time to get that headshot. Avea 13 cu 19 și te cer runda aia. This would have been GG if he loses that 2 versus 1. An absolute masterclass in Counter-Strike from Yabi once again. As they go 14-14, as mentioned though, plenty of money for NaVi. They still have all the advantages here. In round number 29. A second bite of the cherry. A chance to take down Dacă iau runda asta NaVi, i-au băgat la balamut de tot, ești nebun. De tot, haide mă. Ce făcea GL? Ținea un unghi așa, da. Vedea ăla că dacă ești aproape de zid, se vede lateralul mâinii. Am mai spus că în jocul ăsta ai avantaj dacă ești mai departe, adică dacă faci un strafe așa și ăla e aproape de zid și tu ești mai departe, îl vezi înainte. E exact aceeași situație ca acolo când stă ăla lipit pe overpass în site-ul ăla și se bagă ăia, știi? Ai văzut, se vede mâneca. Și ăla e pic de stânga. Acum, gen, dacă se dădea în dreapta, ai văzut, se vedea practic mâneca înainte să-l vadă GL. Era lipit cu capul de zid. Dacă vă gândiți un pic, care sens că și în realitate, dacă stai lipit de zid, mai pleacă o mânecă, un are. Da, ce șansă mare, bă, acolo, 15-13 și morți. Dar oricum e bine și așa că-s doar 2 aici, bă. Mamă, dar e split, bă, ăștia stau bine de split. E split ăsta. Mamă, nu e bine. Nu e bine că e split ăsta. It's one of those gaps you just can't tell is there. It's really fortunate. This is a banana split coming through. Simple breach with the first kill. And Cadian's in trouble. They're wrapping him from spawn. He's a dead man. It's now to Yabi. Îl știu. 15 secunde. Hai mă, Yabi. Ce poți să mai faci? Ce poți să mai faci? Ce mai faci în situația asta, Yabi? Ce mai faci în situația asta? And the bomb is being planted now. Stown started to get there. Shush on the other side through Banana. But they both have to win their fights right now, or it's never going to happen at the point. With Simple so low on health. He's so exposed right now. Can he get the clean one click? Bravo, Simple, Costile. Bla la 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 la. Ești 14 pentru NaVi. It's NaVi. La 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 la. Excelent, băieți. Just when they lost the opening kill as well, Cadian couldn't întâmplă că fac egal, joacă and overtime. the pressure was too much there. Going for the spray towards Banana. Simple, omoră și overworked in the position, and it will be NaVi hunting for the final kill, and they have every reason ce to do unghi so. aici. There'll be absolutely Ce no unghi money și-a luat left for tabărul Heroic ăsta. going forward into round number 30 here as NaVi Ce poate să dea de famoasă? holding on for dear life. It's absolutely crucial save of the AK-47. Stown can drop a FAMAS. On top of it, with the AK, that's about as good as it gets. If they've got a pulse left, they will need it. And you can hear they're taking in here, but that's... Mersi băieți de abonări. Chirichiști Alexandru, ți-am trimis video pe Insta, să vezi că te urmăresc. Bro, cred că mai bine pui pe Discord la membrii, că pe Insta am foarte multe menționări de la giveaway-ul cu calculatoarele și nu prea pot mesajele, că mi-apar numai menționări de alea de la... Dar o să încerc să mă uite, mersi frumos de donație, Alexandru, te pup. Nu uitați că fiecare membru este dublat astăzi la sfârșitul live-ului, o să ne uităm și la face-ul lichid. La sfârșitul live-ului o să dau un skin de $42, dacă nu mai ia nimeni membru. Dacă o să mai ia, o să crească suma, bine? To have an upgraded weapon and utility rather than just one extra FAMAS. Hai băieți, hai tată. Yeah, desperate times over desperate measures. Haide. And Heroic, whatever they can throw in this round, they've got it. Haide mă frate, mă, suntem 9000 de români aici care ne ascundem de soare la acest meci. Au lăsat un molotov în bază, interesant. Trebuie să rupă gura unului Yabi aici. Mă, uite, 3 pistoale, mă, în runda asta. Cadian will join Stown and Tess as this time. Incendiary deployed. Segregates Alexi B from the pack. He's in a precarious spot now. The Molotov doesn't help things out. He's got a swing, and he'll go down. They can recover that rifle. They know it's imperative that they can collect him. Have to try and grab it now. And they've got it? Yes. Okay, that's massive. Oh my god. That is absolutely huge. 2 AKs now. A man advantage.
Mamă, i-au mutat bine aici. Wow, fake-a. Wow, sunteți 3000 IQ, Navi. Wow, nu se poate. Nu se poate dacă intrați acum. Nu cred că intrați acum, beste. 4000 IQ. Salut, Heroic. Ce mai faceți, măi, băieți? Ce faceți în site-ul ăla, măi, frate, măi? Ce faceți acolo? Că s-a aplicat un fake mic. Un fake mic, Alexim! 4000 IQ, ce se întâmplă, doamne? Să nu piardă retake-ul ăsta, totuși, că golul a fost... Ce faceți, mă, frate, mă, v-au păcălită? Cum e asta? Fake shot. Fake shot-ul de la FIFA. Mai un flash, asta e problema. Bravo, Mihai. Ole! Ole! Victorie! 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 Ce color dai, mă, Alexim, bă, mâncați-și și pura ta. Ce color dai, mă, Alexim, bă, tată, bă? Ce color dai aici? Faci tu face, îi trimiți 5, bă. Ne dai așa grăunți acolo la porumbei ăștia mici. Ce se întâmplă, doamne? Frumos, și-a pus șapca invers în cap. Frumos, frumos colul ăsta, vrei să te mint? Vrei să te mint? Numărul 1 colul ăsta, n-am ce să mai zici aici, runda asta. Ce să mai zici runda asta aici cu colul ăsta? A plecat și stream-ul s-a... Fac reclama de 18 secunde și revenim cu o discuție mică. Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. Revenim cu o discuție mică. Mamă, ce meci marfă, ești nebun. Ce meci marfă, incredibil. Mamă. Vezi că și cel ăsta și-a dat drumul bine rău pe final. Bine rău pe final, ești nebun. Ia să vedem ratingurile pe harta asta. Trebuie să pună ratingurile acum să vedem cine cum a fost cu impactul cu alea. Mamă, bine rău de tot, ești nebun. Vezi că dați-o cu Alexi cu colul ăsta, mă, gava și gura voastră. Nu o dați, ești nebun. Nu o dați. Bravo, bă, Alexi, bă. Ia să vedem aici ce s-a întâmplat. Pe Inferno. 1.18 Mihai, 1.18 GL, deși a avut mai multe fraguri, vedeți impactul pentru Mihaiță aici, că a avut cast bun, adără mai bun. Bit 1, 25, 24, 17 simple, 23 cu 15, au fraguri importate simple, știa câteva runde singur. Și Alexip 16 cu 21, dar nu poți să te superi pentru că a fost better IGL, ești nebun. Better IGL, ce meși frumos, bravo, bă, Navi, bă. Totul a pornit de la runda aia de eco, mă, chat? Totul a pornit de la runda aia de eco sau mi s-a părut mie? Wow. Nuke, n-aveau mai jucat o nuke. Cu Astralis, au bătut 16-6 pe Astralis, da. Poți să te bucuri neapărat, nu știu ce să zic aici, a fost un meci așa. O să fie total altceva aici. N-avem încă nici un procentaje la hărți aici, ești nebun la cât de puțin au jucat. Abia acum le-au băgat 67% pe Inferno, că au câștigat 2 și au pierdut una. Dar e evident că se joacă Inferno, Mirage Inferno se joacă, Nuke se joacă, Overpass se joacă. Am văzut că momentan tot Vertigo banează, dar cred că se joace și Anubis s-au jucat, nu? Nu, s-a fost la și un meci. Cred că tot Vertigo rămâne permabanul, sincer. Mamă, frumos, nu ești rău de tot, ești nebun. Da, vezi că puteau să-i bată și 2-0, nu mai suferiți pentru o echipă care are 3 săptămâni împreună, ești nebun cu jucători din 4 echipe diferite. Hai să nu fim așa, că e marfă, ești nebun, oricum și cum s-au pus pozele aici, întorci și bam, chiar marfă. Să mă, mi se pare că se joacă bine pentru cât de puține pregătire au împreună. De ce mă ignor? Păi n-am văzut n-am văzut tipic, că spamezi, ce, că n-ai scris nimic, ești nebun. Ce ai scris? Ai zis cu plăcere, băieți. Voi să uitați să vă jucați meciul lunar la clan, avem mare tombola aici, da? Nu uitați să vă jucați după meci sau după meciuri din seara asta. Să vă jucați aici premii pentru top 50, periferice, Logitech, bani cash, cuțite până la locul 10, coduri de skin-uri, face point-uri. Puteți să vă jucați și dacă vă jucați premium și dacă vă jucați stack-uri, puteți doar să vă faceți, adică dacă vă jucați face normal, vă faceți stack aici, vi-l faceți în clan aici, vă faceți lobby în clan. Vă jucați. Și vă jucați la două capete, și în Master League sau și în Gold League Silver unde vă jucați voi și vă jucați și în Leaderboard-ul ăsta. Și aveți aici în descriere clanul cu premiile, cu tot ce trebuie, dați click aici, bam, și intrați
Intrați pe clan. Dați accept invitation și vă bag aici în stânga clan. De Imogen se pune pe spate, cam la dovedit fasolea aia. Solo merge? Solo nu vi se pun punctele. Puteți să vă jucați premium în schimb. Faceți create lobby aici și dați EU 5 vs 5 premium. Dați create lobby aici și puteți să vă faceți lobby doar de premium. Doar cu și vă jucați la premium cum ar veni. Dacă vreți. Dar puteți să vă faceți lobby normal, gen. Și vă jucați, repet, intrați, cum îi zice... De ce nu mai las să fac lobby, mă? You can create a new lobby, să nu abuzez. Puteți să vă jucați și în leaderboard-ul ăsta și vă bagă și la premium și pe peste și în master și în gold și în tot. Te pup, Gabriel, mersi frumos de follow. Alex, Niez și Andrei, mersi de membru. Și nu am fost atent aici, că m-am luat cu alea aici. Bun, la camp. Hai la Victory Cup cu Tibi, n-am fizic de Victory Cup. Sunt fotoliți rău de tot, băieții, eu nu sunt așa. Da, uite, chiar, uite, hai să ne uităm la heroi ca echipă, fiți atenți. La roster, fiți atenți chat. Deci, ea abia are un an în echipă. Siuși are 2 ani și 4 luni. Băiatul ăsta are 3 ani și 2 luni. Băiatul ăsta are 3 ani și 2 luni și ăsta are 4 ani. Deci, practic, de 2 ani și 4 luni au aceiași 4 jucători și ea abia are un an de zile. Voi realizați? Voi realizați versus cine joacă acum și pe cine bat? Voi realizați cât chemistry există și câte... Uitați-vă și voi aici de bun, uitați-vă și voi câte hărți au împreună, Bă, vorbim de 2 ani și 4 luni, aceiași 4 jucători. Și acum cu ea abia un an de zile împreună. Au un an și ceva de când au mai schimbat un jucător. De fapt, cred că au un an și 9 luni sau pe acolo mă gândesc că poate există intră toată cu ei și vorbește aceeași limbă. Da, nu mai zic, bă, ce aveți mă, locul 1 mondial, au luat hartă versus ei, deja e tank. E tank. Și dacă avea un pic de noroc pe Mirage, vă zic eu că arăta mult mai bine, dar... Oricum, bine rău el aici pe final, a început să ia un pic să-i numere. Nice, really nice, really nice, really sick. E abia are de 19 ani, da. Ce toată lumea pe hârtuva acum aia? Alexip Genius, Alexip Big Brain, I love this guy, la, GL Unbelievable. Aceiași jucători care erau minus GL, minus Ime, minus Alexip, minus... Ce vreți mă, așa sunt, azi zic că e irelevant să știți. La victorie sunt numai cuvinte bune, la înfrângere cuvinte proaste. Deci ăla e la stream oficial, că nu e stream oficial, e un feed pe care l-am eu. Uite, am dat like. E un feed special pentru mine asta. Wow, ce meci, bă, ce meci. Ce meci tare rău de tot. Chat, mâine înainte de meciul cu OG, cred că mai dăm și un meci la clan, că luna asta n-am apucat să ne jucăm atât de mult, dar bine, avem niște victorii aici. Avem aici 9 meciuri jucate, 6 câștigate. Nu mai împing clanul, dar o să ne și jucăm la clan împreună, iar dar acum că sunt meciuri importante, astea trebuie să ne uităm la ele. Și că joacă România la mondial. Bă frate, n-am avut niciodată, gândiți-vă ca și cum aveam un jucător la Real Madrid sau Barcelona în momentul de față. Sau la Bayern, na, că astea sunt cele mai mari echipe, cele mai mari cluburi, nu? Să zic, mă rog. Mă refer ca și tradiție, nu neapărat... Gândiți-vă la asta, e efectiv una dintre cele mai titrate, dacă nu cea mai titrată organizație din istoria CSGO-ului. Ca și rezultate, probabil Astralis sunt mai bine, dar au avut perioada aia, honeymoon numai, dar overall NaVi au fost acolo, au fost la fiecare major, e ceva insane. Au luat în brațe Costi pe ei mei, adevărat? Unde? Ia. You could just see how they're flying around all over the map, couldn't really find themselves comfortable, and I would argue doing a 5-man stack on a on a bomb site like that when you cred că, bă, sincer mă credeți că vreau să-l întreb pe Mihai să-mi aduceți aminte, cred că Mihai a dat acolo la ultima rundă că vorbeam continuu? Mă credeți? Mă credeți că cred că Mihai a dat acolo la ultima rundă? Că prea s-a dus simple să-i zic, că cred că exact asta e, cred că de asta, nu vreau să vă, poate vorbesc căcat, ești de bun, poate vorbesc căcat, dar prea a reacționat el repede, a dat smoke, a dat lola, bam bam, s-a mișcat. Îi dau mesaj acum, ce mesaj îi dau acum, îi dau după meci, ești nebun. Nu știu, s-ar putea, ești nebun. De-aia zic că prea s-a dus simple așa la el și gen, Mihai zicea, ți-am zis că merge sau o chestie de-asta. O să-l întreb după meci oricum ce s-a întâmplat la runda aia. Nu uiți? Ai văzut cum înjură simple? Logic, mă, ce vreți? Bă, frate, și la orice sport se înjură, la orice, adică gândiți-vă că toți înjură, adică, na.
țin pe la și el, se exprimă mai așa, dar n-ai ce să faci. Vezi că oricum îmi dă direct Major Vice meciul ăsta, mare derby pe Inferno, pierdut pe Mira, dar doar că i-a fost invers acolo, s-a pierdut pe Overpass. Hai să vedem Nuke-ul ăsta cum arată. Să bage mai cap, ar trebui să bage, n-au băgat până acum, nu? N-au băgat până acum, nu? Bă, ce, nu uitați să vă mai pun giveaway-ul la pin comment. Cel mai de treabă aici, bun, avem un baie la CV. Hai frate, să facem poză și facem sănesc și mouse-ul ăsta și mi-a dat cutia de la mouse în cap. Face aulă, scuză-mă. Face nimic. 2 PC-uri, giveaway pe Instagram. V-am pus pin comment cu PC-urile, boys. Sunt 2 PC-uri la care puteți participați foarte ușor, dacă doriți să faceți chestia asta. Știți că am făcut un opening acum ceva timp și am zis că dacă pică un cuțit, dau un calculator și a picat un Ruby de... Nu mai zic nimic, ești nebun. A picat un Ruby talent și au plecat 2 PC-uri. Dacă aveți asta e postarea, v-am pus un pin comment pe chat. Cred că aș putea să pun și în descriere, a? Ba nu, e și în descriere, uite, e și în descriere aici. E și în descriere. Dacă vreți să participați, ar trebui să fie foarte complicat să participați. Da, tag la 3 prieteni, îmi dați mie follow pe YouTube și pe Instagram și that's it. Go for it. Cât a fost Rubiu? Uite, zic acum cât costă cash. El la trade valorează vreo $8.000. Cash valorează vreo... I echo the sentiment. I think Heroic will win. Not easily. It'll be a game again from NaVi, and I think that's exactly what we all hope for. Another competitive map, because this series so far has been banging. Alon Doppler. Robi. Uite, e 4200, 4300, 4400. Na, că n-am ultimul flow de la el, vă dați seama. Cam 4000 jumate costă cash cuțitul. Și am dat 2 PC-uri de 3000, eu zic că e fair, nu? Eu zic că e fair. Pe tine cum te strigau comentatorii? Pana Jaxy. Mă rog, la începutul jocului aveam numele Xaj pus invers. Îmi ziceau Haci, Hagi, de-astea gen, fără mișto, chiar îmi ziceau Hagi. Haci, Hagi, Xai, Xaj, Xah. Numai de-astea, îmi ziceau în toate felurile. Se mai dă un meci? Da. Nuke acum, e 1-1 la... Hai să spunem un vot. Cine câștigă ultima hartă? Cine câștigă Nuke? Nuke, NaVi, Heroic. Să ne zici și noi cei mei, o să-i dau mesaj după meci. Da, bă, repede, nu uitați de PC-ul ăsta din descriere chat. Și aveți aici și o zonă de coduri de reducere, poate vă ajută pe ceva. Poate face sală, vă luați niște periferice, haine dacă vreți sau... v-am băgat și reducere la optimizare, mi-a zis băiatul ăla dacă vreau să facem o combinație de asta, să vă dau un cod de reducere la optimizarea de PC pe care mi-am făcut-o. Ați văzut-o și voi că a făcut-o un pic și pe live, așa? Verificați acolo descrierea, poate vă coafează ceva. Dacă sunteți băieți de ăștia de... Mergeți pe la sală, cred că vă ajută cel mai mult codul momentan, dar mai ales că e vară. Dar nu se știe niciodată. Când se dau PC-urile, când mă întorc de la Untold o să fie extragerea. Pe următorul live când vin de la Untold. Dacă vin de la Untold și nu pot să fac live fix în următoarea zi și apare ceva, modific acolo postare și mai las 24 de ore. X2 speed la live. Hai până începe să mai băgăm un pic QR-ul ăsta. Te pup, Fordi, mersi de membru. Și Helen, mersi frumos de resub 18 luni. Deja 26 de membri. Cred că iar ne apropiem de o pereche de mănuși pe care să o dăm la membri. Da, și mie mi se pare că e improvement mare la NaVi, dar, repet, și dacă pierdeau harta asta, tot era improvement mare, frate. Faptul că au câștigat contează foarte mult, dar e evident că e improvement și e evident că nu sunt jucători care au frică de victorie sau de asta, adică la modul e evident că toți vor să câștige și sunt acolo. GL a aruncat un pic runda aia acolo, pentru că s-a putea câștiga mai lejer, dar a win is a win, I'll take it every day. Antonio în august? Păi, da, e la începutul august, e gen 20/7, acum am lăsat giveaway-ul, practic am lăsat la 10 zile până la sfârșitul august, dar, na, pe 30 nuntă, pe 1 e ziua Alexandrei, după care e Antoldu și atunci, na, o să fie mai așa. Să vedem că dacă o să joace atât de bine NaVi, la colon o să-mi fac, un colon începe pe 26. Luna asta, adică în 6 zile începe play-in-ul, mă rog, cred. Și cred că pe 24 începe, sau pe 25 începe play-in-ul și pe 27 concursul mare. Mă rog, oricum e luna asta acolo, nu? E concurs de $1.000.000 unde joacă NaVi, Gamer Legion cu Volt, care e tot jucător român și a pus și steagul pe hâlătăvă, nu știu dacă ați văzut. Nu știu dacă ați văzut, că zicească de ce îl susținem, că nu așa. Probabil forța organizația să nu-și pună steagul românii pe Sebi.
Dar și-a pus steagul României la Game Legion, locul 6 mondial, momentan. O să ne uităm acolo, o să ținem și pe regalii care e la OG. Ei sunt la play-in, nu sunt la concursul mare, sunt la play-in, dar eu zic că poate să se califice acolo. And against all odds, NaVi take Inferno away from Heroic. We move on to Nuke next. Am dat X2, dar uite că se mai blochează, lasă așa că e bine. E delay mic oricum, e delay de 3-4 secunde, nu e, că nu e live în 2K, e live în Full HD, știi? La 2K se creează delay de 23 de secunde, aici se creează 3-4 secunde maxim. Da, nu pot să stau în banc. Dar un meci trecut, a? Da. Exact ca dormeam la 14-14 și când am văzut zina aia, nu mai dorm. Ce vrei mă 1-1 cu locul 1 din lume? Bine rău. După ce nu mai vorbesc. Ce să faci, mă, frate? A, era potențial de 2-0 real vorbind, dar asta este. Bă, să faci 1-1. Oricum e lucru mare, nu? Da, mă, ce e, bine rău. Bă, nu că au jucat bine cu asta, s-au bătut la 6 runde, hai să vedem acum. O să fie diferit cu Heroic, îți dai seama că joacă mult mai bine, dar... Reclama am pus-o după hartă, mă, am pus reclama fix după hartă. Ah, QR-ul te referi? 2-0-2-0. One of those opponents was NaVi en route. This is a rematch. Este al 7-lea stream la Top 6 pe HLTV. Let's go. Nu cred, mă. Nu suntem nici măcar loc. Ba da. Ba da, i-am trecut pe ruși. Bine, rușii mai au un stream, 2 streamuri. Dar da, ești nebun, suntem acolo, ce ai? Cât eram, 9000 de oameni la finalul meciului, ce ai? Insane oricum, insane, absolut insane. Not a place you want to be. Heroic will start on the T side here. Can NaVi hold on? They're going to bring 7 guns to the pistol round here. JL and Ime working with the dual elites. Cadian, fast pace out squeaky door. We are off. Who will be striking Bloodthirst? Really trying. A lot of bullets being fired at the shush to open it up on Nuke, and he gets another headshot to bring down JL. And just like that, oh my god, they're hunting for them even before the bomb has been planted. They just go out there, and Yavi gets punished for it. It does actually create an opening for NaVi to get back into the round. 3 versus 4, and I don't know where the bullets are going. I don't think Bit knows either. He wants that chance back. He could have had the kill right then and there onto Stown, but now this round might be a little bit too far gone. Stown with another couple of good headshots. Triple overall for him. And it's NaVi losing the pistol. He is fired up. Stown with an impressive sequence with the Glock there. I can't believe his luck though. You're right, Bit should have had him in the side. Can be the most difficult shot though, unfortunately, when they're ducking and weaving. This moment he can hit the bullets hitting him. And had to go for the 90-degree flick and come out with 2 kills. Translation? Says I am better than them. That's fair enough. I would agree at this point. That was a beautiful way to confirm the pistol. They're going to have a force fight in response with Simple. With that scout, doesn't connect with the first bullet, but he's aware of the potential crossover towards T-Ray. Great grenade. Significant damage towards Cadian, but hoping he can land another shot. Not going to happen. In terms of rotation, Anders, do we have anyone down towards lower? Yes. It is going to be Ima. Not the best weapon for the job, admittedly. The 5-7 on the crosshair. We'll see what he can make of that. Am văzut un tricou albastru și am At least if you can stay alive. It's obviously dă pe fuge pe tricou, puiul meu. Ai și 10% reducere codul Jax. Ai descriere acolo, nu știu dacă mai găsești modelul, că e vechi. Mamă, vezi că e prins rău, Mihai. O să mai bagi acum, că au revenit magazinele să bage easy-uri pe stoc. Deci dacă mai aștepți un pic, o să bage iar, dacă acum sunt foarte scumpe. Ca pe scandalul ăla cu caniul ăsta. Cu tot pe lumea am văzut mâncați exact. Cu mod de rău de tot, mă. Ia. Could even find a quad. How is he still alive here, Anders? I have no idea. That should never happen. JL, he gets the kill on Stown in return, and now Yavi is sneaking on in. He's going to get that one. And there's no idea where Bit is. He's coming in from the ramp. He just needs to find out and get out of there. That's so dangerous. Out in the open. It's a UMP as well. 4 bits. No utility. Nu a fost Molotov în capul ăsta. Bravo, mami! Arma superioară! În sfârșit o rundă de-asta bună! În sfârșit câștigăm și noi o de-asta, ești nebun! Mă, ce faci, băi, Alexi? Bă, mâncați și gura ta! Ce-a transmit aici, laser, ești nebun!
They know it's a massive round to win. One they probably shouldn't, but Alexi B. A bucurat Alexi, ăsta era în aer, ești nebun, l-ați văzut pe Alexi? Ați văzut bucurie de finlandezi, ești de bună, a făcut așa un pic cu După aia dai și tu tweet-ul ăla de la HGTV, dacă poate să dă și noi niște comentarii cu steagul României toți. Da. Avem hashtag NaViRonation. Ei au NaViNation și noi punem NaViRonation. Sau plece direct, ziceam. O să-i dau tagul simplu, o să-i dau tagul simplu până îmi dă follow back. I-am păcălit pe Game Legion, le-am dat câteva taguri pe Twitter și fac. Bine. Da, bă. Asta a fost așa de încălzire. Da, bit, nu mai vreau să bit, nicești. Acum ne arată bit, fii atent aici. He's getting hunted slowly but surely, probably feeling quite uncomfortable. Ia vezi seta, bă, aici. De-aia stăteai după cutie, că mai era un băiat jos care te ținea. Ia vezi seta pe aici. Aceeași situație ca pe Miraj. Aceeași situație ca pe Miraj. Hai mă, Alexi, mă. Aceeași situație ca pe Miraj, 4 la 2, 1 low și iar moare unul important aici și iar se duce la bala Mugrunda. Window opportunity is open here. Big round. We have M4 that's down. Maybe another rifle can be picked up here. What's the reaction from NaVi? Positioning everyone towards upper right now. So just go for the retake if they go down towards lower. That's not necessarily bad, but it comes with some potential problems. Although I was going to say, they use all of the grenades they had more or less to get into the site. They're not sure if anyone is there, so would have been curious to see what would happen if they'd saved that one Molotov to the after plant. Wow, speed behind it, but what a shot, you're right. He's put to sleep immediately. Now you can get concerned. Now you can be worried if you're on the NaVi side here. Immer and Simple trying for the retake. They're going in the right direction, but Stown's just lurking back here. A little bit of a flash to set it up. Simple's almost dead. Even if Stown doesn't get the kill, that's a big problem. And the bomb is planted right for this door. How do you stay alive? Immer gets the kill, but there's still Katie out there. Sufletul lui mama, Mihaiță, că mi-e runda asta pentru mine, Mihaiță. Timpul trebuie să facă pas. Is in with 0.89 seconds left on that defuse. Cadian will win the round. Nu există așa ceva, nu mai de-astea se întâmplă, bă, nu mai detalii de-astea. Câtă soartă să mai aibă, bă, ăștia de la Heroic, bă. Cât de bine stăteau aici și ce face Alexi 4 la 2 în loc să ducă și el să joace safe undeva aici, de bun, stă în poziția aia acolo. Moare munca și le dă la ăștia toată șansa din lume. Eu mă, că știi doar suedeză de-asta, finlandeză, norvegiană, danemarchez. That's too much yelling. I need the replay. Doi terminatori Superlight la echipă formată de 2 săptămâni, ai nebunit la cap. 2 versus 1 for Cadian, as he said, Simple was low. They didn't have the intel as to where he was. Opens the door, they line up, mows them down, and surely it's a force by back in response. This one vreți să puneți chat, vreți să puneți și voi niște porumb, niște grâu, că avem vreo 75 de hectare de frunte. We had a mad game, Henry, on Nuke, where it was back and forth all the time between G2 and Vitality. Nu e mai prost decât runda aici, nebun. See if NaVi can steal the round back. Iar de oraș, nu? Nu, de oraș, bine că de oraș. I lied. You did lie. I just wanted to make sure we corrected that on record. It's important, you know, trying to sneak one past. Yeah, you tried your best. Kind of interesting at that point. Worrying trend if you are a fan of NaVi to start with, because Stown is already 7-2, and he's been playing really well overall. He's really good on nukes specifically, and it's just, you don't want to see him get warmed up and fired up at the start. You just don't want to see that. As he told us, he's the best, and no one's as good as him. I like that. I appreciate that kind of confidence, you know. You should probably always, at a professional, have that feeling inside. Like, even if you don't say it out loud, you should probably follow. I guess he did it in like a covert language, so we didn't really know. Like, you kind of threw him under the bus. Now the whole world knows. It's what I'm here for. Yeah, just ratting on the Danish players. That's channel switch. Ai văzut faza cu funia? Nu. Am dat pe chat asta. Văd aia. Am dat eu asta, apucat-o să funia să faci live-ul la loc și am citit tot cu funia. Nu înțelegea de ce se spamează aici de mult. Am tras băieții, băi, pe putere la 3000 de bărbați, mai a făcut efectiv o secundă curând și a revenit înapoi, marf. Abia aștept să mi se ardă redurile. Yeah, look, he was in the flames, like inside the explosion on a nuclear power facility. If any blast is going to leave irreparable damage to the human body,
probably be on this map. Mi-a căzut direct curent. The reactor explodes around you with C4. Just tanking all of it. You're just fine. You're just like, if anything, you feel a bit sick. Yeah. But you're still Și walking aici că sunt în spate. That's one that needs to be addressed. I-am dat un 2x repede să vedem. Poate a rămas în spate. Cu alea, ia. Just feel a bit ridiculous. Maybe there's something for CS2 to address. I always wanted the shockwave to follow the actual map. Nu știu, a căzut efectiv o secundă, bam, și a revenit. Hai, Alexi. Trying to pull the emergency break on this hit, but it's not going to happen. I can't believe he doesn't win that fight. Bit long spray here, stops the bomb from going down, but only for a second as Yabi comes swinging out back into it with the double kill. They're going to be finding Emma. I don't think NaVi have any idea what's happening at all here. They're just T players everywhere. Wow, ce rundă. And you know what? This comes back to what the desk Ce rundă, Rush 3 vent cu 2 afară, why uai they de maybe capul pick meu. nuke over ancient is because they believe they can throw this kind of stuff in. There's Dacă ți-a căzut curentul, ție înseamnă că a fost problemă din generală, Titan. A mai căzut odată curentul. Cred că de la prea multe are condiționate, mă, cade rețeaua și se pornește iar. Vreau să testez ceva, că meciul trecut nu eram pe live. Ați câștigat pe Inferno. Stai să ies puțin, dacă ies rapid. Poate sunt ghinionul. Ia să vezi acum, runda like-ul câștigată 5 la 5. Nu o să spate mult, sunt 100% live ce ai. Runda aia like, uite ce facem în meciul ăsta, runda aia like. Cam așa pe aia de runda de eco. Sorry again, repet că a picat live-ul, dar nu mai arată numărul de membri. Câți erau chat înainte să pice OBS-ul? NaVi broke the streak. It was a perfect run of form for Heroic until this best of 3. Câți erau? 26 sau 26? 26 mi-am aminte. 26, ok, facem counter în continuare. Bun. Ai! Oh, yeah, he'd love to escape. Actually, it's pretty good. I mean, they get a couple of kills here. Bit of a shame that Alexi couldn't have been alive for when they walked through the smoke, but obviously not really his fault, I think. Bun. Bit gets a shot onto Yabi, and now he piques my interest a little bit once again. They fake it out. Oh my god! Okay. No way! How's that connected? Okay, well, that's all good. Don't worry about Da, it. mă, 26, e ok. Eu adunăm în continuare membrii dacă e să vină. Just something about this situation, I don't know, it feels foreboding. Simple in the vents where he can like knife people and wall bang them or get like some bullshit shot on the ladder. That's what I'm expecting right now. I feel it too. Although now that the bomb is planted, I'm expecting him to just go up and like wall bang him like through that. Surely not. Surely not. Oh, he's been found. Okay, went for it. Doesn't connect this time. And yeah, nothing simple. 6-1. Yeah. Don't want to say it might already be over, but it might already be over. Like this is a huge. Dani, revă, pă, băi, 28 de membri așa, dar da? You've given them enough rounds to even call the half now and go, you know what, 6 will do. We can win with 6. And they haven't really had much to push back with. A single round picked up. Difficult to get the wind in your sails. That fist bump kind of says it all. A murit obiectul, nu să mai aud membri, incredibil. You didn't believe in the fist bump. Te pup, poți să mergi de membru. 29 de membri, da? Let's go. You didn't want to say that it's already over, but you did in fact. S-a blocat chestia, Român. I definitely wanted to say it. And you did. Nu sunt pe mod mai și Timogen, a zis că iese să testeze dacă... It does feel... I just feel like this team won't be able to recover. If the boot was on the other foot, you'd be like, Heroic, and they can stabilize it. But it's fine, it happens. But this new team not really got close in any of these rounds. Like they had to actually be, what, 3-man deagle sequence down lower to pick up 1 round. Yeah. It's also just the ease, it feels like, with which Heroic are moving across the map. Like, there's so many unexplored areas they haven't tested outside that much. No. Hai, chat, ai un pic de inimă cu speranță pentru runda asta. Mamă, n-are simpa la PP, e groasă. Avenue that they can explore at the moment. Ai un pic de inimă cu speranță. Eu chiar să DCT, cu asta s-au jucat bine pe Tero, dar momentan nu prea au avut șanse așa la runda. Au făcut scheme bune. Super frustrating. Forces NaVi, you're right. And when you don't have the economy, uite nici i-au dat lui Mihai. To use the counter rush grenades to just make sure they don't get run down is very frustrating. And the money's just been difficult, so they don't have the AWP outside. Ai un pic băieți cu inimă cu speranță. Pentru runda asta să nu se rupă meciul de tot aici. Se pierde runda asta, e gros.
Simple's all the way in CT spawn. They might not even know that Cadian's dropped down towards Secret. He's with the AWP. It's not an ideal position to be alone. Bravo, As you can see, Alexi, LXCB will be ready and waiting to shut down the potential threat. Kind of the fight that Cadian wanted, Te văd, Alizo, te văd. Just, for some reason, missed 30 it. de membri, chat. O să dăm un skin pentru membrii de... Do have the right idea up in the hut, and it's a little bit of a surprise, but Emma going to go down anyway. JL to follow him, and if he would have got his head taken off, it would have been a very open round once again. A little bit of a Molotov to maybe slow them down, and there should be a bomb plant coming through. That's the important thing here. Well, that was the window to get the plant down. They'll go for the fake, and it's a 3 versus 2. They've got a smoke and a couple of flashes here as well. First flash will be deployed. Yabi. Oh my god. Garner's control of... Ce bine s-a băgat ăsta, bă, main. Huge position for Yabi. That stops the vent, and it actually can stop the defuse as well. They don't have a kit. They don't have anything really to do this with. It's going to get a good headshot, but they need to be a little bit quick with it right now. Bun, perfect. 10-second defuse initiated, but he has time for it. Perfect, bravo, bă, excelent. I think if he has that first, E rundă periculoasă, putea să fie asta, that's a little bit closer than it seems. Yeah, that's a good point, because then he really has to play the bomb, jiggle the bomb. And we'll have the information. One of them's defusing. He doesn't have to deal with the pressure coming in from Squeaky Door. That was a very important gata, a plecat prima rundă, dar, bă. LXCB managing to find the orb of Cadian. It was chaotic finish. It wasn't comfortable. Like you said, there's a chance Yabi wins that. But it's their second round. Și Cadian nu e neapărat a greșit acolo. A încercat să omoare unul ca să ajungă 2 la 2 să aibă avantaj. 2 la 3 nu stăteau foarte bine, știi? Gata, mă, a revenit și mie nasul gura. Bună anestezie. Făcută la ora 2, m-am ținut până la ora 7. Just a constant threat you have to be aware of. And Cadian, he's pushing through. This is aggressive. Unbelievably aggressive. Simple surely hearing it. Although maybe the flash will make it a bit tricky. Double Molotov to the corner, probably not necessary. But they've taken ramp. Spent a lot of grenades for it, but they don't have the kill. And sometimes on the T side, getting control of ramp is actually not that exciting if you don't get the kill. They're falling back and just leaving Yabi, I think it is, down there. E execam aici, fii atent. Doi pai, meși cu gel. I got a weird position to be on a nuke sometimes. Gives you a couple of more options when you're controlling ramp, but it doesn't really solve the problem for you. Looks like there's going to be a smoke towards the hell windows on the other side. 4 ore. Pretty massive to have Yabi in the ramp room. It just makes the CTs incredibly uncomfortable. It's a big gateway in towards the lower bomb site. But you're right. CTs seem to be relatively calm, but they've got to try and regain control. Bit doesn't know it, but he's walking into the crosshair of Yabi. That's a beautiful shot. Waited there for like 30 seconds. Yeah. Executes him in the side of the head. We've got Alexi's dead. They were coming in from the other side as well. Even if he gets the first kill, bă. there's another one coming up behind him and 2 more from the other side of the map. So this round is probably just done. Shush with a good spray down. The bomb is going to be planted down below. What can you do? Nothing really. Nope. It's down. Come on. He's going to find him towards main. Just as he turns away. Well done from Imma. Holding on for dear life here. No way they can win the round, but can they hold on to the M4s? That's the question. They've got a... Când se numesc ăștia mici pe care... Bă, știu NaVi sigur că au G333, așa se numesc ăștia alea. Heroic nu știu ce au, sincer, n-am văzut. NaVi-ți garantez 100% că G333. Yeah, that was the shock of the tournament, really, in many ways. I feel like really impressed by that. NIP lost to complexity. Yeah. And then, in the winner's game, take down Vitality, our first team to the Royal Arena. That is bizarre to me. Like, it's awesome. It was a great game, but no one saw that coming, right? And that's what started the great debate of, do the analysts and casters know what they're talking about? And that's where it all began, really. It was, and as we found out yesterday, definitely not. Definitely not. Should they have jobs? I don't think so. Should they be allowed to live? I doubt it. You know, we brought up, you know, Whippy maybe dock their salaries. There were like a lot of different ways to go with it, you know. It's about time, Anders. And we are back into the action. 7-2. NaVi needs to come to life here. Show us they can keep up. Bravo, Mihai. That's not bad. Imma aggressive towards the squeaky door, pushes through the smoke, does take away Tesses, but it's an equal trade. Bits otherwise has taken full control of the trophy room. So that's a key position. It was Heroic that had the ramp under their remit before. And now
Bit needs to be incredibly careful though. Committed. Smoker towards main. To the extent anyway that now that Heroic are so good at manipulating the map, if you give them the space for it, actually makes a lot of sense to try and push forward and not even give them, like, you make sure that they are a little bit limited in that sense. I like this approach from NaVi. They need to change something because this is a ridiculous first half already, right? 7-2, so I feel like NaVi can't stick to what they were doing at the start of the game. They probably device mare lance de cine știe, na, mai multe tipuri de in-ear-uri. Bă, sunt multe in-ear-uri bune, adică nu vă gândiți că, na, sunt doar unele care se pune sau așa. If they walk into his position, it's likely he gets traded out, they go fast towards lower. And we've got Katie on the roof. Jess will be executing towards upper, and that means he can potentially catch them. Faceți 7000 de like-uri, băieți. Și fete. Waiting for his time to strike here. It'll be coming momentarily. Feeling very lonesome at the moment. The spray is pretty good, and there's Bit. That's the difference here. He can be there right away. Grenade around the corner. It's going to land right on top of both of them. They do get the little chance here, maybe to get the bomb plant, but not quite enough. Simple will be able to spray them down. I actually thought they would have got the bomb plant, but denied right in the last second. A third round for NaVi. Nu o să mult prea multe roate pe teror. Stați liniștiți, cu pistoalele se anulează totul. Chill. O să conteze mult pistoalele pe a doua parte și follow-up-ul și așa, dar asta este. Și-au făcut Heroic, poate să facă și NaVi. Let's go. Very aggressive towards Squeaky Door, applying pressure, sabotaging their defaults, allowing Bit to get control of the trophy room. Yes. Key piece of real estate there. You can see he found the perfect timing as well, funneling them towards up, and had a bit more information to work with. And now a very crucial round. 7-3, Heroic have up by, but only a single AK. There is an ult for KDM, but pistols, Galil's otherwise. Hai, uite, runda asta 7-5 și altceva ești nebun. Runda asta, haideți, vă rog eu, runda asta. Haideți să fie 7-5. Că n-arată mai bine 7-5 scorul. Opa. Nu-l vede pe ăla, bă, nu-l vede. Wow. Up from the silo, he could have been dead right then and there. It's wild to me. Looked like he was dead to rights, but gets all the information. Ce noroc, mă, ce noroc, l-a oprit geamul, glonțul. Bravo, Mihai. TSS will be dropped by Emma, who's starting to look quite deadly now towards Squeaky. See, here's the Tech9 here coming in to test him. That could have been a kill right there. Yabby, he actually had I think, a bit of an advantage in that moment. 4 versus 5, though. And Yabby's little adventure is over for the moment. He's supposed anyway to be playing for the afterplant. He's supposed to be the guy catching the rotations as the rest of them get down below. That's kind of how this is meant to be playing out. Alexi's still here, quite confident in himself. Hasn't really called anyone in yet. Now he's probably going to be calling in that ramp position to try and set a little bit of a crossfire, but it's blown up immediately. This is actually really good for Heroic. 3 versus 3, and the bomb should be planted. Should be Anders. 3 versus 3 indeed. There is a kit for Simple, but he's got the AWP on the retake here. Emma, first one at the scene of the crime, waits towards the solo door. CTs need to get their skates on though. Bombers at the halfway point. His first shot is an absolute beauty from Katie, and Stan will join in as well. And the job is done. A comprehensive victory from Heroic to close out round number 11. The lower bomb site is completely there. Ghinion, bă, runda asta. L-a omorât pe la afară. Ce ghinion, ești nebun. Execution, wall of smokes, getting the secret control. Și bit ăsta cred că putea să schimbe unghiul cumva, nu știu. Piece by piece. Beautiful shot coming in from Shush. It's down as well with that Galil, making it work. Bear in mind it was a compromised buy, and that was brutal. Right in the face. Ce faceți, mă, autici, că-s bun rău, ce vreți? Foarte bun, ce vreți? Foarte, foarte bun. CT timeout, but it's limited. To say the very least, 2 players hovering around 3k. They do have an all purchased already, but this is spiraling out of control, Anders. Yeah, it is. You saw the slow head shake there from Alexi. Definitely not feeling it. Really tough position to give him a little bit of credit to play when you're captaining the team. You're the only B defender. If you call for the rotation, like if you're just, panic down, then like they're coming, help guys, rotate down. Heroic have already proven they could call a freeze. Some of those rotations are happening outside. Maybe your players get killed. So he wanted to wait until the last possible second. And the timing was pretty good, but the ramp part of that backup never really materialized. And unfortunately, it just didn't work out. So a bit frustrating. Now we've got an auto shotgun in play. JL almost getting run down for the flames into the M4, and no chance here at all, I think, for Emma to do anything with. They've just blown it wide open. Triple for Yabby.
It's done. 9 rounds for Heroic. What can you say about that one? It's quick, at least. It was just a little bit of damage. Yabi is tickled down to 45 HP as he finds 3 magnificent kills in towards the upper bomb site. Might not even want to pull the trigger if you simple that, because now they know exactly where you are. Yeah, you got to reload that. You're going to need 4 bullets here at least. They're coming for you, son. They've got flashes as well, B. Oh, no. Take away the vision. They're going to wait until everyone's ready. Here come the flashes. Simple. The shooting gallery is all yours. What have you got for us? It does say no idle zone, so they're just trying to reinforce the law here. They're trying to make sure that he's not just hanging around and they're going to take care of business. No issue. Sure, it's going to be able to find him. It's totally worth it. Până și comentatorii râd, păi Anders este în adens, normal că râde aici, mă, râd de gura că el ține cu Heroic. I hope this one starts to pick up, because this is always the worst feeling. You have the first 2 maps that are pretty good, they're fun. A avut șansă Mihai aici când s-a întors Yabi dacă îi trăgea, dar oricum era greu să facă. Utopit efectiv. This is what we were waiting for. This was the great crescendo. Yeah, give me something more. Well, especially because if this is the worst, you know, once NaVi win Inferno, you're invested, right? Exactly. Oh shit, this could actually work. You've taken away the map pick of Heroic. Like, this is now super exciting, but unfortunately they're down to just the Desert Eagles. It's a half buy, and wow, simple. What's your plan here? Oh, this is... Oh, what? No way. What? No way. What? The hell just happened? What? Ce s-a întâmplat? Cum e posibil? La ce ne uităm? He looked at him. Did he think it was a teammate? This turn Nu l-am văzut că s-a întors la el. I think he did. Must be my friend. Like, why else sort of a... I want to see that from Yabi's point of view. If he saw him... I'm speechless. That's so crazy. Like, the Simple should be dead, and now he might win the round after going for a knife attempt. That's the first instance of someone role-playing a spy that I've seen in Counter-Strike. TF2 spy. Yeah, it's TF2 spy. Wow. Okay, that's big. Let's see if they can convert it though. Second kill available. Lots of damage inflicted towards Shush. It will be dropped. Bun. They've actually done enough. It all started with a simple knife. It's looking like a very clean finish. Te puști, mersi frumos că ai venit. Să rămână mult. Te pup, mersi de donație. Scrutiny here. The palm will come through. Imma trying to lock them in. He misses out on the first barrage of bullets here, and now Cadian finds a no-scope. Oh, does he ever? He gets a second as well. They wouldn't steal this round away, would they, Anders? Nu se poate, mă. They might. Imma going down, and now... Can you believe it? The door's closed behind, so JL has to make noise. They know where he's coming from. A double no-scope. Oh, incredibil. They will steal it back, Henry. They absolutely will. Look at him vibing. He's in the club already. Ce bine joci, Cadian, la concursuri de-astea, ești bun rău de tot. O major câștigi tu în viața asta sau? Stai că... Amengire mai greu, ne tremură buza. He looked at him, it looked like, at least from the POV we were on. I don't think he did. Now I've seen it from that angle. I guess he didn't see him. I need somebody to go and find the demo later and actually find out. I can't sleep tonight until I know. Oh, I love that. Yeah, let's put that in the game. That's what we need. Dance moves next. Yeah, why not? Like a real game. Yes. No way that's going to be abused. Yeah. In awful ways. So, this one, I don't know, maybe it's already over, Anders. Like, we're talking about dance moves, and they've just rushed up with no resistance. They haven't taken any damage. I think that's a sign of things to come. Yes, it truly is. I mean, I think our analysts did set the scene very nicely for us, in the sense that if they'd played Ancient, then there would have been more for NaVi to go on. There would have been more of a, you know, a little bit more experience in that sense. But Nuke for them is such an unknown quantity, and not for Heroic at all. And that's, I think, what's playing out ultimately. Losing a fair few more players here than you probably want, but ultimately, you know... It's round 15 coming up next, right? What's going on? Yeah, they've just straight up rushed up. They're having the best time out there. He just didn't even see him on the screen. Madness. Absolute madness. There's been a lot of that today. It's been some wild and wacky rounds to see how this one went down here. It was Shush. You can see not really up against much. There's no utility down at his feet. He's not blind. And Cadian. Well... Like, oh, there was someone there. There was. Everyone's forgetting what team they're on at the moment. It's very confusing. Final round of the first half. Difficult to get excited about this one if you're a NaVi fan, I'm afraid. Dacă te uiți la fraguri să mori, zici că au maxim 2 runde în fața Heroic. Uitați-vă și voi, ca să vedeți cât de strâns a fost meciul, deși e scorul ăsta. Uitați-vă la fraguri, ești nebun. Gen au cu 5-6
fraguri, 7 fraguri. Aici e că 2-3 runde în plus așa. Uite câte scor. Te pup la mersi frumos de 25 de... I think most pros would agree. Very, very hard to know when are you giving up too easily, but when are you sticking around too long, and when are you failing to rotate maybe back to heaven or down below, like we see Sprint trying to assist Alexi. You have so many different jobs. I learned this flash recently. It does crazy work, and it just lands you right in front towards Pit's position. He's actually recovered pretty well. He's doing a lot of damage here, Anders. Has to pull out the USP. Will be dropped in the end, and the equal trade, I'm afraid, favors the T side quite tremendously. So that's why you're always trying to find one drop down to your life, even just doing a bit of damage, getting the intel. Viable as well. Is this pretty much everyone down lower for the CT side now? Well, Simple's outer, that's for sure. Oh, wow. Look at this. They're calling it back. So yeah, you're right. Everyone is lower, but that's a huge mistake. Aici s-a dus la Araș, a spart geamurile și a păcălit direct full. Opa, never mind. Lack of experience on this one. Oh, maybe not. They're going down lower. What? So they go back through Squeak door to drop lower again on the other side. This should never work, and I don't think it will either. Alexi hanging out in the control room, just Cadian in a 1 versus 3, and he'll be shut down and put to sleep. 11-4 in the first half. They should be winning this one, but we'll find out if they actually can in the second half. 11-4 ca de 0 la fotbal. Am dat și o pizza cu 743 de ani. Opa, a venit bărbăceat, mi-a ajuns pizza. Revin după pauză. Am venit chat. Și că m-am văzut băiatul ăsta aici de bun. Am zis că... Haide. Bă, chat, nu trebuie să scrie semnul exclamării 2 pe ce pe chat giveaway, e pe Instagram, dar gen... Semnul exclamării ăla vă duce la giveaway, dar aveți giveaway-ul pus acolo în pin comment, nu trebuie să scrieți pe chat semnul exclamării 2 pe ce. E un giveaway care se desfășoară pe Instagram-ul meu. Reclamai doar între hărți. Acum este pauză. E pauză pe hartă. Deci vreau să ne uităm și la lichid cu phase, nu? Spuneți voi. Lichid cu phase. Începe la 20:00. Mă rog, de fapt, ba da. Hai că mă pun pe mut, că începe meciul, mă bag să mănânc și un pic pizza, bine? Ia să ne luăm asta. Window left now. They're coming out. Other side, other side. Low south. Other side. Nothing. Window, bro. Single. He'll pick you. One low, in front of you. Nice. One down. Window out. Go spot.
Mini ramp. Wait, Left mini ramp. together. Where? Nice. Where? I'm Info. unknown. Careful short, Gel. He's not. Down short. Out. Zook. Nice! Why you not screaming? Давай еще раз. Why are you not screaming, Anders? An age-old question. Well, they found out the answer. This just a note as well. We've got the moment where Yabi missed NaVi with the push. So did he see him? No, he didn't. Okay, so the smoke blocked his vision. We have the answer. He didn't think it was a teammate. He didn't get lost in the source. The smoke. Incredible detective work. I appreciate it. I can sleep well tonight. It turns out the reason they weren't screaming is because they were just getting warmed up, Henry, because at the end of it, it finishes 11-4. Yeah, they get 11 rounds on their T side here of Nuke. Just a few rounds away from booking themselves a place in the Royal Arena, joining NIP, the first team to make it here in the Blast Premier 4 groups. Final half of this series. Julie Circadian. No defuse kit to be spotted, and we've got NaVi with Glocks across the board. One smoke, a couple of flashes, and sending most of their manpower towards ramp is Tesses to defend. 6 kills to his name in the bottom of the barrel right now for Heroic. Can he find a couple of kills? Gets the intel. They are coming towards his position and going to fall back. Yeah, as you should. You don't want to actually just going to keep following him. He realizes he's going to get run down if he stays in that close position. Opens the door, backs up again, and, you know, it's an attempt. Some shots with the smoke, but this is looking pretty good for NaVi. My God, do they need this pistol round as well. Cadian flash around the corner, jumps around, and it does not even matter at all. Gets picked off anyway. 4 headshots so far, favoring the NaVi team. And it's down here. Proudly proclaiming earlier that he was better than them, but not in this round. 3 kills, I believe, on Bit. And it's NaVi with the pistol round win. It's a step in the right direction. Yeah, not a massive reason to celebrate just yet, though, I'm afraid. They've got a lot of work to do. An uphill battle is ahead of them, as we will see the force buy in the second round as well. They've lost a lot of these second rounds today, NaVi. Long old series, this one. Losing the second round, I would call it GG. If Heroic win this, I call it done. I don't think they'll have... Yeah, they can't afford it. I just don't think they'll mentally be able to recover from it. Oh, well, there we go. It's a good start. That's what we needed. Cadian trying to slip down through the vents and is caught in the middle of doing that. Again, I think CT side Nuke as a new team is such a tough task. T side Nuke, though, I'd be curious to see what Blade and Alexi and the rest of them can come up with here. A lot of different chefs in the kitchen at the moment, aren't there, on the NaVi team? Just got to let them cook, Anders. Well, let's see. See what kind of meal we can come up with. So, towards ramp looks to be the most obvious choice here. It's a wide open spot as of right now. Yabi, I suppose, could rotate over. They're actually focusing their efforts towards the vents right now, so allowing them to have lower, essentially. Shush will be towards Squeaky, but there's a nice flashbang just to gain control of the ramp from here. 45 seconds. Bombs there. Lower seems the likely outcome here, and we'll see if the CTs are ready and waiting. Down was, but not for long. We'll see if the swing will settle down Imma here. Ooh, well, it does go down. It's a bit awkward, but it should be fine anyway. Hang on. Yeah, he's getting one more kill. And the bomb's down. They must win this round, surely. Oh, the doors are open. It's Shush to get the kill. I don't even know how this is happening. NaVi should be in control. Simple's going to be clearing out the round with that little flank, but that was about a couple of different ways at the end that could have gone wrong. And even for NaVi, you know, you win the round, but you've got to be aware as that's going on that it could have gone the other way. That could have blown up in their faces. Absolutely could have done. Here's the opening kill, though. Cadian trying to get down the vent, punished by the spam coming in from JL here. Certainly a touch and go round, but they managed to pick it up. I'm seeing a lot more of this these days. Even on these third round ecos, we're seeing that Hero M4 on the CT side. Right. Bear in mind, it's the M4 that M4A1S is cost slightly less than the M4A4, so bring one of those out, try and make it as an expensive round as possible. Bit of a stack towards outside. It's down with the weapon, and it's down to deliver the first kill as well. That's excellent work. It will be answered back quickly by Imma, so they don't hold on to the advantage, but now he can be a little bit more nimble. He's actually going to rotate in towards the trophy room, I believe, with set M4, so just trying to be a real nuisance here. Very active, getting information here, maybe a second kill.
Yeah, rare sighting on the MP5 on JL. Yeah, you don't see many of those these days. But you're right. The slightly less cost and a disgusting position out by the handrail on the stairs there. It's so hard to see. I would argue, even if you have a scope, it's still probably fairly hard to even spot anything at that range. JL, he's going to be seeing the barrel of the USP first and not ready for the second one. Why would you ever guess that Stown would be there? He was all the way outside for the first one, and now you're running into him in the lobby? Now, they've got the man advantage. Lobby control. Lower setup as well. I still think NaVi win the round, but Stown's done an excellent contribution here. We'll see if they can get the bomb planted. This is where things become very dicey for NaVi. 35 seconds as they go for the C4. See, he could throw in the USPs in front of him. Yeah, just to offset the crosshair a little bit. Good timing on Alexi coming in from the other side, and that should be it. Yes. But I like the idea of using the rest of Heroic as human flashbangs, human decoys to throw in there. Should do that. Almost worked out. Couple of kills found. Stown will add 2 to his tally. If Cadian can save the Galil, actually helps him out quite massively, because you can see Shush was the one who dropped. True. The M4 here. A Galil, not ideal, but it would certainly help. Maybe another kill here as well. This is actually not bad. This is also very beneficial. Trying to lock them in, get another kill potentially. Doesn't save it, but makes it around incredibly expensive. So that one M4 has yielded 3 frags in total. That will have a knock-on effect in the future. Shush will be down to an MP9 presumably here. This is the AK-47 shot, recovering Simple's rifle, putting it to good effect as well. CTs couldn't get much going after the bomb was planted. A good little headshot there at the end. In truth, it's a 4-round gap. I mean, we've something here. We know that Heroic probably should be pretty good when they have the rifles, and this is their first sort of real buy round. If they lose this one, though, I mean, I'm not going to rule it out. There is a way for NaVi still to win the map. Just feels unlikely, but I don't know if that's just the fact that the first half was so incredible for Heroic. Doesn't mean that NaVi's second half can't be equally as good. One doesn't really rule the other one out. Ooh, Alexi B finds some access towards the ramp from though, but can't hold on to the spray. The flames will segregate him from his teammates, and Yabi on the rotation will find JL as well, who is fighting for the trade. Simple with Secret and a 5-on-3. There's only so much they can do with it. They got the info on the third player now as well. Stam seems to be very aware of the possibility of players down towards Secret. And we've got plenty of CT presence in the lower bomb side as well. So I don't see a world where they even get close to a plant here, but time will tell. Heroic have pretty much the ideal setup down towards lower to deal with this one. Yeah, crossfire. I mean, if nobody stands up to get the head blown off, this is going to be so rough. As the first one, Tess is recommitting to the peak. He did not at all have to, but it's going to be fine. But he got the dink right, so it's a win. You know your teammate's going to trade that one out. That kill, sure, it's something, but he gets dinked in the process as well. Ține băi bita, ca ok, e groasă mâncați și curat. Nowhere to be seen. Simple își cumpără, Alex își cumpără. Small point of detail, but go on. I think they tried to push 2 people into the ramp room. Now, when Heroic tried to do this, when they were on the T side, something they were really good at doing was always throwing the Molotov towards that hell position for any rotation to come in to block him off. And otherwise, Tessus would have been very much alone. So it's a really small detail, but that's something that Heroic were really good at doing. Stopping and forcing that ramp play to pull back. So noticed in this round, there's no Molotov. So then Yabi, I think, was able to step in and just get the follow-up kill. Yeah, and they were segregated, as mentioned, just before they committed towards the ramp. They got the information there. Tessus dropped the incendiary, and you can see nothing JL could do. Rotations coming through. And as I mentioned, nu aici s-a dus meciul. Următoarea rundă e importantă, că dacă iau pe aia, dacă iau următoarea NaVi se face 12-9, 12-10. Următoarea rundă e importantă. Starting to get out of control for NaVi. They managed to get 3 rounds to kick off the second half. 3 in a row, but the first gun round eludes them. And bear in mind, some of those rounds were costly as well. The second round against the 4 spy, only 2 players survived. And the third round as well, that saved M4 Anders. Yeah. It comes back to haunt them. They lost 3 frags in that round. That's true. So at this stage, after losing the previous round, the first gun round, that all adds up. It comes back to haunt them now. And they are going to be buying, but it's a weird complexion of weaponry. We've got, what, 2 Galils, a Tech 9, a Deagle, an AK. So certainly not a bonus round here.
like the opposite. That'd be so cool for NaVi to make the scoreline a little bit more interesting right now. I kind of want them to do that because the first map is 16-11, lost to NaVi, but then they win the second one 16-14. If they can get a little bit closer here, I mean, overall, it'd be a really good result. Even if winning this map right now is going to be very, very hard to do, I still feel like, just as a test of NaVi, it is still pretty impressive. They catch bit mid-air and Stown just moving forward. He's not trying to escape. He just wants to fight even more. Cadian, huge off angle. No one was expecting it, but he's going to get traded as well, and this is worth it for NaVi. Heroic really committing to these fights, aren't they? Like they've done this a few times, like getting these great advantages. Bun trader, wanting to get a bit more out of it. We saw it towards the top of B a few times on Inferno, and yeah, NaVi will take that all day long. They were completely smothered in the opening sectors of that round. Lost the first pick. There was no way to get a trade back unless Stown kept pushing. He offers himself up, and now it's down to Yabi, who's played an absolute blinder today. Flashed off towards CT, and all three members of NaVi are out here, but Yabi not feeling confident about his position, will fall back. Yeah, quite a big fallback. Maybe enough that it's given an opening. NaVi, they've sussed it out. They feel like something is up out here. They still have 40 seconds. This is one of the places on the map as a CT scene you don't want to lose control of. Once the T's get into this spot, it just opens up the map in such a big way. We'll see if they're going to be ready. One of them is down below, the other two up on the A-bomb site, but there is a chance you're going to get shot at the back, although that will pretty much confirm that they have such a read on what's coming. 20 seconds now. Simple wants to open up for his teammates on the other side. Flash in, and still hiding in the corner is Shush, but he's only going to get the one kill, and that confirms the bomb plant. 1 versus 2 now. Tessus can't do anything. Yeah, he's towards the ramp from NaVi. Look likely to fight on for another round here. I don't know what Tessus can do. Mamă, vine să dintr-o poziție bună acum. They are relatively low, about half each, and they're both on the bomb side. So if he gets a really quick opening frag, you never know. But I don't like the look of his odds there. Bravo, mamă, ce bait a făcut Simple aici, a făcut pași, a făcut bait să nu se uita la el. Bravo, bună rundă importantă. Chiar observați, dar acest Anders nu prea se bucură când pierd heroic runda. Questionable again, so a buy available, but Dracu bit aici a murit inocent. S-a băgat la full prin astea, prin smoke. Comentatorii nu ar trebui să fie imparțial. Ba da, dar vă dați seama că dacă și eram comentatori internaționali român fiind și ca e la NaVi, mă bucurau un pic mai mult la NaVi. Adică e greu, îți dai seama. Nu i-a făcut nici cu o școție pe NaVi, adică a fost cât de cât imparțial, dar na, îți dai seama că se simte un pic mai happy pentru heroic. Who knows what happens if NaVi will actually win this one? And you would wonder on Heroic side if it's a little bit too much bravado, if it's a little bit too much like we're so much better, we're confident, it's on nuke, we're already in the lead, let's just fight, let's just close this game. Maybe. And NaVi, I mean, they're not a team to be underestimated, it feels like. Runda asta e 12-10 se joacă. It looks like they have some tricks. But this is a bit of a Cadian special. Right place, right time. Just needs to land his first shot. The flash won't catch him. The bullet finds Alexei. He's gone for the second. Does catch JL, but not maximum damage here, so it's not massively detrimental. NaVi can recover this one. They only lose one player en route. The ramp from is theirs. JL's low. Wow. They land a follow-up nade, like a fadeaway that tagged both JL and Simple, so a little bit unfortunate, but I don't disagree. This could be recovered. There's a way back in the round, 40 seconds. And looks like they want to get their way out squeak, and they're actually being allowed to sneak on through. This is super dangerous to the A defense. Every step Immo takes right now, he's going to get closer to winning the round. Bravo, Mihai. Shot and Traseu bun și-a luat aici. Mamă, ce-au făcut aici, Ghost în smoke, tot trebuie. Bă. Bun. Bravo, Mihai! Un frag! Mamă, dacă murea Mihai acolo, era groasă, omora ăla din mei pe toți. Ce rundă importantă, băieți, haide! Hai cu inimă, cu speranță pe chat, că nu e gata meciul ăsta. Nu mor caii când vor câinii. Ăștia de heroic. Adică adversarilor respectabili. Și de treabă din Danemarca, care cu siguranță nu ne fac în toate felurile când ne prind pe Facebook. And it has to be the eco 12-9. NaVi should find double digits in this round, and this game's right back on. They were blown out of the water on their CT campaign. They couldn't get anything done. 11-4 deficit. 12-9 e curat. Haide, tată. And here they are. Only giving up a single round so far.
5-1 up in the second half. Intra gifted a kill through the smoke. We'll find Yabi in towards heaven. The round was pretty much secure before it even kicked off. Că-și face treaba Mihăiță, mă. Face cum face, dar păcălește. Nu mai entry-uri, nu mai alea. Vezi că și runda trecută a fost direct entry în site-ul ăla. Pentru ei. Chit că n-a fost primul frag din rundă, dar a fost bun rău entry în site, adică... Uite-l pe sus ăsta unde e, wow. Tickle coming in from the 5-7 at range, but again, it's not a big problem. You're not worried about the flank. You're worried about giving up rifles right now. And there's one of them. As Stown will find the headshot. Almost taken down in control room. A little bit of a test here. Imma keeps on tapping away. Bravo, Mihăiță! What a conversion. He's good for a triple in this round. Steals back the AK-47 and he spins around for the kill at the end. So what a round out of Imma. That's what you want to see. 12-10. Ai acasă un pic, bă, băieți! I didn't imagine a world where NaVi would make this one competitive after that first half. But happy Mihăiță al nostru, a.k.a. bot Mihai, dar cu 2 meciuri. N-are ce să caute la NaVi, într-adevăr. E Bob Shadow Gaming, mersi frumos de 5 gifted, 5 gifted, încă 4, 9 cu 26, 35. Hai că pleacă o pereche de monuși de $70 pentru membrii. Woo! Let's go. 12-10 se joacă. Mai dansează Cadian aici. Mamă, dacă îi bat aici pe side-ul ăsta pe nuke, îi bagă la balamuc heroic. You're proving beyond a shadow of a doubt that there's something to work with, right? This isn't just a complete roll of the dice and a complete remix and you're lost in the woods. Yeah. You're proving that you could do a lot, right? Again, you played close in the first map. You won the second, and now I would say you're playing close in the third map as well already. We'll see what they got. This is the game that really matters. Mai am un buy în spate, dau și ăștia full buy. Asta e rundă, să vedem așa cam cum stau NaVi. Versus full buy, versus full utilități, versus asta e, trebuie să dea NaVi cea mai bună rundă aici. Looking fatigued. 12-10, only 2 rounds separate them now. Bits trying to open things up, denied by Stown. The outside push continues, and Imma, he sneaks through the smoke. This is a massive play. They'll have no idea. That's a guaranteed frag. Stown dropped again. And we're back to an even keel here, Anders. 4-4. Tess has so much to manage. He's only got 8 kills, 18 deaths. Hasn't had the showing he was looking for in the most important map of them all. No, I think that's very fair to say. Imma, on the other hand, topic of conversation, we're getting the full treatment right now for him. That walk through the smoke, overall, he's up to 22. He's overtaken everybody else in the game. He's top fragging. Yeah. He might not have delivered in the first series against Heroic, but the one that really mattered in his third and final map, he is popping off. He's getting there. 50 seconds. 4 versus 4. And this comes down to the call. They're going to go for it. Yabi in the corner, Molotov down. But he does get the shot before he dies. Tess is a bit of a spray. Still 40 seconds. You need to create some stay. You have to stay alive, Tess. Otherwise, Cadian cannot get out of the vent. So it's on him to try and create the opportunity. Grenade on the wrong side. Yeah. It's not going to be doing any damage, really. And Cadian, how do you get out? Is it going to be the no-scope on the ladder? This is going to be some action movie stuff if this is going to be working. Here we go. He makes it out and gets the quick scope onto JL. That's a start, but Simple is still alive. And you know what that means. There's always a chance. Can and will happen. Simple. By Tess says it was getting exciting there, Anders. A second, it looked like Simple might be onto something, but Cadian, you asked how he might be able to get out of the vent. He finds the perfect timing. Didn't even need a quick scope, no scopes, nothing like that. And after losing, uita în spate, mă, să vină de la radio, cum te aștept să-ți iasă din vent așa. Nu cred că l-a auzit, nu știu, a făcut bug de la stare. Te pup, Adrian, mersi de 5 euro. Claudiu Flora, mersi de membru. Timing, bă, incredibil. Cred că e pauza lui NaVi asta, sincer. They're worried about the potential. They know where the flank is coming from, and I guess it is more unlikely that the flank will be coming from the vent. The ramp player would have to rotate down, but like it makes less sense. Especially the AWPer as well. You wouldn't expect him to be coming up. Cred că e pauza lui... The vent itself, but Cadian makes a plecat de acolo să se uite în spate la radio, dar bine, era lui care se uita în spate. Cred că putea să stea liniștit acolo, măcar să stea off angle, ținea main-ul, ținea ventul. To confirm the final frag. Timeout from Heroic this time. Finally getting the resources together. They are down 6-2 in the second half, but 13-10 in their favor overall. Of, doamne. You would think they'd put this to bed much sooner, but still, they have the luxury of these buffer up and 3 rounds to play with as well. Cadian still on the AWP.
8K for Tesses as we enter round number 24 here. They are fully invested. They want to give this round up. I'll be right back into it. Something that always worries me when I see something like this is the fact that so many of the openings in these rounds are $80 manufactured e by skin-ul pentru membri. You're gonna wonder what happens if he dies early in a round. What if he's not going to be able to pick it up? Because that sometimes is not great to be relying on one person to do all that work. Although this time it's bit, so guess I'll eat my words. Good job. Cadian out of the round. No shot even fired, I think, with the AWP. Here we go then. As mentioned, this is a huge round. His test is a drop as well. You might even consider the save at this point. Unless someone goes... Mamă, capă o carte deschisă! Remove from the equation as well. This one's over. Moare Mihai aici. Am glumit, îmi cer scuze! Mi scuzi, am glumit cum se cere scuze în Hongan, cum se cere în danemarcheză de asta. Îmi cer scuze aici așa. Un mic șiretlic i-a făcut un strafe așa scurt din buric. Hai să moară și Stavon ăsta, să nu plece AVP-ul în runda următoare. E ăsta, bine, moară Mihai. Amigo, să mă 26 faci tărti bomba, băieții ăștia se joacă de 7 ani împreună. Haide. Hai băieți. Așa am ajuns să-l care Mihai pe Simple, 2023 aici. Bun fragul lui Bitor cum. Bun fragul lui Gel. Bune fragurile lui Mihai. Că uite aici, hâți, strebi în tastatură, l-a băgat la balamupă și vezi că e presiune pe ei, băie. E presiune pe ei, vă zic eu, pe heroic. La hero AVP iar, mă. Normal că faci cel mai... Trying to step up. Simple alone towards ramp as well. He needs to be very careful here. The AWP has rotated over. And Cadian will find his second of the round here. 5 versus 3. Courtesy of the in-game leader, Emma will be starting to probe down towards lower. This will be dropped, but my god, that's a hell of a shot from Tesses. That might seal it. He's everywhere. At the squeak door, at the ramp, now down the vent again. He's just finding them no matter where they go. Alexi, the team calls for you right now. He has got 55 seconds. Nu știu, Alexi, bunul la 4. Got the bomb. He's got the bomb as well. Un singur AVP, mă, uite ce face ăsta cu un singur AVP. Bagă în meci aici. He's got a huge element of surprise. In a way, he could just wait here and see if anyone's going to show up. Maybe make it a quick 1 versus 3 instead, but... Yeah. He's got a smoke, so I think before even going with a plan, I think he has to find a kill here. At least work out what kind of setup they have. It's so hard to find. Yeah, they're playing it very well. So at this stage, maybe just smoke main and go for the plan. Yeah, this is... It's really well played from Heroic. Probably very, very frustrating for Alexi, just having this feeling of, you know, if I could just find 1 or 2, that would have been a different round. But yeah, you're right. Smoke and a plant, and they're everywhere around him. He's already been spotted out, and Stan will be able to walk right through to take him down. 14 on the side of Heroic. Bine jucat ăsta, oricum au jucat prost în clipul ăsta, mă, prost rău de tot, nu au avut niciun plan. Nu s-au așteptat niciodată să-și ia asta full, să-și AVP. Au pierdut un frag după care n-au stat să facă vreun exec sau ceva, s-au dus pe rând, moare Simple în rampă acolo, singur. Oricum nu înțeleg ce a văzut, sincer, vreți să vă mint. Chiar nu înțeleg ce a văzut. Dynamic play, opening frag towards Squeaky, moves towards ramp, transitions towards the vent, finds a kill each and every time. Simple. Yeah, he can't believe it. He knows he's been bested there. Fantastic maneuvers from Captain Cadian. Round 26. Money's there for NaVi, but now just 2 rounds away from being taken down in the series here. Heroic, they're heavy favorites. Going in towards the Royal Arena. This could be the moment where they confirm it, because not only will be series point, but the money will be busted for NaVi if they can find this one cleanly. Right you are, Henry. That is probably the really gruesome thought right now for NaVi is what happens if they just can't fall by a little bit. Bun. A little bit of a lobby crunch being attempted, but half the crunch was gone before anyone even saw what was happening. So that's a really quick round. Packed up his tent, he's leaving. Oricum au bani acum ăștia în continuu. Trebuie să-i bată numai în toate rândele de arme acum. Save 14-12, hai. The lobby crunch. I'm trying to end things before NaVi coordinate themselves in towards upper, but they were more than ready for that one. Bits. Sper la overtime, sincer. E greu să bată 16-14 la cum arată economia acum după ce a pierdut la Eco, dar overtime zic că e posibil. The bomb will be planted and they've done it. Posibil. NaVi, we said it was a swing round, we said it was must win.
Oricum e huge improvement față de tot ce a însemnat primul best of 3, cum arată echipa acum, deși repet, n-au multe lucruri puse la punct clar, multe runde de antie cu jucate un pic la alibi sau multe chestii sau multe protocoale care nu sunt rezolvate, dar arată foarte bine echipa. Putea să se bată pe Mirage, au avut pe Inferno și aici, deși pierd prima în half, 11-4, după ce pierd runda aia proastă de Eco și niște runde de-astea în care au fost outclass clar. Se pare că are potențial echipa. Their style a little bit because again, NaVi not the most trained team on the map, so maybe you give them some space and don't throw away some of these early kills. Either way, this will be a 14-12 affair. What a series it's been. I know. Unexpected. Unexpected banger. I think a lot of people expected to come to this one to see it 2-0, appreciate the CT sides, especially of Heroic, so excellent work from NaVi. I don't think anyone had them taking a map here and then somehow recovering an 11-4 CT Băi, sunt 41 de membri până acum, o să plece un item de $82 pentru membrii canalului la sfârșit de live. Dar noi a zis că vreți să ne uităm și la Linkuri pe Facebook. Mamă, dar ce BO3, Caterinca, ține 4 ore. Marf. Ați băgăm vreo 7-8 ore de stream așa chat pe spate, dar mâine oricum o să fie un live mai scurt, că ne uităm doar la OG. Sâmbătă zi liberă. That would certainly be a little bit of slap in the face, I'm sure, for the Danes. There is a chance, there is a way to do it still. Heroic's economy itself is in a weird position. Not like they have oceans of money to play around with on that CT side either. New look for Tessers. Ce tastatoare Mihai G915. Aia de v-am zis că nu-mi place mie, că e low profile, dar lui îi place ce se fac. E chiar îi place să joacă cu ea. A zis că i-au dat și de asta damage, 713 de asta Aurora. Și... Yeah, this is on a knife's edge. You can see this is an uncomfortable position. The CT come back each other up. It's down alone in the garage. They'll strike first. And it's Imma. Yeah, who's had the hot hands the last few rounds. So that's an incredible scalp to take. They've done significant damage towards Simple as well. Down towards lower we go, ladies and gents. Closing moments here to find out who will be the next team making their way towards the Royal Arena. NIP already there. Heroic looking good. And it's 5-on-4. Bun. Mamă, dar a murit el, nu dau seama unde. Yeah, he knew he was hunting for it, but the clock is running against them quickly. 20 seconds. Oh no, they bump into it. How? I-au păcălit. How did they even bump into each other? Ba nu, mai e Cadian aici. 10 seconds on the clock. Good shot, Alexi. 1-2. Once again, it's on his shoulders. He's trying to get that bomb planted right away. 1 versus 2. As he does, he's not even checking behind him. He's not worried about the ramp, but he should be. A little bit of a mess up, you're right. And he might be in trouble out in the open. He's been spotted. Now he's getting picked apart here. Zoned out behind the silo and taken down by Yabi at the end. Mamă, dacă îi trăgea lui Yabi aici. Dacă îi trăgea lui Yabi. Fortunately, Alexi with the plant there, managing to give them a buy as we see series point come through. How did they bump into someone down below? I don't even. How did they get so close? Like, what's? Oh, they're both with the knife out. Yeah, exactly. Like some weird comms going on there. Mare hug acolo, Alexi. Towards main entrance. If you bear in mind, like he was running in towards main, so they've called simple main. So he's knifed out. Assuming with 10 seconds left, it must be the upper approach, right? It must be. So he comes knife. Așa da, o l-am pas să merge, îmi place. Se dă, se face, se practică. Am o runda asta, Mai au ăștia banda. O să facă eco. God, wow, final round potentially here. NIP. NaVi will be getting a player down towards Secret. That's going to be Imma. Nobody stabbed Imma, right? He got shot. He got shot, that's true. Would have been a real gentleman's agreement for NaVi if they were like, you know what? You need to stab one of your teammates as well just to make it fair. They need 3 rounds, Henry. That's what they need. Tess is playing with a micro gap incendiary in hand, is trying to slow them down. Cadian back on the AWP. He has been very powerful on the CT side of Nuclear. One more round will do it. Incredible series, regardless of what happens here. Very positive signs for NaVi going forward. Yeah. Like, nothing to be upset about here, honestly. This has been an excellent show against the world #1 team. I think that has to be a big takeaway. But obviously, in the moment, NaVi, they're dreaming of the 3 rounds, and everything suggests they could take them.
În hambar. Mamă, dacă intra e un singur. If you can get it back online, I mean, he's at 27 kills. He's an absolute machine on this map. So just keep it going for another couple of rounds. The spray, though, it's excellent. The continues triple for Stown. That seals the deal. There's no coming back on this one. Jail, he gets one, and Immer's out there, 2 versus 3. But Tess is surely going to be able to get this one straight headshot, and that will be it. Heroic. They're in the Royal Arena. They're going to be playing in front of the fans. Oh my God, it's a very, very tough game against NaVi, but get the job done. That's what they came here for, Anders. Looking to place the Royal Arena. Home soil. Dropskin. Skinuri scumpe, fără limite. The streak is broken. They do give up a map. But great signs for NaVi. I think that's the most we could have possibly got out of this sort of series. The correct winner and some epic Da, nu știu, pana mea. N-a fost rău deloc. N-a fost rău niciodată. Ce s-a întâmplat în Best of 3 ăsta. Niciodată nu mi se pare că a fost rău. Mi se pare improvement mare rău de tot. Păreri? Păreri? Păreri cea? Nu mi se pare improvement mare? And more epic entertainment as well. Across this series we had a plethora of clutches, insane shots. Asta ce la spot, da, mă, dar nu te aștepți la... Ce au făcut NaVi, nu te aștepți să rămână la în poziția aia. I-au citit bine spre final, dar nu e problemă. Se pot adapta. I've got KDM with me here and your third time now to the Royal Arena. Last time you won it. How does it feel to just go through in this kind of a fashion, you know, just straight in first place for the group? It feels good, but also they played good today. They played way better than they did the last time. So it was tough. I'm not gonna lie. I'm not gonna pretend like it was just all cruise control. I think we should have probably closed Inferno and made it 2-0. But yeah, they played really well today and actually outcalled us in a few moments with the rotations and such. So yeah, they played well. I want to touch on that. I'm glad you mentioned rotations because that's what it felt like. You were winning some really crazy clutches when it came to Inferno. It was looking good for you guys, but then it was when you guys were over rotating, you were kind of being caught in the middle of the madness. Why was that happening? I wish I knew, James. You know, I think decision making. I would more say. I think the comms were good in a lot of situations where we knew where they were coming. But the small decisions that were being made by the individual players, including myself, in some scenarios were not good enough. So I think that was the main thing. Also, at least for me individually, in the first 2 maps, I didn't play at all to the level that I did in the first game. Yeah. So obviously we were needing a little bit of extra momentum and kills in the initiative, which we saw maybe on Nuke more. But yeah, I mean, super freaking happy to go to Royal Arena. I'm not gonna lie, like for us, there's obviously way more pressure than NaVi nu stă eliminat, NaVi o să joace duminică. Mamă, ia vedeți, mă, că dacă băteai ăștia te calificai direct și jucai pe scenă. Wow. And I'm just going to talk about this nuke quickly as well because, like you mentioned, these first couple of maps were not the KDM we were used to seeing. Yeah. But if you didn't come alive towards the end of that, they might be able to claw their way back into it. Did you feel that kind of pressure? In a bit, in a way, yes. But also, like when we were walking out from after map 2, I was just shaking my body a little bit, and I saw the dance. Yes, and I mean, I told myself, you know, like, this is the time, you know, do your thing, trust yourself, your own abilities. You can focus all you want on map 1 and 2, but it doesn't mean anything when you go into map 3, you know. So this is a 0-0. Get your impact going, get your calls going, get the flow going. And I did whatever I could to be prepared for that. And then I think my teammates catched the ball very well when I threw it up in the air. And yeah, we played an amazing T-side, you know. I always meme a little bit with the boys because we tend to have these kind of T-sides on Nuke. And I always say like Mitha, you know, the Danish coach. Yeah, I'm gonna say he's gonna show this to the kids at school because he was a school teacher, you know. So yeah, amazing. Passing on the knowledge. Well, welcome to the full finals once again, mate. Congratulations. Era bine să-i bată aici, ești bun, jucau direct pe arenă, dar asta este, oricum nu e gata și la cum au jucat acum BO3 G2. Cred că o să-i bată G2 pe EG, mă, chat, sincer. Cred că o să-i bată G2 pe EG. De-aia zic că cel mai probabil o să joace cu G2. Stai că, mă rog, nu o să-i bată EG pe G2, hai să nu ne îmbătăm cu apă rece. Mi-a zis niște ratinguri. 1.35. Everything. Of course, Heroic were the better team today. I think that T-side of Nuke and Alerta right here was good enough in order to quantify that and justify sending them into the Royal Arena. But I want to give all the credit in the world to NaVi because they put up a good fight. Yeah, I'm glad you mentioned it because that first half pana mea. have been enough to knock out 95%. Un pic sub nivel gel mi s-a părut. Aici ultima hartă, în rest îți pare că juca bine gel. Ultima hartă un pic sub nivel gel, dacă gel juca un pic mai sus harta asta
A bine, nici TSS, uite, și TSS a avut o hartă proastă. Acum, deși pe prima a jucat bine și pe a doua a jucat bine, adică, na. Dar aici, dacă juca un pic mai bine GL, cred că acolo, cred că era un pic mai bine, dar it's ok. E greu cu C2? Clar, e greu, dar a arătat foarte bine cu Heroic locul 1 mondial. Pana mea putea să-i bată chiar și 2-0, zic eu. E bine că au luat și o hartă, dar oricum, clar, un nivel mai bun față de ce au jucat. Ia, ce tweet-uri s-au dat. He stepped up with the calling, T-side 11 rounds, not to be made fun of. He stepped up with the individual gameplay as well. He was involved in a couple of clutches, a 2v4 round. We may as well play that out straight away. Cadian and the boy Rice. It was a great round where it was in the first round where you feel like 13 were coming into the game. They've already established a good lead on the T side, but this was like the final nail in the coffin for me, for that matter. If we play out the round 13 right here, you can see it leading up to it. It's a force bind sort of coming in for NaVi, and you know Simple. He likes to go for a bit of knifing, and it works out for him at this point. It's actually becoming a good round. Turneu aici în Arabia cu Nexus PUBG. 1-2 against Heroic, a little improvement, but still need to fix city side on all maps. Vezi, pana mea? Și regele Simple zice că trebuie să făcute încă multe chestii, dar e ok oricum, ești de bun, mi se pare că e ok. Chiar mi se pare că e super ok ce se joacă acum. Yeah, for most teams, when you find yourself in that 4 versus 2 and you see the clutch turn its head in the moment, uitați, dai tag lui Simple. Nu-i dau mă la înfrângeri, că e supărat, trebuie să bată să-i dau tag. Nu-i dau tag la înfrângeri, că poate îmi dă bloc. L-am întrebat de asta, nu mi-a răspuns încă, probabil au team talk acum și asta, să nu spun mai pe seară, dai seama. Nu să stai acum pe telefon să răspundă la mesaje. E greu, mă, e greu pentru că au nevoie, adică pe TRO, din individual, rezolvă multe situații și decizii sau ceva, dar pe CT trebuie să fie toți pe aceeași pagină, să știe rotații, să știe ce trebuie să facă, setup-uri și așa. Adică în jocul ăsta e pic advantage, pe TRO parcă e un pic mai ușor pe toate hărțile față de CT. Pe CT, pe Inferno a mers oarecum bine treaba, dar să nu uităm că CT-ul pe Mirage n-a funcționat foarte bine, deși au avut multe situații bune, la fel New n-a funcționat pe CT, T-side-ul e ok, adică, na. Dar astea pe CT se rezolvă. Zi. Astea se rezolvă și cu coach-ul neapărat, adică nu e doar de Alexi Bai, ci știe coach. Uite, runda asta aici la 13-11. Făcea 13-12. Ce fază cu Simple? A luat Simple la un moment dat în brațe și i-a zis, după prima hartă, i-a zis ca și cum părea că e Mihaia de acolo ăla, dar nu știu dacă l-a dat el neapărat. NaVi looks good, impressed out to be honest, 10 days of new team and already giving Heroic hard game. He wasn't familiar with IM before, smart and advantage abusive player just like his icon Electric. JR impressed me too. Still you can find a better IG obviously, but firepower of instant A30 and great tactics is on point. Pana mea, NaVi did great, NaVi alea, vedeți? Până și haterii ăștia de pe HLTV zic asta. This is what we call making the difference, and that is where Cadian wins the game for his entire team with this round right there. That's exactly what we saw. The first kill came in from main, 20 seconds past Ce sparge sound aici. The third kill comes in from the lower bomb side inside the vents. Cadian was all over the place right here, being proactive, moving around and doing ce rău îmi pare, bă, de meciul ăsta, bă. Dar e bine, oricum, e bine. O să fie greu cu G2, dar prospects has stat practice with the following roster: Searson, JDC, Nico, Bird from Sky, sus. Uite un sus pe ăla de a fost la cine a fost un sus pe ăsta? La Control sau la All Stars? Imei Hagi la Real Madrid? Bă, cam așa, da. Te pupa. Cam așa, da. La Control a fost? Nipa l-a ajuns la bait, da. Uite, l-a ajuns să joacă cu ăștia, cu Searson, cu JDC, Nico, Bird from Sky, sus. Pita coach și Ritter ăsta coach. Nu să fie rea echipa.
because we know how these ideas can kind of get alive on their own, and then suddenly it becomes This new Navi squad is already one of the most exciting and ambitious lineups ever attempted. Torin, haterul suprem, dacă zice el asta, înseamnă că e bine. Time to finally be back home, test about the season. Top 9 la FGS. FGS 2 win la Shabam. Mamă, a luat locul 5 la Cupa Mondială, Răzvan Puiol, a luat $40.000. Bine! He just thrives in these moments where he has to shoot like 3 different targets, and I'm really happy for him and this project that he's finding that kind of rhythm now. Yeah, absolutely thriving in the chaos that ensued throughout this series, and of course, not the last chance for NaVi going forward. That doesn't mean they move on into the gauntlet, you know, one step ahead of some of the other teams that will be awaiting them. We can see the Group B bracket rounded out here. I guess it's exactly what we expected. Heroic closing things out, although losing a map, and this is exactly what we're going to be focusing on going forward, because they will be facing the winner of G2EG. I don't want to put any spoilers in there. It's probably going to be G2. Where do you stand on Sound la Nexus pare, cred că e trial, nu știu dacă e full. Țelul s-a întors momentan, nu cred că și-a găsit echipă. Și pana mea. Mai bine joci la un Nexus pe locul 63 mondial decât să te duci la o echipă care poate nu știi cum merge, deci dacă se joace bine o să vedem cum o să funcționeze lucrurile. O să ia oricum acces dacă ești la CCT, că poate o să mai fie perioade de astea, uite, de exemplu în august CCT-urile astea se țin în continuu și în august, de exemplu, la cum văd eu calendarul, gen e acolo unul care se termină pe 6 august și după 6 august o să fie 10 zile de pauză de competiții. Gen de pe 6 până pe 16 când e Gamers 8 ăsta. După Gamers 8 o să înceapă Pro League-ul care o să fie în același timp cu ESF-ul, deci... Na, we shall see. O să vedem cum se rezolvă aici. Ideea e că prima dată se joace grupa A, mă gândesc, nu? A, nu este în grupa C la Pro League, deci prima dată se joace grupa A 30 august, 1 octombrie, deci prima dată o să fie grupa A, cred, așadar n-ar trebui să fie probleme la Pro League. Aici în grupa A oricum avem doar pe Gamer Legion. Mă refer gen ce meciuri am pierde pentru că o să fie SF-ul, sau mă rog, poate nu le pierdem neapărat. Vedem. După în grupa B avem ce echipă pe care o să susținem aici. În grupa C, NaVi. Au traseu aici pentru NaVi, ar trebui să fie lejer. Și aici echipele se califică, e de fapt după se califică echipele de aici, după care single elimination bracket. Vezi că ține până ăsta o grămadă, ești nebună. Ce price pe la ajungi și la până 800.000. La grupa B pe Suhi, cum o la... la mouse? Nu știu ce să zic. Joacă cu românii. Loc 63 mondial, ce tare multe. Să nu uităm că nici Sprout nu erau prea sus când s-a... n-apare aici. Gen ultimele dăți erau pe 40-50. Vezi că la cât de competitiv e Cantor acum, locul 63 e ceva, ești nebun. Crede-mă, chiar e ceva, având în vedere cât de competitiv e Cantor și cât de bine joacă toată lumea. Unde? For team? Uite. Erau gen pe 19 au fost și mai sus 36, după care au căzut pe 42, 44. O să aici și pe 50 și mă rog, a fost perioada asta aici, dar a fost perioada post-major, după au început să vină downfall-ul, că nu găseau eagle. Și n-au găsit în sfârșit un eagle bun, alfa asta, au dat disban la toată echipa. Curios cum joace echipa asta lui Sprout. Până acum n-au jucat niciun meci. Chiar sunt curios cum o să joace. Ia aici la Nexus văd că se face un pic de comeback, a? Pare slabă rău, nu e chiar așa, Wonderful e foarte bun. Zifon în continuare e un fragger bun și vedem mai la alții doi cum o să fie. Dar având în vedere că au vândut 2 jucători la Unix și cu Ster, eu zic că au buget Sprout. Probabil așteaptă ori să ia un jucător mai bun, ori să mai construiască nas. Nu ne mai uităm la Liquid Phase, ba da, durează un pic până începe Liquid Phase următorul meci. Durează 10 minute, cred. Cât e și un sfert? Da, mai durează 10 minute până începe meciul.
Ăsta e timerul final aici. La Liquid cu Face. Ne uităm și la meciul ăsta, dar... Nu uităm aici pe scor, că nu putem să ne uităm la meci până începe Liquid cu Face. Vine? Uite, apare aici, vedeți? Prezentarea tot. One word which describes our team would be family. They've stuck to their guns. The original 5-man lineup. This is like a second family to us. I feel like they were a little bit burnt out towards the end. Ia să vedem la detail stats aici la performance. S-a întâmplat, analizăm un pic. Stavă impactul 11. Simple, cea mare impact cred că de la NaVi 1.16. Yabi logic 1.19. Regele lor Yates 1.07, Bit 0.76, Cadian 1.01, 0.85, 0.65, 0.95. Vezi că și Gel a avut impact bun. Overall. Chiar a avut impact bun overall. Ia pe partea de fight-uri. Cadian l-a spart pe mei, a omor de 13 ori. Sius și-a făcut cadeu. Cu Stavan a dat o parte în parte, cu Tese sparte în parte. Ia uite, Cadian ăsta e aici nebun, vezi că... Singurul care l-a omorât... Mamă, adevărat, cine l-a omorât de cele mai multe ori pe Cadian? Alexib, ești nebun. Incredibil. Alexib l-a omorât de cele mai multe ori. Wow. Și Bit. Simple long, așa, mă. Simple a dovedit pe toți mai puțin pe Cadian. Mare comeback aici. Dar Nipple ăsta cum joacă, mă, 15 cu 17, a? Mamă, sărac. A venit cu rating 0.79 aici, nebun. E greu la tier 1. Oh, dar au încercat ceva cu el, acum văd, au ținut jumătate de an, dar n-a fost să fie aici, nebun. Păi MPL ăsta. A avut la NaVi un singur eveniment pozitiv. La rămâră atât, în rest, mort. Cum e gel ăsta? Cum e gel ăsta, mor. Ne-au trimis admine IP-ul, mă. Aoleu, mor. Still early on, but taking down G2 and Face, it's good signs. And it's going to be a real good test for us to get to know Liquid. Like, what are they made of? We're talking about a rematch, which obviously in itself is very unique in Counter-Strike, playing against the same team a couple of days later with all that tape out there, 3 maps, long series and all of that. And then we're talking about a Face. O să le dăm follow la toți la NaVi. Cum mai cheamă pe ăștia, Alexib? L-a păsat deja, îl urmăream aparent. Și pe Bit. Să-l urmăresc degeaba, că nu dă Twitter oricum 100%. Ba da, uite, mai scrie așa. Best of luck, alea. Raport, am scris la mișto, mă, raport, ești nebun. Băi, report, dar am scris la mișto raport, bă, da. Of, trebuie să vă zic fiecare glumă de asta în detaliu, ești nebun. Nu mai pot să fac o glumă și când zic da, ne marcheze, săriți pe mine. Bă, frate, bă, mai glumim și noi aici, suntem pe internet. Boys, nu uitați, dacă nu vreți să uitați la Face cu Liquid, puteți să băgați un meci aici, la lobby-uri aici, 26 de lobby-uri puternice, plus 9 care se creează. Nu uitați, e tombolă de un laptop, dacă vă jucați un meci, n-aveți nimic de pierdut, mai aveți 10 zile. Eu zic că puteți să vă jucați, să vă rupeți 30, 40, 50 de minute, plus că de fiecare dată când căutați români, o să găsiți numai români aici, sunt numai români în clan, adică vi se pun punctele și în leaderboard-ul meu și vi se pun punctele și în ligile de la Faceit, adică Master, Gold, Silver, Bronze și alea care mai sunt. Bravo, Robert, bună comparație.
Am engleză? Ne descurcăm. Locul 649 bagă niște meciuri. Pe an 9 meciuri jucate și 6 câștigate. Vezi că e bine aici de muncă. Locul 649 dă 4000 și ceva de jucători. N-ai mai zis. Ultima dată eram pe locul 5000. Lasă-mă așa, ia ușor lună cu lună. Sunt mai copii în lobby-uri și oameni care suferă. Le faci report pe Discord, frate, dacă suferă. Te pup, Jaxi mai joacă azi Mihai? Nu, duminică mai joacă Mihai. Mâine joacă Regali de la 7:30 vineri. Și după duminică mai joacă Mihai. Sâmbătă sunt meciuri cam așa, nu cred că ne uităm. Joacă Vitality cu... Nu mai știu cine joacă Vitality, cu o echipă de asta mai așa de-i bat 100% și... Sau de fapt, stai așa un pic. Ia hărți. Overpass Ancient Mirage, ok. Stai să vedem un pic. Sâmbătă joacă EG cu G2, nu cred că ne uităm. Sau mă rog, dacă stă acasă și nu fac nimic, poate dăm o geană, dar nu știu ce să zic, parcă aș sta o zi pe spate. Și o să se mai joace sâmbătă aici, gen. Locul 2 din grupa C, adică pierzătoarea de aici o să joace cu câștigătoarea dintre Astrale și Complexe. Deci aia zic că sâmbătă e... Nu mi se par neapărat niște best of... Adică sunt meciuri frumoase de urmărit, dar ne păstrăm energia pentru duminică. Mamă, dacă bat OG mâine, o să avem duminică 2 șanse pentru România, ești nebun. Prima dată Regali la 4 cu Vitality, greu, dar nu imposibil. După care NaVi cu cel mai probabil G2 la 17:30, tot așa, greu, dar nu imposibil. Obviously we do as well, and I think it's going to be a lot more closer game am jucat și eu cu tine în clan și am acum o echipă cu băieți clanul de treabă. Da, mă, sunt și băieți ok la clan, depinde și de voi. Lasă smurfării, bro, nu te impacienta tu de smurfără, că eu îi verific pe toți înainte. Deci îi las pe toți să joace toată luna, las pe toată lumea, frate, să se joace, dar regulile sunt clar, sunt puse acolo. Cei care au sub 100 de meciuri nu o să primească premiile până nu fac 100 de meciuri. Da, deci nu sunt eligibili pentru premii. Asta odată. Și doi, îi verific, frate, la sfârșit de lună. Dacă i-am prins cu smurfing, cu dalea, știi cum i-arunc, se joacă degeaba o lună și pierd o lună din viață degeaba. Deci lasă-i, frate, să se joace. Se joace doar cu bifă, i-aș lăsa și doar cu bifă, bro, dar din păcate, cum îi zice, jucătorii care au sub 18 ani nu se pot verifica și n-am ce să fac. Based on this one specific iteration of a map where they smashed them. It is a calculated risk, and I agree with you. We've seen. Uite, și la Liquid nu vezi că începe acum 7 de meciuri? Păi să mai pierdem copiii aia, lasă, frate, că dacă îi pierdeam pe copiii aia, pe Mihai nu l-am găsit pe ropălă ca idee. L-am luat în echipă. Nu e chiar așa, și ligile astea creează jucători, crede-mă. Clanurile astea sau ceva, sunt mulți jucători care devin mai buni. Plus că e o modalitate să găsești români foarte buni, că dacă îți faci level, dacă ajungi să ai level 10 și să te joci doar cu români de level 10, o să găsești siguranță români care au potențial. Nu se știe niciodată. Aș live și la meciul Regali, dar e mâine meciul. O să fac mâine, dar intru fix înainte de meci. Nu ne uităm la meciul de dinainte, o să ne uităm fix la meciul ăla, care începe la 19:30. Și cred că intru la 7 sau poate intru la 6:30 de un meci la clan, că m-aș mai juca și o counter, că mi-a făcut poftă de counter. Și care o să câștige de la meciul Face de sus Liquid, o să joace în final Heroic? Nu, mă, nu, n-ai înțeles. N-ai înțeles sistemul. Heroic au câștigat aici, sunt deja calificați. NiP au bătut ieri pe Vitality în grupa lor, sunt 3 grupe, vezi grupa C, grupa B și grupa A. Echipa care câștigă tot în grupă, da? Se duce direct în finala mare de pe Royal Arena, care Royal Arena e în Danemarca, da? Concurs de $425.000. Locul 1 200.000, locul 2 85.000, da? Deci dacă te califici, te duci direct la finala asta. Bun. Cine câștigă de aici între Liquid și FaZe se duce iar, o să ia iar una dintre pozițiile astea, 1, 2 sau 3, e relevantă poziția. Cine pierde de aici, adică FaZe, se duce aici, da? La round 2 aici, la single elimination bracket. Deci ați făcut meciurile aici, trebuie să se mai
mai afle doar locul 2 din grupa aceea, adică meciul ăsta. După care o să se știe de aici. De aici mai există încă o șansă, adică dacă OG bate tot, se califică și ei la concursul ăla, dacă NaVi bat, se califică și ei și de restul echipelor ne interesează. Da? Sunt 6 sloturi pentru Fall Final, da? Concursul final, practic, din Danemarca și 6 locuri pentru Fall Showdown, care momentan nu s-a anunțat unde se ține și este de pe 4 octombrie până pe 8 octombrie și probabil vor fi tot așa un fel de calificări de-astea. So yesterday, Rain, I would say it felt like we got the full force of FaZe coming out against G2. But when you're looking at that game, dar nu trebuie să te joci Cătăline cu copii, frate, să știi, nu ești obligat, dar în același timp, adevărat, nu trebuie să suferi sau ceva, să știi că și eu am fost copil, frate, și nu-mi plăcea atitudinea asta din partea unora, mai ales chiar aruncam pe hartă pe ăștia care erau mai mari ca mine. Ții minte și acum cum o făceau toți de la 1-6 codat și de alea și că aruncam pe hartă, doar pentru că eram copil. Și prindeam și după că mă jucam cu ei în echipă nu mai recunoșteau. Lasă că sunt sătul de oameni de ăștia care, domne, copii. Lasă, frate, copiii sunt viitorul, ești nebun. Copiii sunt viitorul. Crede-mă. O să înveți prietenos, să nu mai fie poate arogant, să nu mai fie, să nu se mai plângă poate sau să fie într-un fel, poți să-i ajuți, dar dacă e critic să știi, nu stai cu nimic. Nu zic că nu joacă? Eu cred că de oamenii cu mentalitatea ta m-aș feri mai degrabă. Care taie din start șansa unora să se dezvolte. Da, mă, vezi? V-am zis că Mihai a dat acolo după ultima rundă pe Inferno și a zis da, puncte. Ooh, not gonna. I don't normally get fight talk anywhere. Not gonna go the same way. You're feeling that confident? I'm feeling very confident today. Confidence key for Rain going forward, but looking at the Team Liquid side of the equation, of course we've harped on about the new players joining the system, but it's actually had a side effect of elevating, you know, some of the more consistent names of Team Liquid. Yeah, we had a segment where we praised OC quite a lot for his tournament so far, and I think Matthew said it as well. It's an interesting team and an interesting player right now. Now he's scoring. Vai zon că Mihai a dat acolo la Rege. So far in this tournament has been nothing but stellar, but against a Brokey that was catching fire against G2, that's another test for OC. I'm curious to see if he stands the test for the time. Chiar de bine, am trimis poza aia cu Dobby. Underway, gentlemen. Time to see if FaZe can remix this track. They've brought a new map into the pool, which we're going to be beginning on. It's Overpass, and it's going down with Scrawny and Launders in just a few. Și că vine aici că sunt datativ împreună noi de 3 săptămâni și ai doar un an și 2 luni cu ea, biși 3 ani fără el. Nu e chiar așa de mult timp împreună, ce ai? N-au decât toată viața împreună. Hai să schimbăm și titlul, chat. Hai să schimbăm și titlul și după să terminăm live-ul până înapoi, ca să, dacă vrea lumea să uite la meci, că sunt mulți care se uită, mă gândesc și la live. FaZe versus Liquid. Și este tot de calificare. Mai poți? Oh, mă, ce aveți? Ești bun la cap, avem 4 ore legere, ce ai? Legere. Mamă, mâine abia aștept prin și un antrenament de picioare după 2-3 săptămâni. O să mă topească antrenamentul de picioare.
te obosești să stai așa la piscină? Nu. Bă, frate, e obositor să te uiți poate la meciuri de counter, dar e obositor când te uiți la meciuri de counter care nu-ți plac. Adică și când am comentat de-a lungul timpului, mă obosea când comentam meciuri penale de counter, gen meciuri plictisitoare, meciuri în care se juca prost, meciuri pe care nu le vedeam entertaining și în care echipele aveau un nivel foarte slab, cum se mai întâmpla uneori pe la Arel, pe la Dalea, știi, că aveam o zi de alea, comentam 6-7 meciuri și mă rupeau gen meciurile alea pe care le comentam gen și erau proaste, nu știau să dea un smoke pe vremea aia, primele sezoane și așa. Da, dacă te uiți, te controlezi la meciul ăsta cu NaVi, păi m-aș uita la meciul ăsta, cred că 12 ore, numai, dacă ar ține meciul ăsta 12 ore, s-ar juca la intensitatea asta și situațiile alea care au fost sau ceva, niciodată n-aș putea să zic un e obositor să bagi la betonieră, bă, frate. Când o să ajungem și când o să înțelegem că există două tipuri de oboseală, există oboseală fizică și oboseală psihică. Când o să ajungem să înțelegem chestia asta? Suntem în 2023, cred că foarte multă lume deja lucrează la birouri sau chestia asta și mă gândesc că aveți și voi poate membri în familie care fac chestia asta și trebuie să înțelegeți că e o diferență între a fi obosit fizic, unde te refaci dacă dormi o zi, 2, 3, și să fii obosit psihic, unde te refaci un pic mai greu. Vezi altfel meciul când ai în România acolo, logic. Vă mergeți la join în clan? Puneți VPN de România sau puneți țara România pe Facey, draghit. S-a deschis mai chester, după ce s-a bătut cu băieții la Apple, nu prea mai e până circuitul ăsta. Cred că am mai comentat așa, dar greu. Da, mă, Cătălin, am înțeles, nu te mai juca. Lasă-mă pe mine să mă joc copiii, să ne distrăm, să ne simțim bine, nu te mai juca. Du-te tu acolo, joacă-te. Găsește-ți tu niște băieți ăștia 30 plus, joacă-te cu ei. Am înțeles, nu e pentru tine, nu-ți cauți să cunoști oameni noi sau ceva, e ok, să știi, nu trebuie, dar... Dacă o dai că nu crezi că sunt toate talentele din clan, n-a zis nimeni chestiile astea, doar demonstrezi tu că te ataci și gen ești frustrat pe copii doar pentru simplu fapt că poate ori joacă mai bine ca tine, ori nu poți să te înțelegi cu ei. Ceea ce tu ca om mai matur ar trebui să știi cum să vorbești cu niște copii, să te înțelegi cu ei. Ca idee, să te respecte, dar asta ține și de tine și de cum vorbești cu ei. Ca idee. Am 15 ani și 2100 de euro, dai niște stăpână, n-ai greșit nimic. Thinking about looking for a bit of a better day from him. Yeah, you know, age-old saying, right? You're only as strong as your weakest link. And some days that is the case. But what we've gotten so far, I think, out of FaZe in these last two matches versus Liquid the first time and G2 is an uptick in performance, and a notable one at that, from Twists. Twists across those series, 1.56 rating against G2, 1.25 rating against Liquid in a loss. All right, so Twist has come into this season. Mi-a dat follow gel, suntem cei mai buni prieteni. When they, you know, got their Intel Grand Slam to this particular pop-off from Twists for that. And then there was a little tapering. He didn't follow through the multi. Mi-a dat follow gel, suntem cei mai buni prieteni, gata. Confirm. It did, and it has been. Confirm. Here in Copenhagen, Twist is having a field day. He said, "Nav, you're coming to." De multe ori să mergem mai Catrin ca te joci și copii? Bă, da. Să știi, chiar sunt unii copii care chiar îți fac ziua cu energia lor pe care au sau ceva, dar sunt și copii pe care i-aș bate. Nu mă înțelegeți greșit, adică sunt unii la clan de mi se pare că-s la Denis, cât mamă, i-aș bate, dar nu la modul bătaie fizic, așa gen cu palma pe urigla, pe mână, știi, așa gen, doar așa să fie mai respectoși, dar pana mea, astea generațiile mai tupeiste, mai n-ai ce să faci. Sunt și foarte mulți cu bun simț și simpatici. Nu trebuie să generalizăm. Asta e principala problemă și asta m-aș deranja la ce a zis Cătălin, că se generalizează, evident că sunt copii toxici, sunt copii poate proști, care nu-și dau seama poate că greșesc sau că fac lucruri greșite, dar înseamnă că trebuie să judecăm pe toți, gata, toți sunt așa. But he doesn't see anybody on the stairs. Repet, fiecare pădure are scoturile lor, da. If you could make out a silhouette or not, but either way, the bomb plant could be the win for sure. The CT setup from Liquid is great here. The double push on long, they're so fast on it too. On top of the NaV 2K. Obviously, you know, that's not a one way at all. No. Maybe for him. But just thinking, okay, easy kill. This carry on. The Patsy. Incredibil, mă, ce echipă au Liquid cu Patsy și Reino, că incredibil. Yeah, very quickly. Yeah, it's great. Very quickly indeed. Love that. You know, I'm a bit sad that Liquid, of course, is not North American. Gata, nu mai dă la întors acum că trebuie curățată pădurea. Dacă vrei să fie curățată pădurea, tot ce am zis de fiecare dată, înregistrezi meciurile, faci reporturi pe Discord și așa. Că iar începem discuția aia, că doar vă plângeți că nu sunt oameni cum sunt la clan, dar
Te mulțumim pentru premii, n-ați mulțumit. Să mor de nu, mai mulți oameni se plâng de faptul că sunt oameni toxici în clan decât oamenii care v-au mulțumit. Uite, Jackie, ce premii dai ce alea, mulțumim. Să româna ne dai, uite. Ne jucăm, ne alea, ne ajută premiile astea. Ne motivează, ne așa, dar știi cum e. România adevărat. Then there's also Rainwaker, who I think is just, in the right way, not making waves, not dying early, staying in his bomb sites while the execs happen. He's hard to kill. Yeah. And that's kind of what Liquid needs. Somebody who's just not going to die. It's been a low-key inclusion. We get the walk up from bathrooms. We get 2 players dinked and 1 dead already. This is not a comfortable spot if you're Liquid. FaZe have got great guns. They've got a couple pieces of util as they all get closer to that A site, and there's nobody that can really stop this. You're hoping maybe the connector players pop up, but that Mag 7 to shoot at the backside of FaZe who are already inside your A site, this is done. Yeah. I'll have to call this one a day. All right. Well, I mean, that's very low friction here from FaZe. For Rainwaker joining this team, I had literally no opinion on him at all. And I spent a lot of media day asking the different players and teams that I talked to about, their experience with versus him, or did they know about him? And nobody knew. Nobody knew about him. Of course, except for Yakinder and Patsy. And that makes perfect sense. But I think, of course, a lot of his pickup can be attributed to Daps. He's got a great track record with finding talent. He's always somebody taking risks in that direction. I think that I watched just some of his 500 games, and like he looks like a solid player, made sensible moves all the time. I think we're getting the same guy that is reflected in his stats from his previous lineup. Yes. But in tier 1 now with Liquid, so that's just a perfect sign. That actually kind of says that he's playing better now even on Liquid, which means he's rising to the occasion, which is great to see. Liquid as a whole, of course, the question is, is this where they start and then they keep getting better, or who's going to be on a honeymoon in groups? That's a big question as well. And some people scoff at honeymoons, but ultimately it's better to have one than to not have one. There are a couple of examples of teams or players that have not had honeymoons that have done great. Yabi, for example, starting off at Cologne last year, terrible, into getting better and better, and now is a solid member of Heroic, and it feels like he's been there since the beginning. Another is Bit, played on NaVi. That was not a great start at all. And he eventually got there, but I think those two are actually the outliers. I mean, most of the time, you get like a Spinks, joins Vitality, things start off well, drops off after that. But you still are actually happy that you have a honeymoon in the first place. Says that you have some chemistry together. There's something that makes sense. And the mood on Liquid has been solid. Of course, if you still don't know enough about Rainwaker, you want to learn more, I suggest Am pus România și totul ăsta neapărat să VPN. Cred că sunt VPN-uri gratuite pe care poți să le iei, sincer, adică n-ar trebui să fie complicat să faci asta. Sunt VPN-uri pe care poți să le iei lejer. Daps, who is obviously the guy who scouted him for Team Liquid, but then I think more notably is Denislaw, the in-game leader of 500, his previous team, and it's just kind of the perspective of the man who just lost his teammate, and of course the coach who just gained a new piece. And he was so happy for him. Of course, yeah. A lot of praise. Said that he deserved this, that he's going to step up into it. And it's really cool that, like you just mentioned, everything that was said about him in the past has applied to a small sample that we've gotten out of Liquid so far. So again, it's a low-key inclusion. That's nice. Didn't have anybody, up in arms. It was just more of a, what? Who? And it's working. So a good example of it doesn't always have to be the big name signing either. If you could just find what you're looking for and what you need. We'll keep our eyes on him as we continue to learn about this European Team Liquid. Rob's just outside of the site. Rain making sure to keep an eye on his back. You never know when that flank's coming out, but it's not the case. It's OC passive long. Another player bathrooms, and still majority down on B. Minute mark. FaZe playing all of this map. Bă, sincer, ar putea să se lovească lichid aici de un FaZe, de un 0-2. That is gonna be. Roki and OC both on scouts. Here as the re-smoke comes down. Intention from FaZe is to hit the B site.
This is a very solid setup from Liquid to stop this kind of attack. And they're still outside bathrooms with Patsy. Keen eyes open. This will be very difficult for FaZe. Oh. Full blind. Oh, those flashes were fantastic. Nicely done there. Good support from Rops to get Kerrigan in with the entry. Kerrigan double kill. We take those. If you're FaZe and Kerrigan's going to start off strong, you absolutely take it. That was a, you know, with sort of Liquid letting them know we're going to double down on keeping tabs on Monster. We've got one right side Monster. We've got 3 in the B site playing the pillar. We are ready for you to come B. We have Patsy outside bathrooms. We almost are certain that it's not the A site. The only thing that was missing to show that they knew for sure was the OC rotation. On A, didn't go down to heaven to help out, but look at the kills. There's actually none. It's just all FaZe on the entry, so that was De fapt, putem să zicem, a bătut heroic, m-a bătut heroic. Putem să zicem că cine intră acum ba să vadă rezultatul. Nu contează. Mă gândeam să ne afectăm pe băieții care intră după live și se uită, știi? Că se mai uită destul de mulți oameni surprinzător la meciuri după, știi? Chiar dacă știu rezultatul, vor să intre să uite la meci fără să știe rezultatul. Bă, să știi, Carina, că nu știu de ce ți se pare ție, că mie mi se pare foarte drăguț când cineva te întreabă dacă ești obosit, dacă te simți bine sau alte chestii. Lăsăm la o parte faptul că poate băiatul n-am văzut că sunt live doar de 4 ore, adică tot mi se pare o întrebare frumoasă. Să rămână, doamna Cici, să rămână, să trăiți. Adică chiar mi se pare drăguț de întrebat. Sincer. He's good. He knows his nades. He hits hard shots. He's pretty good in a clutch, that kind of thing. But his opening attempts just not there. And he said, "I've got to take some responsibility for that. I wanted OC to be more like James." And I was like, "What?" So it was actually, I thought it was something that, you know, Nitro wanted, or something from the original lineup or whatever before Yakinder joined that sort of had him playing like that. But apparently it was Yakinder had this idea for the team, and for the Opper, you know, Liquid without Yakinder never really played with a big Opper since Simple back in the day. And then since Yakinder joined, the best Opper Yakinder's played with is James. So they tried to model their new op star after a guy who doesn't really fit his playstyle, you know? And so far at the groups, he's not being used like that. He's got I haven't checked the stats on his openings, but he has been Liquid avea un tip de tricou, un altul, au mulți bani. Poate aveau pe alea vechi, mă, și abia acum au ajuns alea noi. De obicei se schimbă echipa, dar asta poate nu reușesc să facă suficient de repede tricourile, știi? Să vină poate din America tricourile suficient de repede în Europa. Și mă gândesc că poate le aveau pe alea vechi, cu numele jucătorilor vechi, cum ar veni, știi? Că aveau dubluri pentru Elish, pentru aia și acum gen au, cum ar veni tricourile noi, nu știu, habar n-am. N-am văzut dacă și alea erau tot cu numele lor. Vedeți? N-au voie să vorbească între ei aici la pauză. E doamna aia mare din spate, este adminul. Este adminul. He's definitely looked more explosive and a little more active. And I think if you are cheering from North America, it's a welcome sight. Curious, of course, with the remodeling of Liquid, the inclusion of Patsy and Rainwaker. During that was probably the best chance to speak up if you were OC or anybody else who wanted to see OC play more actively and say, listen, we're going to go down this road, but this change is also going to happen. They all kind of coincided. Just the aggression in general from Liquid has been a strong uptick, and I don't think that surprises anybody when you have Patsy and Yakinder on your team. Yeah, and let's say that, so I think Patsy's overall opening attempts is about 5% higher than Alicia's were in the last few years. So if you take that in, they're going to be more aggressive on the Patsy Alicia front. Then they already have Yakinder, who is omega aggressive, and now they get OC, who maybe they're going to use a little bit more aggressively. We got a much more aggressive overall Liquid. Looking pretty defensive as they sit inside of A. Nothing there. Dacă vorbesc între ei, mănâncă doamna, bă, uite, Jonel, astea mi se par urâte, sincer. Astea mi se par urâte. Looking to flex the map pool advantage, as I said, was something that the analysts had a lot to say about. Adică chiar așa judecăm un om după înfățișare, așa, fără să îi dăm șansa. Tap into that. Yeah, for sure. The big surprise was
you know, Nip not being super prepared on overpass and then winning it over Vitality. But up until that moment, great place to go for them. Made so much sense. And in their last veto with FaZe and Liquid, they didn't have an overpass. FaZe did take they took Liquid's map pick on Inferno. And then E greu lost de out from furat, there, doamna, nu actually. este gradă. E greu, nu e grasă, e greu de furat. Adevărat. Adevărat. Bine că tu nu judești pe Dobby deloc. Bă, frate, îl judec într-un mod ironic, real vorbind. Nu sunt departe de el, adică, sincer, mai ales când mă jucam, stați liniștiți, ești nebun, acum am mai pus și un pic pe mine, dar nu sunt departe de Iabi. And as in, you're going to be the first one to no. Chill. No. I'm going to believe in myself. Sunt tot omul care ar trebui să judece persoanele slabe sau grase, având în vedere că sunt departe de a fi un om normal pe fizic. 5-man setup outside B. This is already a teammate to help Rainwaker forward, but again, the flashes are good. Yeah, and the rotate wasn't there just FaZe. yet, so that's Rob with the kills this time. This last time he was the one throwing flashes for the entry. That's Bă, nu știu, dar am senzația că o să fie un legendary comeback, nu știu de ce. Îi spunem toți lui Cătălin chat că e în urmă cu 3 ore pe live? Sau n-are sens? Yeah, that's 2 gun rounds. Spunem sau? Top tier flashbangs outside Monster, double entry, no resistance, and this time the rotator is not even near. So FaZe are having tot ironic, dar doar nu o cunosc pe doamna personală, poate are 4000 elo. Vezi? Vezi? I'm not sure if Monster was still smoke or they didn't change the smoke at that moment. Opriți-vă, bă, să mor eu! But nu se poate, salut as much as unicorn. that setup is solid for stopping Monster, they didn't have anyone else in the site to support, draw attention, or whatever. And I think Killer was about to make that move. So FaZe found a really nice timing. Nu. Poate să facem o zi de membri la clan, mă. Poate să facem o zi de membri la clan, mă gândesc. Gen în care să ne jucăm doar cu membri. Dar nu știu cum trebuie să facem asta, adică... Minimize some of the costs with the save here. Nobody getting too crazy on FaZe either. Just racking up rounds, doing the work. Ninjas in pajamas, heroic. O pauză tactică and one mică. of these two teams will lock in a spot at fall finals. And when we look at, you know, the big LAN events that are left this year, that one's going to be substantial. Bune. Obviously, we have Cologne around the corner. No, it's a massive. The Cathedral beckons. No, the history for the fall final is just starting to grow. You know what I mean? Like this last fall final was the best of all the ones we had, I think, since 2018. Yes. And it's really shaping up. Because we'll have Cologne, Blast Fall Finals, Blast World Finals, and then I believe Melbourne. And those are the big 4 stadium events of the year that are left. It's pronounced Melbourne, okay? Melbourne. Is that where it's at? It's not I am Sydney? Maybe it's Sydney, maybe it's Melbourne. Te-ai apărut ea și după arena jurului. Bă, frate, bă, suntem live aici, opriți-vă! Just naming the Australian cities. Perth, I think Sponge got a host. Bring back the caches. That's all I'm saying. Joacă meciul următor, NaVi 19:30 duminica. That's meaty. Oh, it's 95 damage. Okay. OC doesn't even flinch, man. Bă, să țineți ochii pe Instagram în chat, că acolo vă anunț mereu meciurile, dar nu vreau să mai... Că am deja prea multe scrisuri astea pe ecran. Nu mai vreau să mai pun și meciul cu NaVi, că e joi azi, dacă vă anunț că joacă duminică până duminică, uitați, mai bine, na, vă țin din scurt așa. Dacă vă anunț de acum peste o săptămână, sigur uitați, ești nebun, că vă știu eu pe voi. We've got OC going slightly mobile, we've got top bathrooms control here, Rain's going to get involved. Whoa! The pre-fire out of pads you see in the shadow works out beautifully into the fallback, no smoke needed. He's here to fight, but the trade comes down. 2v3, NaVi and Rainwaker are on pistols. So that's one thing. And we see from the X's on the map, the guns are sort of hard to recover. If FaZe move in time, it's going to be very difficult for Sushi, bro, nu sunt fan Sushi. Dar îți mulțumesc frumos, dar nu sunt fan Sushi. He could have a heavy hand in this round, but he's not on the B side right now. It's just Rainwaker on his own. It's just Rainwaker on his own. P250 in hand. Băi, ce are cineva vreun cont pe care vrea să fac case opening după la pauza dintre meciuri? Missed a chance to see some skin. Curious if he commits to it. He's confirmed it. It's the bomb obviously right there with him. He goes for the immediate push up into the water. Carrigan 15 nu-și face cadou pe băieți. Grabs the AK, peeks. Oh, and the timing just catches Carrigan. Twist. Oh. Rainwaker goes around the world through the waterways.
and just catches them off with timing. Yeah, I mean that's a nice way Care to cel mai both get cringe it sume going din and prosim. pull off the flank Bă, at the uite, same gândiți-vă time. un pic la întrebarea asta. Mă duc până jos, că a venit un colet și mă întorc, bine? Mă duc până jos 30 de secunde și mă întorc înapoi. Idea to get fortified before the attack. And Liquid picked this up off of, you know, they didn't even get an op kill, right? Just had that op available. I'm not even sure if they shot it in this round. OC will carry that forward. Roki looking for some action down in con. Now, Twist does not forget about the corner usually. I would... Oh, wow. But he didn't get there. But good trade, Brokey just waiting back. Patsy getting a little excited, steps into the scope, and OC's isn't far either. Sure enough, Rain takes his peek and gives man advantage back to Liquid. Yeah, this makes the map so much more dominant for the CT side. We see the freedom of rotation now come out as Yakinder comes out towards long. OC can sit behind him, and they can sort of retire in their spots. They've got great places that they've gotten off to. Good awareness from OC, and that's maybe the final real chance to make this a scary round in favor of FaZe. Couple kills gifted to the Oppers this round. Everybody just stepping into this crosshair. Like, got lots of good utility here. Yakinder will maybe be a fight for them, but of course, he's got an advantage in this position. Decides not to tuck in. Sees the shadow. Easy advantage there, plus the bomb confirmed. And Rops, unfortunately, 43 HP and barely any time to just play this out. Swing's coming. Yeah, he'll just wait for it. Oh. There we go. Whoa. Checking behind him. Yeah, Rops had some nasty taps. What was that? That 1v2 versus G2 on B-side nuke? Yeah. Oh, to finish the map. You know, as much as I kind of started this series by wanting to praise Twist for the last couple of matches, again, we can't ignore the last few months, it has been Rops as the king of FaZe. For sure. And I feel like his mechanics just don't fall off. No, they don't. Yeah. Must be nice. Must be nice. And he actually has so much more to give. Like, a lot of people don't know about Rops in KZ and his history playing since 1.6. Used to get called a cheater in KZ. And then got called a cheater by pros in CSGO. That's when you know you're really good. And yet, he's like, he's got the role that uses the movement the least. But you can see how good his peaks are. Yeah, but he still can't make that Mirage jump, Inferno jump. No, he did it. He did it. Oh, he did? Yeah, he did. He got there in the end? Yeah. I just saw him going crazy. And that's like, I actually haven't tried it yet, but I just know that's like virtually impossible for me. Like, that would take me so long. For a mere mortal. All right, well then, well done, Rops. You never cease to impress. Patsy behind the smoke. 2 players other side. Twist clearing out connector as well. We'll see if any protocols get skipped here by FaZe. They're going to make sure they do it properly, everybody included. It's a good round because both teams still have money in their back pockets. Ooh, didn't see the shadow in time. Ooh. NAF doesn't react. Killed by his fellow Molly. Rainwaker, bad nade. Almost recovers with the second kill, but Rain, that 3 HP makes a difference, and Yakinder gets blasted out of heaven. Ooh. I have never seen clipping work like that on the pillar, on the site. Bounced right back at him. Yeah, I just caught the rebar inside the pillar. Ricochet off to the side or anything, so, I mean, credit to him for almost bringing that back. 3 HP on Rain, and if he got that kill, of course, just 1 frame sooner than his teammates stays alive, actually, and they might have a chance to hold on. But FaZe dominating when it comes to B attacks overall. Stați că avem niște cireșe uitate de aseară în masadă. Flexing this T-side overpass out of the gate. Și să le termin, că e păcat. Again, important saves here. Patsy goes down. OC hanging on to the op. You'll have to buy a couple. Nu-i văd bine pe Liquid harta asta dacă continuă așa FaZe. NAF just not fast enough on the snap when the push came out from connector. În viața mea o petrec alături de voluntari. And again, unlucky Rainwaker. Da, a răspuns Mihai, el a dat acolo ăla.
Then of course, because of that Molotov, the way it fell, El a he dat acolo ăla, has to da. take the left side of pillar, and we just see how Doamne, dar exposed he is ce to l-am Robs turnat eu, running bă, out acolo, că a dat monster el with nobody colul on ăla. that side. Obviously, Rainmaker He had wants to no be on better. the Degeaba ce-ți dau, mă, cu format, ești nebun. Fight right there and nearly made it happen. Total recovery attempt and a decent effort. OC goes for a fast pick down Con. Now this is interesting. So again, Twist, one of the most careful player when it comes to the approach on Con, but we saw last time he actually got caught off. This time, OC made presence early. So do they forget that a rifler could be stuck in here? We'll see about Twist and his actions. Now the volley's perfect, and they'll just send him back. Didn't want to waste it last time. It's actually a good response, Nate, and wow, through the end of the molly. Good play attempt from Patsy, but doesn't pay off. And Patsy doesn't realize how close he was to stepping into Robs' crosshair. Robs almost gets caught chasing him, looking for that connector contact. He will go back at it. Twist's able to trade it. And of course, don't forget, Robs already got a kill short. B, Kerrigan comes out, good kill. Nice double. That's a better Kerrigan. Excellent start to the day. Mamă, 8 and 3 is Kerrigan. Monster multi-kills. Immense openings from Kerrigan for FaZe into B. 6-3 T-side start. Yeah, I mean, this with all due respect, but they virtually beat G2 without him at all the other day. So he's playing well now, and that just speaks to how well the other four were doing, honestly. Viața mea o petrec alături de voluntari. This game being close in the first half does not bode well for Liquid. Au câștigat Nexus 16-14 prima hartă, marele derby. That they need to make sure they capitalize on. Good for Kerrigan putting forward a strong individual showing. Duminică joacă NaVi, da. Cu G2 cel mai probabil. O să fie meci puternic și ăla oricum ce aveți. Feel like everybody kind of cheers for Kerrigan in that regard. Of course. It's tough. You know, I can't imagine the pressure. And I feel like when we've seen the shortcomings of FaZe off his individual level, man, we saw a very emotional Kerrigan at a couple of events where FaZe get eliminated early because he's putting so much responsibility and blame on himself. Yeah. And it's like, ne vedem pe stadionul ăsta, dinamo să joacă Parcul de Triumf, vom pe stadion să ne vedem. Cine crezi că prinde bilet acolo? Really do it without you. Every player on FaZe with him would say that. Yeah. He is integral. But cine credeți că prinde bilet Parcul de Ce mizerie oricum de țară, ce mizerie de situație. Cum o să fie acest stadion Parcul de Triumf? Da, duminica asta joacă NaVi, da. They do the most work. If you're doing more work than your IGL's a bum. What do you think's the best gift you could buy your in-game leader? A massage. A massage. A massage. A massage gun or like a deep tissue experience? I was thinking like maybe like a nice notepad. You know, maybe I feel like Kerrigan would appreciate a fancy pen. Yeah. You know, a calligraphy class. Ooh, that'd be nice. Yeah. Write in cursive so your teammates can't understand any of the notes they give them. Gift your IGL. Yeah. You know. Cine joacă par națională că e concert. Alright, here's OC, same pick. Dar se știa asta, adică la modul. Sitting on the nade. Doesn't know they crossed. Off to the. Faci Kerrigan, ai meciul cu V să moară Jana. Right by his guys, yeah, and it's a solid shot. I mean, I think it was free no matter what. Bă, ce tare Kerrigan meciul cu V sau mi se pare mie. Now, sometimes you see Kerrigan and Con, you'll see a fast split towards the A site. Here, they're actually grouped up outside of Monster, but, you know, you can never be too obvious. And so, Liquid hesitant at the moment. They're not hearing anything towards long. They've lost vision at bathrooms, but at the moment, of course, they don't have guns to stop this. No matter where it goes. At least they have 3 people in this site. Oh, and the smoke lands on him. Makes it a little weird, but Kerrigan keeps going. Picking up all the slack he has to. Shouldn't be scared, just pistols. And as long as Kerrigan stays here, no rotations back into the site, that's another one shut off. Ce le faci, Kerrigan? Patsy looking for twists back. Bomba-i pa deja oricum, sal. Și dacă mare twist aici, nu se spune nimic. Missed his chance. Now twists on high alert. We'll make sure that he shuts down Patsy. Bomb planted up on the A site. I think he made a fast step, so he felt like he had to shoot. Yeah, little did he realize. I don't think, you know, I didn't see Twist reacting to that singular footstep, so he did have an extra second, but so be it. Well, day saved here from Kerrigan, 11 and 4 already. And you could call them eco kills, but I don't think if you didn't get them, it's very possible they lose. Yeah, I mean,
couple eco kills, sure, but that nice headshot on OC down in connector last round. 2 multi-kill entry frags versus gun rounds inside of it. You know. That's one thing that's hard to discern about stats. I mean, we all agree eco kills shouldn't be weighted as much as rifle kills, but it's so hard to say how by how much because you see a round like this and like they're just imperative eco kills. Omoară Like, Carican, goes back to incredibil. that Ferk quote, and he's like, if I don't get the eco kills, we're gonna lose. So, phase 7-3 full rifle buy both ways. It's been a very interesting game. Oh. At a game where I feel like I've said Kerrigan's name more than I expected to. This T-side showing no signs of slowing down, and Liquid spotted on the fallback. Yeah, not to mention, there's a gap here for OC, who's now heard running away. De unde la tricoul de pe tine, bro, e tricoul cu România asta. Oh, Kerrigan. I don't think he noticed Patsy in the gap of bathrooms. Yeah. But Ce at faci, least bă, Carican, bă, mai dă-le și la băieții ăștia o pauză, îi arunci în aer. all the way back to the bomb site. So, but you can take speed now. Rain knows there's no op on the site, so he decides to cross early. This is something you can put into position, you know, just sort of get your rook on the file early before you even make a decision. It's just a nice piece of map control to have in your back pocket. So we'll see if FaZe have an idea right now, but at the moment we see bombs still back in spawn, and there's still plenty of time to go and grab it. Anything is possible still. Yeah, you can just lean on Brokey. Oh my goodness gracious, but the scope flicker is one thing. They've got someone inside of bathrooms listening. Kinder jumping around, spotted. I think they're scaring them so much on A here, but the pulls up half play into the B site. Oh my God, Rob, slow down. Yeah, I mean, so fast. Rainwaker, ready for the second. Brokey also just jumping around corners. Obviously, Rob sees the guy graffiti, not this one. I think there's a miscomm here. They thought there was a third rotation, but there wasn't. Te pup, Andrei, mersi de membru. Wow, that was a very easy side hold, but still nicely done from Wayne. 42, ori 2, Ooh, that was close. Would it? Hold on. There's more than one Rain. He's gonna have to run in, grab bomb monster, time ticking. No. But now it's scary for him though. He's saving in their sight. But still, rack up a cost. You know, Naf is fully exposed. Naf's gonna die here. And Rain gets to hang on. So yes, it gets weird, but it also gets expensive. There you go. Bun damage, au crezut că e maxim 1 B, da, s-au gândit că poate i-au rotit spre aia și acum mai fac exec repede în B, de unde erau 3 B direct. First of all, this is a very interesting rotation from Patsy. I can understand why Kerrigan doesn't expect him to be there, seeing the op in bathrooms in front of him, so he's sort of holding a redundant angle, but it's because the future plan was to have OC go back after he maybe took one more peek or something on the inside of bathrooms. And then after that, bă, sincer, I'm not sure eu nu știu pe Rain, adică îl știu pe Rain-Walker ăsta, dar nu l-am urmărit foarte mult. Pare o adiție bună momentan, da. Like this. Rob's trying to be careful about that, but it didn't work. Rainwaker supports Yakinder on the monster hit. 5v4. I gotta say, there's something I love about that play versus phasing the smoke on monster. You know, waiting while someone is holding the angle, waiting for that smoke to come up. Instead, while the smoke is still there, hoping that it's a default with Roth solo outside B, which is most of the rounds, and then just trying to capitalize on that moment. They come into this round with not so ideal guns because of the kills that Rain gets. Yeah. Dacă dădeam un smoke pass, îi ține 3 acolo, îi băgau la balamoc. They have left B as Rainwaker's oricum, uite ce presiune Liquid, stau 4 pași și nu iau info, nu fac nimic. So conceding the B side, allowing for FaZe to come through with an exec and a bomb plant, and understanding that this has all been forfeited. You made this bed, now you must lie in it. Ce presiune au Liquid pe ei, dacă cu 5 versus 4 fac stack 4 oameni în aia, l-au băgat la balamuc FaZe harta asta. E harta de City asta, dar uite ce bine joacă FaZe pe Tero, incredibil. Twist has gotten down beneath it. He's done a good job of getting a little bit more. That push forward makes his position comfortable. Kerrigan on a very important flank. 2 CTs, neither looking, and he's going to cut off one half of this retake. Man advantage goes the way of FaZe. They're holding on, and Yakinder's an attempt with the double kill to try and push this. Time's ticking quick, no kit, and Rainwaker, nothing. They're not going to show themselves until they strike them down to survive, and FaZe. Mamă, Rainwaker ăsta a fost ancoră pe B. A murit ultimul, ești bun efectiv. He clears out monsters, they can all focus on CT. He wraps around, kills the guys on short too. That's covering 2 spots with a kill. Probably would have got both anyways. And overall, also, it's his call to come back to Monster after we saw a double push from Liquid in the beginning of the round to take Rops out early.
You know, that's a fast idea that they had to get in execution to find a site that was open. It's the second time that they found, you know, sort of a favorable B site. The other time was that when they had 2 right side monster, but not a third person in the site to support. And Kerrigan made a fast call to say, okay, we hit B now. Oh, Kerrigan already making it over. Oh, Yakinder's gonna catch Brokey off. He has an inkling that Kerrigan's close bathrooms. But Kerrigan wins the duel. Double again! Again! Kerrigan 15 and 6. He is really Batman today. Twists, instant deletion of Patsy, the last piece inside of Băi, acum are zis, mâncam și reșit. Cineva m-a întrebat de unde am tricoul ăsta pe mine cu România. E tricou cu România din Stena Națională a României. Meanwhile, Rain has taken the A site. Kerrigan is dominating the bathroom. Nu cred că am răspuns la întrebare, doar am știut și l-am gândit-o. Ce le faci, Kerrigan? Yeah, you know, such a huge contrast. Viața mea o petrec alături de voluntari. Wonderful welcome sight. It's looking like Kerrigan's big day. He's calling now as well as he's playing as an individual. He's the best rifle on the server, straight up. Owning here, T-side overpass. Kerrigan is currently coming into this best of 3, the 5th lowest rated player at this event. Nexa, ne-a dat 4 tricouri la un moment dat, mie, lui Tibi, lui Stresul și nu mai știu cui a fost 4 tricou. Cred că lui Maiad parcă i-a dat. Și că lui Maiad nu-i venea și râdeam noi de el. Bra, nu ne venea niciunuia tricourile, că toate erau emo, acum îmi vine mie asta, dar... And then there's that like age-old conversation where when your in-game leader is playing like this, you know he's in flow state, you know his calls are strong, you know his individual. It's like, for sure that's a buff for Kerrigan. Oh, for him as a caller too? Absolutely. Everybody knows when you're playing well, you call better too. Like, you're just happier. Yeah. You're not dying in stupid ways. Yeah, I'm sure, you know, he drank enough water today. Everything's just going right in the zone. Let's see if Yakinder can take him out of the zone. Rifled from the top steps. There's a first kill. Damn, kind of got stuck between the two. Still gets his headshot. Roki loses his angle, but the pistol, thanks to the nade, and Twist's initial damage, clears him out. So that landmine in connector dealt with. Rops feeling like he's got room to wiggle, and he's not wrong. Frag just can't bounce far enough. Second pistol player's dead. So he's unraveling the little that Liquid still have to work with. Everybody's starting to have a field day. Yeah, Rain will get that one. And the last player remaining was one momentan doar o echipă pe hartă. Au jucat Liquidation până acum chat? 10-4 as we near the end of the half. One last chance for Liquid to sort of get into the game. Până acum? This is tough. We're looking at a few rounds now that, like, if Kerrigan didn't get his 2K, his 3K, Liquid would probably be winning it. So i-au bătut pe Face 16-1. Rainwaker's been doing a formidable job on the B side at least, but outside of that, wow. Okay, another opening from OC. That's nice. And good to see again, just more aggressive starts. 16-8, mă, păi 16-1 sau 16-8? Las că mă uit la pauză și văd. Of course, we've been waiting to see if NAF can put up numbers because he's got 2 kills on this half. Yeah. And he's been the best player on Liquid in their previous outings. Saved them on that Vertigo map. Oh, man. Right? Vintage. Kerrigan's going to hear the fallback of OC. But OC, fast fingers, clips Kerrigan. And it will be Liquid 5v3 and looking for their 5th round. Feels like we're at the bare bones minimum here for Liquid, but 5's better than 4. Nobody can argue this. 3 players stack outside of Monster. If you've got anything left in the half phase, feels like it's going to be the B site. Roki's going back to spawn to get an additional flashbang. Every piece of util they can get, but that little bit of timing does allow Patsy to get ever closer to the flank. And Rainwaker's MP9 awaits them with support. So this could very well just come down to a crunch on phase. Patsy, look at this. Freebie on the bomb. So things get real dire here, and it turns out Liquid will indeed add this 5th. Pressure on all fronts, and it gets closed with 5 at a minimum. But still, the takeaway is Kerrigan
has showed up to play tonight. Viața mea o petrec alături de voluntari. Hai un chat, încă 80 de like-uri, nu facem noi 7000. Nu facem noi 7000 de like-uri. După harta asta avem case opening. Dar eu cred că și simt că e 2-0 aici. Hai cutii, îți pot da vreo 60 de bucăți? Bă, dacă vrea cineva să ajute la opening acum la pauză, o să vă dau link-ul, o să vă dau 3 link-uri de pe contul lui Cox. Cine vrea să trimită, poate să trimită, dar ar fi tare dacă puteți să ajutați. Dar ideea e că avem 15 minute pauză sau 20 minute pauză între hărți și putem să facem un opening ca să nu stăm degeaba, mai ales că ne-am uitat suntem la zi cu tot ce mișcă pe Twitter, pe peste tot, pe alea. Ai dat giveaway pentru membrii? Nu? E ongoing giveaway, adică la sfârșit rău de tot. Au fost 26, acum că 16:42. La sfârșit o să dau giveaway pentru mine. Ce bine pe brațe, Monesi, îmi place. Îmi place un rău de tot, e bine rău de tot pe brațe. E ceva de next operațiune? Probabil în toamnă, după ce se lansează CS2-ul ca lumea. Dar cred că o să fie huge oricum. Cred că o să fie huge operațiunea. Kerrigan Anderson with that 15-7 first half. He's got Rops to work alongside him, and you mentioned it, a few critical moments where his 2Ks won rounds and kept Liquid at bay. Yes, it might have been a much closer half just on Kerrigan's frags alone, but then also his calls were sharp as per. So we're looking at a very, very strong phase at the moment, and I think overpass, great place to go. Juju's right now for phase. I don't know if Liquid will be able to stand the test here on T side, but they've got no choice but to try. Let's see if they can make something happen. Unfortunately, it's shortcomings from NaFly, but you know, something to praise Rainwaker. He was putting in numbers when he could. B-side didn't always look easy. Tapping him away with that USP. Wow, I just realized that all of NaFly's kills are on pistol rounds. Ooh, bleak. The 2K and top of con in the first round. Yeah. Mamă, adevărat, NaF a făcut are 3 cu 12 și toate fragurile au fost la pistole, lol. Kills, by the way. So we'll give him that. Hai să oprim scoate reclamă, da. Maybe if it was a 16-14. True. It still could be. Yeah, okay, that's fair. I like the way you think. Roki's going to extend out into Patsy, take that fight. Man advantage for FaZe, as if they didn't already have enough advantages on overpass. Taking this pistol after robbing away the momentum from Liquid's CT pistol. It's all just painting a very calitatea de live e maximă, doar că din păcate eu primesc
Live Full HD și... Na, dau și mai departe 2K și se mai pierde un pic de calitate, dar n-am ce să fac. Chiar n-am ce să fac. Asta primesc de la ei. O să le scriu, poate pot să mărească eu, dar n-are sens acum, că mai e un singur stream, 2 maxim. Dacă ar putea să mărească la 2K pe viitor, știi? Pentru că la Major a fost 2K, mamă. La Major a fost 2K calitatea, știi? Și ar fost nice. În viața mea o petrec alături de voluntari. But he's got some levels too. That was nuts. I feel like Brokey's the kind of player who's just actually not bothered if he wins a map and doesn't get any kills. Yeah, no. Even despite having, you know, these glorious highlights and one of the most explosive ops in all of Counter-Strike. Yeah, he's CSGO's most enigmatic for sure. He's also just kind of okay with being mid. Right, who gets to eat up the ecos? Drops and twists. MP9's on short. Welcome back. Pe unde mai ești? În ce țară mai ești acum? 12-5. Rain wants in on the action. Very humble in his pregame interview, Rain. Am meta cu ținte mici și aparent țintele mici sunt meta, da. James said, Brain, come on, man. You're one of these guys that go. Ei, sau cel mai mare firepower? Bă, eu zic că e undeva între Vitality și Cloud9, așa, pe full firepower. Chiar și NaVi este acolo. Has been here since the dawn of FaZe Clan. They rest on such fine margins because Rain and Kerrigan take all the opening duels. Like, it's not 3 out of 5 taking an opening. It's literally just those two. So, yeah, he can say that because he has to die a lot as an entry, but his kills are very important. So, it's worked for FaZe for a very long time, but he should give himself more credit for sure. Absolutely, so much responsibility. And he's quietly racked up a 13-5 map so far as well. Although he's lost some of his entry fragging because Kerrigan's doing it. Doing it well, need I add. No, I insist. Wow, they came into the last round, I think, with 3 MP9s and got 5 kills with them. And now they keep them. It's a lot of guap in the back pocket. Mac value. Cash money. Skrilla, as a wise man once said. Belgia. Twist and Rop sitting inside of the short water, which they farmed last round for ecos. Now there was no presence, and there isn't anything outside Monster either. So they're going to get an early warning if/when NAF does decide to come this direction. But then there's the whole challenge of holding this off with SMGs. Twists will post one, even while he was getting spammed through the wall of connector. NAF's gonna try to chase him. Love this reposition out of Twists. Every nade calls out an attack from Liquid. Dude, headhunting behind the wood, just sat back, completely They're gonna commit to A though. Yakinder's in the site, but oh, now Yakinder goes down. Brokey's got the angle. OC's probably the next victim. He's gonna try to clear it and follow through. It's him and Patsy in a 2v1 on the bomb site for now. Very quickly, Kerrigan runs up to the dumpster. Brokey's patient in the corner, clears one. OC, can he do it all? He's taking Kerrigan off, but that fast flank's got him dead to rights. Man, every single player from Liquid had a FaZe player on him. That was perfect cover, all the util usage. I think the key part is just that smoke that lands in the door into the first kill and then momentum from there. They throw the smoke down, Twist gets a kill, he picks up the AK, he goes to short, they molly short, NAF runs into it. Every single player is playing from behind on Liquid from that first moment. And he turns into the full flank. Great round out of Twist. But honestly, that was a team effort. Oof. Feels like Liquid gonna have to take a walk outside in between maps and just remind themselves. Map by map, boys. Și dacă pica reclama șefule, mamă cât în spate Andrei. Mamă, ne-am uitat la 4 runde din meciul ăsta și Andrei a zis reclama șefule, e clar. Mamă! Like you haven't seen yourself just be a losing team yet or something like that. So you've got more energy to like make comebacks happen, to give it your best shot. You're just happy to make progress, so I'm sure they won't be phased.
All right. Oh, they're getting phased all right. Yeah. Done. Rops 2 kills to clean it. Kerrigan got an added bonus as he spammed through smoke, but this one couldn't be easier. Yeah. Has anyone ever done a glasses analysis for how many players have glasses? Ce mai e marfărul plajă, ce ai? Oh, you mean back when we used to do like the muscles? Yes. What was it? You needed like a ratio of Chiar arată șmecher. Skinny guys, big guys, muscle guys. De la cu ce-ți fac, eu nu mai dau pauză, murim. Hair gelled guys. Glasses. I don't know if we've calculated that. It all worked out in the end. Yeah, we never talked about glasses. Cum a fost calitate de la mare? I think the two new criteria could be glasses and children. Dezastru. Children, we're getting there too. Wow, we're getting older. We're all as a community. Yeah. Bă, dar Liquid au bătut 2-0 pe face, mă, că nu mai înțeleg nimica. I don't mean to be a Debbie Downer, but this is the last chance. Eventually, we'll be at a point where it's like how many players are living in assisted living facilities. Yeah. Like how good's the internet in there? Yeah, when do boot camps take place at the retirement home? MP9 up close, Rops. Sorry, Yakinder, you're getting nothing on this half. And his individual level on certain maps so far at this group stage has fallen off. He said that that's what he was going to expect, taking on the responsibility of the in-game leadership. But it's been apparent. Luckily, he's still got NAF to look down on for now. OC missed chance inside the B site, looking to reclaim something somewhere. Anyhow, anywho. Patsy gets the headshot up on A site, but Kerrigan gets aggressive with the answer. That push for Kerrigan is everything. Like, that allows them to make a rotation a little bit more easily. They know that Patsy's probably going to take space on long. Bomb spawn, though. Oh, they missed it. Oh, Brokey misses the shot. Patsy now ok, Rain la sandwich, se termină runda oricum, eu mor. They've got Rain in between all of this. It's a lifeline. Rain's hanging on for dear life. Rain Waker gets the better of him. Patsy was going to come help if he had to. Kerrigan's looking to just get out through smoke. How poetic down would it to be timing. Kerrigan. Oh! Covered. Nicely done from Patsy here, and he had to buy a lot of time because bomb hadn't been picked back up, because bathrooms hadn't been cleared out, and was indeed occupied. So, Liquid finagling a sixth. Absolutely. It's sort of like you're just like you can't just sit on a site and wait as if it's a turn-based game. You have to be active even when you're waiting for a rotation. Mamă, and dar like ce-a you said, făcut, mă, frate, seara, mă? A băut mai multe beri what decât to trebuia. watch, Cum e posibil să ai care for 3 cu rotations, 13, and 3 even cu though he's 15, relatively safe, incredibil. he has to make sure he's building a connection for his team to give them good communication so they can come in safely. And they do a good job of locking down the 2 rotation points while also isolating Rain inside of bathrooms. And they approach him perfectly. It's Rain who's overstressed, looking in either direction. Patsy is the king of this round with 3 frags, and Liquid on their last chance to get back into this game survive. It would have been broke going into map point. And after Kerrigan made his push off short and saw they were going A, I thought, okay, this is actually over. Nothing too crazy from Rain, but he is extended past party right now. Brokey just hasn't been given much to shoot at, but he has had some frags throughout this second half already. Leaning into the strength of the CT op on overpass. Well, the timing narrowly missed. Rainwaker's going to try to follow up. He doesn't have any support above him just yet. Yakinder is starting to move into positions that maybe he can get a flash. Patsy's ahead of the smoke. This could be big. Flashes come over, but twists, turns. Kerrigan's going to drop a smoke preemptively in case there's a follow-through, but right now, Liquid just going back for short control at least. And this opens a door for Rain to start challenging in connector. Nobody's watching. Rainwaker has pushed out through the door. They're getting ready to stop B already, and well, that push will scare Liquid, but at least they don't die. FaZe crawl out. Oh my god, Kerrigan taking it into his own hands. On the brink of being 20-9. Short control, though, taken back. They never saw twists, now they have. And he's just going to be a thorn in their side on this bomb site. Still, Brokey looks up. Yakinder burns him out. No smoke from heaven. They can plant on the opposite side of the pillar, but technically, oh, they smoke short off. Oh, dude, this is going to give Brokey the angle.
for the rest of this round. Yeah, they've got one back over the sandbags. They don't know there's two players here. The op goes lower. They get the plant off. Oof, Yakinder puts it down in the right spot, sees the player on top, deals with Și rocks. soarta au Liquid ăștia, bă, să mor. It was stressed, but Liquid have managed 3v2 in the post plant. Ce soartă, bă, nu cred. S-a gândit Brocky că se bagă peste el și nu s-a uitat și s-a plantat. That's, I mean, from our perspective with no smoke in heaven, of course, op could have just stopped the plant. He had both sides covered. They used their one smoke on short, but I think there was a legitimate fear there for Broky. I'll give him the benefit of the doubt here. With the amount that he couldn't see on the site, there was a chance that someone would push that CT spawn. And that would have been a silly way to die. And if they thought they're going to leave the heaven smoke open, he's probably worried about that. But, you know, truth is he has an opportunity in that situation. But I think what's really important is, you know, they don't go for this, but they keep two guns up. They still have a massive lead. They're still feeling pretty good. Of course. So very tight finish here for Liquid, but a great round from Yakinder. And they make the most of a very scary situation. Also, I mean, I think with the amount of time Broky held his angle and waited for something on site, it's not even like he turned around and started checking his flank too soon. I sympathize with his internal clock. And I sympathize with Liquid's attempt to bring this game back, because outclassed is the word I would use for the majority of this. Am o informații de la Hludu, cum că next major request from Valve în 2026. Ok, Sergiu, și ce vrei să spui cu asta? Putting some distance between him and NAF, who has still only gotten kills in the pistol rounds. 22 rounds into the game. I don't use this word lightly, but that's like, I almost want to say non-existent impact. Yeah, I mean, especially considering they didn't win the pistol rounds, but wow. Okay, that's spotted Broky, stressed, but he's got it locked down. Let's go from the corner, sweeps them away. Rain, just the stone golem, the gargoyle of the bathrooms, sat there and just hoping. Dacă e adevărat, ce e Sergiu? Nu înțeleg. He tells Broky, get ready, get ready. Îmi tradum ce înțelegi tu din știrea aia și discutăm pe baza acelui lucru. Să știi, da. At that point of the round, waiting there at the bottom of con, as they flash by and Rain is supposed to stop them at the top of stairs. Adevărat, lui NaVi chiar ne-au dat serverul să mor. Not even able to trade him out. Liquid, there's 5 still up here for FaZe. Sincer, cred că se bată FaZe. Nu văd cum ar putea. Adică n-ar merita să bată Liquid. And yeah, this is I mean, this is going to be up there. NAF is a player that, you know, he's breaching top 20 most of his career. So this is going to be one of his worst maps in his career, for sure. And especially since impact-wise, the 3 kills, we remember the 2 kills in the first round, and they didn't win the pistol, right? They didn't win that pistol. They won the pistol, but they lost the force. Okay, so there's at least some... Pare când dar ca și gâlă, bă, n-a fost rău la major pentru Liquid. Putea fi mai bine, dar cu Expo 9 n-ai, e greu. And there's more rounds to play, so there's that as well. Da, bine, progrese constante, na. Problema a fost că am avut vreo 2 luni mai aglomerate și n-a reușit să mă dă drept. Am dus doar 2 ori pe săptămână și așa, dar să vă speriat de-astea, mai ales vara acum cu festival, cu chestii, cu de-astea, nu tot timpul veneam foarte odihnit și atunci... Na, dar ușor le punem pe toate la punct. Would have muted whoever said that. But hey. Bă, Sergiu, l-am mai lăsat așa, te-am întrebat ceva și mi-ai zis de știrea aia păreri, te-am întrebat ce înțelegi tu din știrea aia și n-ai mai zis nimic. EU has called on our services. Rops called into action. Finds the headshot. Rainwaker now starting to get into the negatives. Cea după runda asta, că pare că e GG. Ne băgăm la un opening între hărți, da? Până începe Ancient-ul. Un opening mic. Yes. Not everything, I think, has been changed. Not everything is set in stone either, so we'll see. Yakinder mentioned that some spots were not totally accurate as to what were changed. I think in terms of 1-for-1, the only map that was identical to Nitro. Nu mai zic că nu vreau să zic ceva fals. Păi, ce să zici fals, băiatul meu? Ai zis că ai văzut o știre și te-am întrebat ce înțelegi tu din știrea aia, gen. Se presupune că ai citit o știre sau titlul știrii. Ce înțelegi tu din titlul ăla? Din asta te-am întrebat să... Nu ți-am dat vreun test aici. Te-am întrebat ce știi din știrea aia, că tu mi-ai dat titlul la știrea aia și am zis ok. Și te-am întrebat ce înțelegi tu din aia, adică la sau ce înțelegi tu din știrea aia. Mă gândesc că de asta ai pus pe cea, nu să discutăm pe baza unui lucru. Ia, reclam 18 secunde, după care...
You could expect this. It's not. Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. La asta te referi, nu? Vă zic că de ce răspundem un băiatul ăsta. Băiatul ăsta a citit știrea aia, a citit-o repede. Cum citesc de altfel cam toți oamenii chestii. Fast reading așa. Și a zis, el a înțeles cumva că se face major în 2025, că nu se face la anul. Vă zic eu că asta a înțeles 100%. N-a înțeles în niciun caz ce înseamnă știrea asta sau ce înseamnă chestia asta. Dar vă zic eu că asta, de asta nu răspunde, că special l-am întrebat. Special l-am întrebat, ești nebun. Că chiar eram curios ce a înțeles din știrea aia. E un proiect de fast real learning. Stați un pic să mă loghez la Cox pe cont acum. Să facem opening-ul. S-a intimidat? Nu, zic eu că asta am înțeles 100%. Asta am înțeles. Știrea e despre faptul că următoarele major-uri sunt deja decise. Se știe deja de către cine vor fi organizate următoarele 2 major-uri și unde. Iar pentru 2025, adică anul următor, că se fac 2 major-uri pe an, pentru 2025 și 2026 se discută, adică Valve e deschisă la a primi oferte despre cine să organizeze major. Adică dacă tu îți faci acum o echipă de producție și vrei să organizezi major-ul, tu poți să organizezi major-ul, înțelegi? Dacă te duci la Valve, faci ofertă și ei o să zică, domne, ne place oferta ta. Despre asta e discuția. Asta ai înțeles? Păi și de ce nu mi-ai zis de la început, frate, că ai înțeles? Că părea că n-ai înțeles. Ce ai înțeles? Că n-ai zis nimic. Te urmezi de când erai seme cu Jaxy la față și că nu știu când e ziua ta și vârsta ta preixa, îmi dai și mie un cuțit că e ziua mea sâmbătă, dau proof cu buletin. Bă, m-ai convins. M-ai convins, da. M-ai convins. Ai scris un mesaj care nu e corect din punct de vedere gramatical și în același timp... Bă, Cox, ai datele pe... Stai un pic să se valideze cantorul. Ai datele pe card pe darea? Să știu dacă ascund aici când îi cumpăr. Să ține vreo merge România, nu cred. Adică următoarele 2 nu sunt România. Deci pe 1000 de ore, da. Da. Ai date care se văd. În vacanță Cox nu mai răspunde. Ba da, mă răspunde. Sunt fake? Ok. Chat, fiți atenți, a zis Cox că, adică mă rog, o să luăm niște cutii de la el de pe cont, vedem câte apucăm să deschidem până cât e pauza asta. Dar întrebarea e dacă vreți să ajutați cu cutii și cu chestii, vă las trailing-ul, ca zice cineva că vrea să trimite 60 de cutii. Dacă vreți să trimiteți să ajutați, vă las aici, bine, cât e pauza la meci, să nu stăm degeaba. Să nu stăm degeaba. Uite, v-am lăsat aici trailing-ul lui Cox, dacă vreți să trimiteți cutii. Bine? Ia-ți remare și el cutii? Oh, are el niște cutii, de fapt, nevermind. Bă, Cox, le-ai pentru vreun clip astea, mă, sau pot să le deschid? Stai un pic să cumpăr eu o cheie pentru o cutie. Să văd ce date apar aici, poate apar date de alea, că alimenta contul. De când au această echipă NaVi de 3 săptămâni, sunt fake datele. De 3 săptămâni, bro. Deschide tot? Le-am cumpărat? Ok. Gata, mă, chat. Eu închis opening în CS2, la mine s-a strigat. Bine, Mihai. Te aștept, da, mai durează o săptămână, cred, cam așa. În viața mea o petrec alături de voluntari. Cred că o să mă fac ultras voluntarian. Cum ar veni, chat, sincer, cred că mă fac ultras de la voluntar. Mamă, ce-am mai dat și voi 4 like-uri să faceți nici 7000, mai fiți gogușari.
Ar optimează main player după părerea ta. A jucat un pic mai bine simple per total, dar da, a jucat bine pe ultima artă. Foarte bine pe ultima artă. Fracture case, 16-17 bucăți. Cum ar fi, mă, să-i deschid lui Cox cuțit în vacanță acum? Mor de râs. Mor de râs, ești nebun. Până la urmă, ce a dat acolo pe Inferno, Mihai l-a dat. Bine, deși la câte cuțite a deschis Cox de-a lungul timpului, nu știu ce să zic. Ia vezi? Nu știu ce să zic. Cât timp e harta 2? 10 minute maxim. Stai să dispară mahune ăsta după chat. Cam 10 minute așa. Ca de la finalul meciului. Mă, ăla de pe Inferno, ultima rundă de pe Inferno. Mersi frumos pentru 7.000 de like-uri. Chiar de treabă. În viața mea o petrec alături de voluntari. Ah. 0.20 de. Apare un pe aici? N-apare momentan. Cine crezi că e ce mi-am dat la NaVi acum? Simplu, clar. Bine! Bine! 45 de euro, bine! Bun! Care inventar ca lumea, Cox, ești nebun, ce ai? Pantera Unca, ia vezi, mare butterfly fade. Mare butterfly fade, frumos, elegant, cât de cât. Ai un început rău. Fără lepotate. Noi nu furăm, dragă Tibi. Atenție, un cont promițător. 3 euro ăsta. Asta 2,91 euro. N-au lăsat încă, n-au arătat încă ce... Am skin-urile la Blitz. Să-ți trimiți ăsta. Mă, bire, cum să-ți trimit ăsta? Că nu e așa frumos, asta e... Ia-le. Bă, Slaxi, nu poți să te iau un stres cu întrebarea aia, bro. Mă, dar n-apare aici în cât timp începe? N-apare. Hai cu un cearan frumos. Viața mea o petrec alături de voluntari. Hai, mă, că ce puse promisător cu deagle-ul ăla. Pup, ghenule, te pup. Să te bagi la giveaway cu PC, bro. Zici că la final de meci tragem pe dreapta niște monuși, da? Se trag. Cred. Chroma case, sunt doar chroma-urile astea, 7 bucăți. Whatever, Young. Nu, era Forever Young. Prost rău numai când melodii de-astea nu mă îmba la creație. Bă, dar înainte n-apărea timerul ăla când începe următoarea hartă?
N-a trimis nimeni cutii, a? Sau nu m-am uitat eu? Nu, sau le-a acceptat Cox, dar nu cred. Jaxi, am și 150 de lire, faci live mâine? Da. Mâine fac live de la... Pot să fac de la 6 jumate, bro, sau de la 6 dacă deschidem la tine și pe dă un meci la clan sau hob. Mă anunți dacă vrei să facem. Doar că pe Instagram nu prea mai pot să răspund acum, că am foarte multe mesaje și e greu să le găsesc. Că îmi dă foarte multe lume mesaje cu giveaway-ul, gen o să fie o săptămână în care cu mesaje pe Instagram mai greu. Că mă spamează lumea cu giveaway-ul. Haide mă, ceva frumos, haide mă, haide mă, haide mă. Cum ar fi acum să-mi pice un cuțit de ăsta scump rodătos, să-i prelungesc vacanța lui Cox? Cum ar fi, a? Îl vede în direct în Dubai pe Cox peste 2 săptămâni. Dacă pică vreun safir ceva. Spectrum 2, Spectrum 2, 8 cu 4, 12 bucăți. Salut, Adi, ce zici? M-a zis vechi, eu au bătut face pe... Că au dat-o între ele echipele. Ultima oară au bătut pe Ancient la 8 runde, wow. Și face au bătut pe Inferno. Dar acum se joacă total alte hărți. Mirage Decider, harta pe care a câștigat-o. Da, interesting, very interesting. Da, Hobo, îți deschizi, ți-am zis. Da, nu cred că ești în urmă cu live-ul și n-ai văzut răspunsul meu. Am un cuțit mic. Un cuțit mic dacă să nu fie navaja. Să nu fie navaja dacă se poate. Jax, am primit când am fost la repartizare aici și sunt mulțumit, așa că te rog, dă și mi-o apreciere. Bă, frate, m-ai spamat. Deci nu pot să cred că tu ești clasa 9 și m-ai spamat 30 de minute cu ce mărime pur la picior și la boxeri. Dar tu în același timp azi ai aflat că practic tu ai 14 ani sau 15 ani, nu? Și la 14 ani sau 15 ani m-ai spamat jumătate de oră cu întrebarea asta, am înțeles? Am înțeles. Nu că ești foarte matur pentru vârsta ta, asta vreau să zic. Mergi tu la SF, dar merg. Unde te pot contacta? Bă, sincer... Având în vedere că ești în Anglia, nu v-aș vrea să zic să iei membru, că este eu membru în România, că e 10 lei. Și scrie acolo pe Discord la membri și vorbim acolo. Dar... nu știu, cred că mai bine îmi dai un mail cu Instagramul tău și îți dai un mesaj. Mâine după masă vine, că mâine mă duc la sală, vin acasă, filmez un clip pentru sâmbătă, facem un live vineri și după băgăm un clip sâmbătă, bam. Poți spune ce a spus Simei despre faza cu Simple, ce ai șoptit la ureche? Imea de acolo la mă. Și gen Simple cum ar veni, cred că l-a felicitat ca de acolo, la te pup mază, te pup. Bine ai venit. Deci avem 18 membri cu 26, avem în total 44 de membri, deci o să dăm o pereche de mănuși de $88. Am avut 26, dar a picat curentul și a picat OBS-ul la un moment dat. O să și România la SF la toate jocurile, pentru că e țara gazdă, da. Vanguard. 18 bucăți. Bă, stai mă așa că nu mai avem timp, bă?
I mean, that was a masterclass from them on Overpass. They were very much Fox mai și pe live, lasă așa până to a new team Liquid, but I think on an individual level, lasă așa până dacă e să fie a treia hartă. Sau dacă vrei să deschizi tu. Having a game that good, it could definitely follow through into the next map. You know, and same can be said for NaFly's shortcomings. With a map that bad, you could be having an off day. And an off day with a full finals on the line is not what this new European team Liquid wanted. Exceeding expectations as they showed up in Copenhagen to kick off this bine, bine. season. Hai că vedem, dacă e a treia hartă, chiar mai facem un opening, bine? Te pup, Vladile, mersi de membru. So we go on to Ancient now, and we'll see if we've got a rematch with a different result, as FaZe have pretty much shown a perfect day so far. Like, they could not ask for anything to go better on their map choice. Now they'll have to carry forward that energy to Ancient. Exec comes over. 3 players on the back lane. 4 now as Brokey adds himself to the mix. There's a chance that we get a Hai Ross versus dacă se Rainwaker face bunica fight să mă la back tine on pe lane, TV, and salutare, that fight poftă mare, băi, could frate, băi. dictate how this bomb site holds or E unravels. troll slash ăsta, e altceva, ești nebun. Patsy actually takes himself off of the lane to come boost Naf. Yakinder takes up the responsibility of holding flank. And as the smokes fade, the retake begins. Rops will be very instrumental to all this. He hears Yakinder running away. Does it bait him into an early peek? Twist comes out with the first kill back for FaZe. Rops will indeed start to kick this off, exposing the setup, dealing with Naf, but Patsy comes in with the drive-by. Kerrigan's onto the defuse. Second left! Oh! Denied! Patsy, when they need him. Wow, 0.04 on that. Wow, that's actually a situation where you didn't have to challenge on that specific angle, and every little bit made the difference. Patsy did exactly what he had to do in making this fight happen. That's what allowed him to take down Kerrigan just in time. The last time they played this map, it was in the rematch, or sorry, in the first match, it was 16-8 in favor of Liquid. They destroyed FaZe, and also the groups, they destroyed G2 on Ancient as well, 16-9. Shaping up to be the strongest map for this new lineup. Yes, definitely. But also, pre-match interview, Rain saying we lost that game because Liquid exploited a certain set of specific circumstances. That means the difficulties identified, the changes queued up, and we'll see if those changes can mean FaZe. Oh, that's a full interrupt. A complete interrupt here. We're down to 1 smoke on NaFly. They're starting to get pelted now by grenades. Damn. That's a huge call out on the smoke. And yes, FaZe don't have much to work with, but it's a very scary position for the team that just got exposed. It's going to be clear as day that they gave up on a very sort of concerted attack on the B site. Kinder's almost dead. Now they'll have to frag their way out of the situation. I'm sure they can, but oh my god, there's Rain! 2 headshots off the Desert Eagle. Bomb falls in front of him, and Yakinder's already low. And again, no smokes. Rainwaker hit by that frag early on. Naf has the most amount of health. Don't do it to them again. They can go and grab this bomb. The rotation is cut off towards B. Kerrigan melts one away, and Yakinder. AK picked up, NaFly left. Meciul ăsta nu o să mai semene cu celălalt în care au bătut Lichi 16. Care cu românile sunt confirmați Selo, Launix, Sound și BTN, cred, și rămâne de văzut dacă o să poată și Blitz. Mi-ai și codul 20 la părul cu pe $200 și îmi place să dau și mai departe când câștig. Te pup, Cristian Mihail, mersi frumos de 14k de ăștia. N-am nicio idee ce mi-ai donat acolo, dar să rămână mult de tot. Aș putea să te întreb, deci codul 23 cu $100, adică la $2300. Bravo, tată, ce ai pariat? Sper că nu pe Counter. De fapt n-aveai ce să... Băi, ești canadian? Ești un român stabilit în Canada? Să nu spunem la furat, că nu se cade pe live vorbe de-astea mici. Uite-l pe Cătălin, 47 de lei, deja ești nebun, dolar canadieni, mersi, am înțeles. 47 de lei, 80 de lei, 47 de lei, nu se știe niciodată. Da, am și pagină de HLTV. Am înțeles, deci ești chiar parior profesional pe Counter. Bravo, frate. They can take advantage of Yakinder, who is a new IGL. He may very well be a good IGL, but he's still new.
Ce mai le faci, mă, Carrigan, mă, să moară și ăla, arunci în el pe băieții ăștia. Looking like that form's gonna follow through. And I know if we go and look at the ancient map, you know, we're not looking at a great game from almost anybody except for Twist on FaZe. Mă, e gândit pe copiii ăștia din America să-i distrugi. He rocks Rainwaker and Patsy. Looking for a kill. Looking for something. Anything in this round and he'll get nothing. 2-1 FaZe sweeping away what Liquid were hoping to use to force buy back. Yeah. Mă, să-și pe Jaxy, nu mă talitești frumos. Cred că se de la 15 ani și acum am 35 de ani, am prins era tag. Și mă, și ca suntem din la tag 2 meciuri pe hâlătăvă. Spre finalul jocului în 2012. După m-am șticat la mă, în timp ce mă șticat bineînțeles la Next Please și acolo m-am prins finalul de joc la Next Please. După băieții din tech m-am făcut pe unismap.ro CSGO. Snapple și B mi-au zis, bă, abia calculator și ne facem echipă și m-am jucat cu ei doi cu White, încă un băiat. Mi-au dat toate kick-urile din lume, dar in the end a funcționat. Pentru mine, acest joc chiar mi-a schimbat viața în toate punctele de vedere. I think that's why we were kind of praising Liquid for at least coming in on paper with players that fit the roles they needed to fill. That's why I think the success started so quickly. Yeah. This team, I'm not sure. I actually don't see it that way. I just see I saw like a lot of conflicting overlap role-wise, not knowing a lot about Rainwaker personally. Like literally just no opinion, nothing bad to say about him or anything like that. But like the pickup looks solid. They've seemed to be comfortable in their role so far. And apart from that one map from NaVi, he's been playing very well. Ai meritat kick-urile, unul da, că era un retardat încât mi-am luat un echipament de fotbal de ăsta fake cu Real Madrid și de bucurie că mi-am luat echipamentul ăla din Dragonul Roșu, cred că l-am luat. În loc să vin la Prag, m-am dus la fotbal să mă joc fotbal în echipamentul ăla și am mințit că am plătit niște facturi, că de-alea și de-aia n-am venit la Prag. Și au vorbit cu tata pe Steam și tata le-a zis că-s la fotbal. M-au luat, m-am citit ultimul gunoi și atunci a fost ultima oară când am dat țeapă la vreun Prag. Ăla a fost un kick meritat atunci, că nu luasem pauză mare, nu prea puteam să... Nu eram ca la 1-6 full dedicat așa. După mai luam niște kick-uri doar pentru simplu fapt că li se părea lor, gen că Dani era mai bun ca mine, gen Tech Dani cum ar veni. Care real vorbind și prost, cum jucam eu, tot jucam mai bine ca el, că știam jocul, adică știam ce înseamnă gapuri în smoke, de-astea, că ăla era nivelul atunci. Și... Da, pana mea, să zic un kick a fost meritat, dar restul, vreo 2 mi-am luat înainte, gen la modul ne antrenam, făceam prag seara vineri până la o oră și după care îmi luam kick și ei se jucau la unul cu altcineva. Da, m-am jucat mult cu Back of Chase și la DreamHack 2013, dacă vă uitați pe hâlătă, vă apar acolo. Cu BR3, nu, BR3 nu era Back of, BR3, White, eu, Snapple, sau, mă rog, și nu era BR3, era CRT, carton era. Iar carton s-a jucat la concursul ăla că Snapple ne-a făcut manevră cu o zi înainte. Gen a zis că nu se mai joacă cu noi, că nu voia să joace cu noi, că ne considera nob și așa. Și a zis că nu se mai joacă cu noi și ne-a jucat CRT, care CRT era managerul nostru. Dar avea și el level 10 pe face, adică nu era așa, gen, noob. Și s-a jucat cu noi. Gen, practic ne-a jucat cu noi cu un manager. CRT, da, nu știu dacă era carton sau cartof, nu mai știu de la ce venea CRT. He denies NAF as well. We do get the one push up through short. Yakinder hits the dink with the P250. He's trying to get some impact in, but Twist's 6-1. OC, slick deagle shot. Twist's nearly dead. There's a slight chance OC pulls this off. Give us a couple zingers. Cristian, unde poți să pun link-ul pariu? Bro, fii atent, ai un link în descriere. Donația minimă e de $2. Mă gândesc că dacă ai donat până acum $17 canadieni, poți să dai $2 de aia. Donează pe link-ul din descriere, că poți să folosești orice aia și gen dai acolo link-ul, bine? Că poți super chat-ul merge. Să pui link-uri, e politica YouTube-ului. Mă rog, în general vă încurajez să donați pe link-ul din descriere pentru că sunt taxe mult mai mici decât pe Superchat. Pe Superchat fac jumate-jumate cu YouTube-ul. Acolo sunt taxe de maxim 10%, adică
Most of the time 90% din bani ajung la mine. Se merită banii pe biletul la SF să fie ceva mișto acolo sau ca la Comic Con? Bro, biletul de la SF n-are legătură cu Comic Con-ul, biletul de la SF, deci toate concursurile de la SF au intrare gratuită. Dacă vrei să vii să urmărești echipele României la toate jocurile, e gratuit. Singura chestie care costă la SF sunt biletele la concerte, unde sunt artiști foarte mari care au fost deja anunțați și încă nu s-au anunțat. Now, I have a feeling that as an IGL, he's not going to be taking those same risks anymore. But that might be for the better, as I think there were moments where, after a few months of him doing this on Liquid, Tier 1 teams started to get more accustomed to having an op post on him, coming up banana for a similar lurk. And his aim is so good that he could get away with it sometimes, but adică tu practic banii la pe biletele la SF îl dai pentru concertele de la SF, în niciun caz nu îl dai pentru concursuri. Tot ce înseamnă concursuri finale sau ceva o să fie intrare gratuită pentru toată lumea. O să plătești doar pentru concertele alea unde o să vină Delia și BG Mafia, Lost Frequencies și mai multe nume, dar unele eu le știu, voi nu le știți și nu vreau să mă arunc așa. Nu mai știu exact ce s-a anunțat și ce nu s-a anunțat, dar o să fie niște băieți ca lumea care să vină. De play că-ți mai aduce aminte? Da, aveam două negri și mă înjurau toți acolo că aveam coduri și pe m-am luat în echipe și mă mai înjurau. Mi-aduc aminte de play, zic, ce ai? Eram un fel de... ce să mă compar așa, care și ca bine rău de tot. Nu eram la Onyx, dar... eram ca lumea. Eram un cox serios, să zic așa, oarecum, că și cam bine și mă oficial mi-a codat. Yeah, when it boils down to the conversation about things changing day by day and having to keep a close eye because you never know what's actually solidified, de NaVi in that conversation. We've already seen NaVi, I think, put forth improvements that I expected would take more time. Eu am anunțat pe BO3 Mafia. Pe Getter Network erai permanent admin. Nu mai știu că eram admin pe Getter Network. Parcă mă ocupam la un moment dat de Portugalia, de Getter Network pe Portugalia mă ocupam la un moment dat. Sau m-am ocupat pentru o perioadă, nu știu. M-am mișcat și Getter Network destul de mult. Barichelul farma puncte acolo, știa să joace, gen dacă făceai multe exit fraguri, în principiu fragurile contau acolo, nu conta dacă erau cu impact sau nu, adică dacă nu mureai și făceai multe fraguri, luai puncte orice ar fi, adică era prestația pe echipă, era prestație individuală. Și câștiga Barichelul acolo o grămadă de premii de acolo și am cumpărat o pereche de la el de Siberia V2, l-am avut mult timp, bro. De ce se hater, mă? E aia BG Mafia? Nu știu, mamă, că n-ascultă noi. Ai bonus dacă pierdeai echipată. Dar oricum, el găsea o rețetă de-asta, făcea multe exit fraguri. Și eu, ca și bine, adică să înțelegi și, dar... câștiga mult rău de tot, el și cu What of Spectre ăla, băiatul ăla, cred că ei câștigau cel mai mult pe Getter Network în România. Câștigau mult rău de tot. Fiecare nu erau acolo. Bă, jur, chiar nu mă jucam coduri sau ceva, pur și simplu jucam bine rău de tot, adică chiar nu... Ne trăgeam bine că mă jucam în continuu respawn, asta nu înțelegea lumea, că dacă intrai pe respawn-ul ăla de la Tech, care era 10 la 10, 11 la 11, ce 90% din timp era snap acolo, 80% eram eu, adică chiar mă jucam foarte mult respawn. Atunci nu exista să nu mă joc măcar 2-3 ore de respawn. Tu realizezi ce înseamnă asta? Eram mecanic, ce te vedeam în țintă, nu te iertam. Se vedea asta și la LAN-ul, chiar dacă nu gândeam. Le trăgeam niște bucăți de fauleu. Mai ales că la LAN eu acasă aveam 70-80 de FPS-uri și așa și mă duceam la LAN și mă jucam pe 100 de FPS-uri și pe cârâtât de la fauleu și cum se mișca jocul. Abia așteam să mă duc la LAN și spar cu bătaia pe toți. You're not enjoying this Kerrigan top frag back-to-back map. Wicked a fost foarte bun, foarte dominant spre sfârșitul jocului, foarte dominant. A fost așa logic ca alții de la Tech sau de la IQ, dar spre sfârșitul jocului mi se pare că avea un pic așa foarte mare. Dacă nu se termina jocul, putea să fie foarte bun. Best way to spell it, I'd say. So let's go. Keep the aggression coming. Naf awaiting this though. Flash. Da, ale erau, respawn pe gele.ro și pusă pe gele.ro. What's that? Oh, I thought they smoked the top of the ramp behind him, but I guess they were going for the door smoke with the push. Either way, it works out for one kill. CRT cu top. E monitor cu top, da, CRT-ul, că am intrat acum vă e monitor cu top. Gen, gândește că înainte să apară LCD-urile astea, monitoarele astea pe la Tech, mă jucam 1.6, la mod erau CRT-urile. De ce? Pentru că LCD-urile atunci cel mai mult aveau 144 Hz, dar aveau destul de mult delay, aveau multe MS-uri, știi? Adică ele aveau Hz, dar aveau multe MS-uri și prin urmare nu erau la fel de bune cum erau CRT-urile, care aveau 0 MS-uri, pentru că aveau temei sistemul la spate și
erau 0 MS-uri, erau foarte mecanice, să zic așa. Și oh my god, Patsy, this isn't going to be looked at, but he's also going to just incidentally see Rain, great cover here, but Rops dies. And there is one donut, so Broky's got to deal with the split. He's standing in fire and he ends up dying to OC. Comes down from donut, helps. So nice squeeze here from Liquid. The timing works out with extra seconds. No, CRT-uri aveau 100 de Hz, 100 de Hz 0 MS-uri. Și monitoare și abia apăruseră la sfârșit, acum asta să vă răspăsti, la sfârșit de CS16, abia apăruseră Samsung niște monitoare de 120 de Hz. Și alea erau focul cum ar veni, că erau SD-uri de 120 de Hz, dar nu se comparau, erau mai bune CRT-urile pe vremea aia. Doar că n-aveau diagonală la fel de mare, știi? Și după ușor, din seama, s-a făcut trecerea la... Toată lumea au apărut alea de 144 și deja dacă nu au apărut alea de 144 erau mult mai bune, adică nu mai merita să te joci pe CRT. Dar dacă n-aveai monitoarele de 144, tot merita să te joci pe CRT. Ba da, mă, avea 100 de Hz, bro, avea 100 de Hz. Când intrai în Windows și selectai acolo Hz, aveai 100 de Hz. Crede-mă, aveau Hz. He's not here so far on this map. He's just been lurking, I think, going da, cele de la ISO, da, într-adevăr, erau cele mai bune. But un server de respawn, demo.jaxy.tv. Not having the best start. FaZe will take a timeout themselves. Are Rei 9 crezi 0 cu 8, n-are chef, am zis ce meci ăsta. Of course, this half is something that we didn't really get to see unfold the last time they met because of that Liquid 14-1 CT side to start Ancient. So if we wanted to talk about, things that were isolated, nu e mă așa, frate, că m-am jucat ca lumea până de curând oarecum, adică ultimul stand-in făcut profesional a fost la finala rele, adică n-a fost chiar acum mult timp, dar nu mai... Let's see how this one goes on. So far, these late round A plays have looked good for Liquid. They're at least opening up the rounds, even though, despite that retake and good cover from Adică, bro, nu cunosc. Eu nu am parteneriat direct cu site-ul pe care îl vedeți voi în descriere și pe care îl pun ca reclamă. Ropul are parteneriat cu acest site și eu sunt, ca pentru a putea avea drepturile, trebuie să dau reclamele astea. Adică să pun QR-ul ăla pe ecran pe care îl vedeți voi și reclamele la sfârșit de meci. Parteneriatul meu long time, știți cu ce site este, dar na, din respect pentru ambele site-uri nu o să menționez acum. Deci dacă aveți probleme cu partenerul acestui, partenerul de la Blast prin ropul, nu vă pot ajuta, din păcate, îmi pare rău. But Liquid are doing a lot of waiting around and not prodding for map control at all. A single flash in a couple of these spots would push a CT off their position, but Liquid are not finding these spots. Now, this could cost them when it comes to their clock. Not using the map sort of as fast as they need to, but we've seen last second sight hits from Liquid. One of them worked out well. Double up setup. Robs hits it, but doesn't kill him. Now he's burning, has to put that out. They're gonna try to swarm him. Cover from Twist, big pack of players, and Twist gets a second. Kerrigan's been able to slide out. Can he deliver when he's needed? The bomb needs to go get picked up. They left that back in spawn. They didn't take that as they took mid control, and now they have to wait. And again, we talk about how anxious this can make you, but Yakinder stays patient, finds his peak, stays active. And now they have just Rain to take out. My God. Faptul că n-au mai avut bomba. It's going to have about 5 seconds to spare, which means Rain can still make things weird. That top red room push from Yakinder could be perfectly timed. Oh my God. It was a little bit of health, but Rainwaker sprays through, makes sure Rain can't make it weirder. Liquid are lucky to get away with that. Yeah, that was not the prettiest round by any means. So besides leaving the bomb back in spawn, not having someone to pick that up to be careful, that's where they could have lost, of course. And credit for them to survive, staying in donut, in transit, ready to hit the A site, but not ready to actually leave the choke points. Yakinder make sure to get his kill and stay composed. But before that, you know, roaming around the map, not doing anything. There was an op posted on Banana the entire round. They had so much guaranteed information, and FaZe were untouched. Can't help but feel for Rops too. He hit the op shot, just wasn't a lethal blow. Roki puts his. Da, aici e bat dacă intra. E bat aici dacă intra. Nu cred că poate să dea flash lui. Kerrigan's taking the B side on his own. Broky doesn't shoot. Rain pops up. Controls the rifle for one. And a missed op shot out of Broky. The B peaks punish.
pushed, but there's more CTs here, as there always seems to be. Rop's ready to go out from Temple. He'll drop the bomb, twists, covers, and OC recovers, but doesn't have bomb. Now we've seen Liquid do well in these situations, 2-on-2. FaZe have left some gaps. Bomb is left in their sight, but you know what, man? There's a minute left. You could be anywhere at any time, and NaFly does a little bit. He gets a kill. Didn't hit a bullet. Rops is the one that dropped that bomb in the open. You'll know about OC somewhere over in Maine. How does Rops pull this one off? Is there utility to pick up? Yes, he just grabbed a smoke. Is he going to... Okay, he gets to Donut, and since there's no one approaching from this side... Acum mă mai Cristi, stai așa un pic. Să văd runda asta lor, să văd cât de ciborg poate să fie. So, as you pointed out, if they smoke Donut and try to plant, this could be successful just on that alone. Rops will come back out. 20 seconds, it's decision time, and he knows now they're going to take the B site. He's going to walk up into the corner. He does indeed get smoked. That's what he was hoping not to happen. Oh, he charges the offer. If that's an instant kill, you know Rops is going to go for that NaV flick up close. Aici etichetul lui Liquid se întoarcă meci. Ia să vedem ce a pus la băiatul ăsta aici. Ce link i-a dat. Just a moment before that, and actually goes for the rifle first. The op shot's missed. Well, of course. Bă, nu merge mă Linkul, să știi. Again, Liquid have actually done well in these spots. Late round, low on time. Ah, ba da. Vezi că pe Contra ai pariat, mai pariat pe... But Liquid pulling out rounds and getting a reward here in number 11. Ai pus fotbal viața mea, n-ai pus counter. Hai să ai pus counter, mă, și miram. I mean, the op from Robs that previous round, the op from Brokey on this round. Missed 2 opportunities to get the kills on a Rain instead. Got a 2K with his M4 and that was it, I think. Dar oricum, felicitări. That was Rain, right? Nu mai tu știi ce ai pus acolo, nu știu, în afară de NK Maribor n-am auzit de nicio echipă. Bun pariu. So the victor goes the spoils. FaZe just on these 5-7 and Deagles. One of which connects. Rain could find you Kinder turned the wrong way. This one's still in the bag for Liquid. Of course, 3 days ago. Dar ce le face Carrigan astăzi 14 cu opticară și pe overpass? Nu mă joacă mari kill la echipă, parcă sau și se întoarce oricum. It's over. Substantial improvements. For all we know, Liquid are going to take this half with majority as well. At first, it was looking like that deep B aggression coming out of FaZe just kept taking everything away from Liquid. It was reducing the map in half. But the NA org turned European roster is figuring out this problem. Yeah, we got attacked, but Liquid fighting like hell in this game. Getting to the point of forcing FaZe to eco. They know they had it in the palm of their hand in a couple of these moments. Late round situations. Again, couple of easy shots being missed here. And again, Kerrigan is not at all the issue. He's still having a great start. But this T side is building a lot of momentum. They know they can look forward to CT side. This is shaping up to be a much better map, of course, already for Liquid. Am pus bile pe ambele meciuri de azi, cotă 4 și dacă ai lichid mapa acum îmi iese. Ai pus peste 2. Stai mă că mai era un băiat, nu știu dacă erai tu, care era supărat că a pus peste 2,5 ieri la FaZe cu G2 și că nu e ieșit și că nu iese nici azi și până la urmă chiar a ieșit peste 2,5. Nice to see NaF in the mix. I was really concerned after that first map that NaF was going to be a non-factor this evening. Quick push out mid. Lots of players here. 6 of them ready to go. Yeah, unfortunate for you, Kinder. Oh, twists. Okay. Just bops OC. The flashes are better from the CT side. Of course, you've got T's sort of cascading flashes over mid so that you can make this happen. Rain, last bullet kill, and 5 alive there for FaZe as they instantly get back into the game.
Nu e chiar ce aveau nevoie Liquid, sincer, aici să rămână, să pierdă 5 în viață. E cum are Nexus acum, bă, dar acum are zis, afară 24 de grade și mai are condiționat pe 25. Rost rău de tot. E păcălită, bă, echipa, bro, s-a întors Celo înapoi și momentan îl testează pe sound din ce am văzut eu, s-au jucat că e BO3 de azi. If the CT's one mid control, then that can happen sometimes. Util flopping all around that B site. Back in mid we go. Galil will win, but quick trade out from Rops. Rainwaker elbow. The rest of the team sitting outside the B site. There's a gap here for Rops. Rain. Oh, almost finishes Yakinder. He can turn for this too. Bottom mid. Rops has got the double. Yeah, he doesn't even realize he was spotted. That smoke looked like it was in full bloom covered cave entirely. That's not the case. Rain just scared the hell out of Yakinder. And of course he would have had support from elbow. If not, cum ți pe 25, la mine stă pe 16 constant și transfer că vine. Bă, m-am uitat și eu, frate. Ideea e că aerul condiționat trebuie ținut pe o temperatură care să nu fie mai mică de cu 10 grade decât e afară. Adică la modul mie mi se pare 25 o temperatură, 25 de grade, mi se pare temperatură optimă, că ție practic îți bagă aerul condiționat 23-24 de grade ca să-ți facă temperatura aia, având în vedere că mai intră și aer de afară, știi? Și seara, pana mea, 26-27 de grade seara, ca să pot să dorm, să nu mă trezesc că mi-e frig și de-alea, adică... Dar na, eu am stat toată viața în apartament și sunt obișnuit cu căldura, adică e la 16 grade mi-e frig, nu pot să stau, adică stau puțin, dar mi se pare frig. Mai ales dacă stau la calculator și gen nu mă mișc, mi se pare că e răcoare, e prea răcoare. Prea e de nouă formulă Game Legion, o să vedem la colon, o să le fie foarte greu, dar o să vedem la colon cum o să joace. FaZe in a great spot now to finish this half strong. Pentru că au pierdut din punctul de vedere cam cei mai valoroși de jucători. Carrigan again. We saw him kick off the half with this kind of an aggression. Bă, da, e Carrigan ăsta de speriat, bă, azi, bă. 12 frags Rain, 10 on Rops, 14 twists, e de speriat azi. Everybody contributing here when needed. And again, like overpass, Brokey just getting the less chances. Ce faci, Pasi? Încerci să păcărești ceva cu locul. We're trying to see the formation of rivalries as well. You know, what we would build out with the new rosters inside of groups, so many rematches. Da, pana mea, acum le-a venit un jucător un Volt, dar nu știu dacă Nilan e la nivelul lui Suhi, sincer. Adică Volt și nici Volt la nivelul lui Mihai. Adică mi se pare că Volt e un jucător bun, e role player. Nu știu dacă e în afer de star player precum era Mihai. Are stațuri bune, dar nu cred că e asta. Na, să vedem, adică o să le fie greu. Cred că o să rămână în continuare top 30 ca echipă, pentru că au foarte multă experiență și așa, dar o să fie greu, o să fie greu. Yeah, the one I didn't expect, and I'm sure they'll be itching for revenge. Vitality and ninjas in pajamas. Yeah. Took away something very big from them yesterday. Oricum, la ei totul e să crească jucători, adică cred că trebuie să mai dau o serie 2 de jucători buni, să mai vândă poate un Mihai, un Suhi, ca să-și permită poate să fie tier 1 team, adică să ia jucători foarte, foarte buni. L-a intrat cineva de acolo de ultim. Da, el l-a dat, Mihai l-a dat, Mihai l-a dat. L-a lăudat pe Alexip, dar a fost golul lui Mihai ăla aici, nebun. See if Brokey can just add a highlight to the tally. Again, he hits his shot, but Yakinder, unkillable. Molly's on the bomb site. Yeah, and no follow through. Yeah, they haven't pushed out just yet, but now they have the right to. They can definitely get out here. There's no one. Oh, solo OC bomb right now. What? Solo? Okay, no, they're following up. So, man, they're looking a little bit scared at the moment. But I don't know if FaZe realize the opportunity at hand. Short push from OC's good. They'll find Carrigan as he looked to just walk over. Patsy as well applies pressure on Cave. And he knows there's another in there. It's Naf to help out from the other end of it. Patsy's going to turn attention. Little wallbang damage. They both know what's up. But Twists will still get the kill. That could be an important kill because last round of the half, you're going for the retake. Patsy does damage before hitting the ground. Are poziție bună, Naf băgat în bază acolo, e greu să ia lumea. Yakinder could be cleared out with a frag grenade on the bomb site. They smoke off short lane.
This is going to push the Galil up close, but Rop's dead and all good. It's Liquid with 6 rounds on this T side and a CT side that 3 days ago made FaZe look like fools. Stai mă, câte runde au luat FaZe data trecută pe Ancient? De zic ăștia că ăsta așa jale FaZe sau că au fost așa jale ea. Deci FaZe au jucat Ancient cu Liquid, au pierdut și au luat. Păi stai mă, că FaZe data trecută au luat 7 pe Counter, pe Tero au avut probleme pe Ancient. Pe Tero au luat o rundă, i-au bătut Liquid 14-1, ei Counter. Sau poate asta este comentatorul și n-am înțeles eu bine că nu știu de bine altă multă engleză. E second call la NaVi sau ceva? Nu, dar dacă se simte se dă call-ul, ce vrei. E decât a fost vândut la email la NaVi, n-am o idee de o primă sumă, nu știu care a fost suma finală. Dar mă gândesc că la un moment dat se va afla. Dacă mergea la Ola Falcons, cred că era o variantă bună la Game Legion, nu era chiar profil pe profil, adică la mai degrabă dacă ar fi și Cheo sau Isaac la poziții, știi? Nu era jucător care avea pozițiile alea cele mai... pozițiile pe care le are, de exemplu, Mihai. Azi de parcă Liquid au o parte bună de citești și că îi fac să pară, nu? Păi dacă i-au bătut 14-1 pe FaZe, dar cred că se joace cel mai bine FaZe acum. Dacă iau pistoalele FaZe aici și nu pierd anti-eco, eu zic că e 2-0. Dacă nu au Liquid șanse să întoarcă meciul. Că avem o zi ok până acum, avem... Da, de ce apare că avem 5 ore de live? Că avem 6. Cred că acum o să se împlinească 6 ore de live, gata. Fix acum, lol. Mă și miram. Hai să vedem dacă facem 6 ore jumate de live sau 7 ore jumate de live. Dacă se termină harta 3 la pauză, iar face opening, dacă nu dăm giveaway pentru membri și... Mâine înainte de live trebuie să scot skin-urile. Sau nu știu, cred că o să le scot pe un live, de fapt. Russell Van Dalken and Kerrigan yet again at the top of the board for FaZe. 2 reliable individuals tonight and Twists all event long. So nu mă dor ochii, mai ales că am ochelari ăștia, nu mă dor deloc ochii. Am uitat să-i mai pun nici de bun când mă uit la meciuri, chiar am uitat să-i mai pun. game tape for FaZe, particular bone to pick on this map, fresh data and you know, 14 rounds doesn't happen just because you were good. It was their day, so we'll see if Liquid can make it their day again. Da. Of course, within that stomp last time around, it was indeed Patsy putting up big numbers. It was Naf right there with him. This is a 3v5 attempt coming out of FaZe. Kerrigan connects to Rainwaker. Bomb's been picked up in the process, and that's all you really need to start to truly unravel. No smokes on the retake. Donut can be tricky. They've got the players here to make this retake happen, and what a peek out of Kerrigan, man. That's a sliver. Dude, dirt nasty. That is just the right amount attacked. 18 and 9. Little one tap into Patsy, says, sit down, kid. And now they're looking for free peeks. Deep Molotov, though, that makes it that's tough. good. No kit, though. But they didn't get on it. Nope, they tapped it once. They're going to get the T's to run out, but they're so low health. Kerrigan, he could just win this duel with body shots. 10-second defuse. He's got to push him down. Mamă, Kerrigan, ce faci, mă, Kerrigan, mă? Uite că v-a țipat.
Lasă cum ați motivat acum, de nebun așa. Vezi de ce nu are coach? Tocmai s-a retras robot, o să l aibă pe Neul acolo în următorul concurs. Ce rund au furat FaZe aici. There's something to be said about your... Oh my god, that's what it looked like? I think he just gave it a shot. That's beautiful out of Kerrigan. It's been a wonderful day for this man. Man, he's been keeping this energy. Mă, dar ce i-au dat, mă, lui Kerrigan? Le-am dat droguri de joc așa, fără mișto. Bă, frate, bă, dar îi sparge cu bătaie incredibil așa ceva. That's a map and a half of jubilation. Băi, frate, bă, tu vezi ce bucăți le trage? Și pe overpass la fel. The last time they put up that monumental CT side. So they'll be the ones you want to watch to see if they can be shut down. Viking war cry from FaZe's in-game leader. See if the triple MP9 Deagle scout setup can bode well for Liquid. Rain's already managed to get out into the site. That could definitely catch this guy off. Poor OC. Patsy's gonna try to reclaim control of the site, at least make things awkward. But Brokey's gonna put bomb down, so it starts to tilt into the favor of FaZe. Big damage on Kerrigan. Can't be ignored. S-a rotit bine Kerrigan aici. Definitely threats alive and kicking here for Liquid. It's an ideal post plant though. They have mid control, they have banana player. Rops is coming. Yeah. He's gonna sideline some bodies here, peppering them from a distance. Gonna leave them salty. Oof. Good work with the SMG, but that's Rain Waker's invitation to exit with an AK, and it's FaZe 5-round lead. Yeah. 11-6, un AK și cod, probabil 12-6. Adevărat, cred că e direct paderal pe alea. I-a dat supramox articulații. Un rezumat scurt, un minut la NaVi cum au jucat foarte bine. Au luat o hartă și au jucat foarte, foarte bine. Puteau să câștige pe Mirage și pe Nuke, deși au fost distruși pe partea de CT. Tot aproape au reușit să facă un comeback pe partea de Tero. Overall, progres mare din punctul meu de vedere. Is the fact that they played Liquid last time they got one round, right? So yeah, that'll put a dent in the numbers. So we'll see. Rainwaker's upgraded gun. Are enough un flash, am dat seama dacă poate să-l dea. Kevlar with it. Currently the bottom performing player for Liquid, but a great chance to recover here and now. We'll see whether FaZe get caught off by him. Deagle trying to bait him in. OC being a little tease. But instead of a peek, they just got a smoke in their faces. Well, the formation is towards an A-split, actually, as they start to encroach on Donut. They've got no one banana right now, and Liquid are opening up rotations towards this side of the map as well. Great shots could make the difference here for Liquid. Maybe they have a chance here on this anti-eco versus this anti-eco. Rainwaker still looking for that angle. Oh, he just missed that timing. But there's another one to be had. And he gets it. Instant trade. Nicely done from Rops. Rops is going to try to follow through. Good. Ce bine s-a băgat Rops aici să nu-i lase să ia arma. Wow. Mamă, ce play 200 IQ. Player up on green's going to catch him off, but Patsy can't get down quick enough to grab the gun. Twist's reacting with a nice little burst to get themselves to 12. Yeah, it's explosive and it's fast. Nice find there from Rainwaker, but you know, equally important the reaction out of Rops, how fast it is, and jumps right on top of the AK to make sure they don't pick it up to cause more trouble. Kerrigan meciul cu voi, ultimul turneu pozitiv a fost de vreo când avea bif cu NaVi. Bă, frate, de ce sunteți răi? Kerrigan e o legendă aici, bun, era star player la 1-6. Era bun rău de tot Kerrigan. Let's see if they can get a grip right here and now and stop this from getting the 13. Oh, Patsy. Oh, okay. His nade at least finishes Twist. Wow. Good. Gets him from beyond the grave. Rainwaker holding off. Kerrigan gets bested on that one. Twist 21 and 9. But dead and down in a 2v4 is FaZe. So guns make a hell of a difference here for Liquid. Până când FaZe, vezi că au șanse lichid la meciul ăsta, n-au și economia așa bună FaZe, ar putea să revină lichid pe la un 12-8, 12-9 așa, destul de lejer.
Overpass, i-a avut un rău de top overpass. Stai să mă uit acum la scor o dată, dar i-a avut un rău de top. An interesting mid-round. Rain will get peaked. Beautiful shot here from Yukinder. La And sometimes it's 6 runde au bătut, 7 runde, 16-7 a a lot fost. of confidence about where they might not be, to just go ahead and double clear those things, so you can just. Pentru FaZe aici ideal ar fi să salveze Broky AWP-ul, dar... Which is what we've got right now. Every position being watched. The walkout's being held. Broky doesn't care. OC beside him. Shots missed from OC. Again! But he misses again. Can he bait the shot? Doesn't need to. The pre-fire's in for Broky. 25 seconds. Silently walks back. He has more plans. Naps on it. Mamă, dacă îi trăgea aici! Dude. And he gave that a shot. There's nothing like watching Broky in the clutch. Seriously, he just wakes up, you know, in a way that, and again, Broky, you confuse him for being aggressive because you watch him play like that. Idolul ăla e lichidie când ar... Mamă, vezi că dacă îi trăgea din prima lui OC, ferească Dumnezeu. Dacă îi trăgea din prima lui OC, aici putea să planteze în așa, s-a bătut de prea mult cu el și... Sometimes I feel like he just lives his life like kind of in autopilot until he's either in a clutch or there's 3 players on his screen. It's like a fine you need me sort of mentality. Yeah. It's like, I'm there for you, but if you don't need me, then don't bother me. Yeah, just a distinct difference between explosive and aggressive, and I think Broky sort of embodies that, yes. Neko cu un hero e cheia, să vedem. They want it to be A, so... Boosted up and getting past OC's angle. He won't see this. They're trying to be so careful, and they're clearly aware of exactly what OC is holding right now. Tricky. And oh my god, what a move! Very cool. Bomb gets stopped by OC, so it slows it down a bit. CT pressure could just come through and deny it. Rops. The bomb is planted. Oof, had a chance at another headshot, but the other players just have pistols, so this one's gonna get cleaned up. Twist, hold on. Hands on an AK. Can't catch anything. Aim punch. Bună rundă de eco aici, le-a ținut economia lor, au plantat, a fost perfectă runda pentru FaZe. Versus an op in that position, they're just hoping OC's there in temple, natural angle for your op to be in, very strong, lots of cover, roof over your head. Mi-a stat mintea loc. Mi-a stat mintea They go loc. for the boost, and then they have Rops jump over into Donut. Insane. Where normally this is free for your Donut player. You know, you get a lineup on the tees running out into the site, but that is one way to catch him off guard. Viața mea o petrec alături. Cool, very cool move there. Cool with a K. Back-to-back rounds out of Liquid. Small margin of error. But it's FaZe eyeing up this A site again. We'll see what OC has to hold off versus... Man, he's actually alone. It's still a great angle, good for dodging some flashes, but... Deep mid control. Patsy could come join him from Donut pretty quick, but will it be fast enough? From Donut? If he falls back through middle. Yeah, the timing's now, though. Incendiary in response to the utility pressure. OC sees that smoke. Donut. Oh, comes nice back. One. Feels like he had eyes squinted, could barely see. Oh, but he doesn't need to see. A second from OC through smoke. But regardless, it's FaZe in a post plan. Strong double man advantage. Good amount of utility here for the retake. Broky on an AK. Molotov for Rops, who's leaning back inside of main while his 2 teammates post inside of the site. They flush out the site itself, but that's Patsy coming out of his corner and catching Broky off guard. Comfortable 5 versus 2. Everybody with kits. Smokes in the mix. Twists dead. Rops to follow. And it is indeed Liquid off of the OC2K with an easy 5v3 retake. Those are the plays you want to give him the ability to feel confident making. Like, he just came back to the smoke, recognized the site gets taken over. After they push me off of my deep angle and I lose, even if we're 5v5, this can be so hard to win. If they have long control, they can take over temple because they know I rotated Donut. All of these things go through your mind, and he makes the play that's necessary. That's not just great confidence in being there, but it's obviously great execution as well, hitting the shot. Second one you could say is luck here, but you make your own luck largely in Counter-Strike, and there's a lot of situations where you don't take that chance.
OC again into the kill feed early. Yikinder, it's a one and done. Just the armored pistols trying to get up that ramp, but met by a rock solid defense. Patsy sliding through with the multi-kill. Evonul Sibo a avut și un pic de noroc, sincer, la runda aia. Adică l-a omorât pe la full blind. Mă rog, la primul a tras la timing acolo. Se poate întâmpla, dar al doilea shot a fost norocos. Și 3 la 5 la greu. Really big chance for Liquid to now just actually. Dar overall mi se pare un sniper decent, OC. Adică nu pot să zic ceva rău despre. Mi se pare un sniper decent, adică. Fast one though. Yikinder's in here. That A site so clear. If Yikinder goes down, there's a big problem here for Liquid. Oof, watching it from both ends. We're gonna get OC moving back around spawn, so the timing is at least starting to bolster Liquid's. Oh no, not even. He's leaning B. Mamă, știu aici. Yeah, this is timing.com. I mean, and then Yikinder goes down. I mean, they just look at him scramble. And look how far out they get. And it's not the op, so it's not like they have an advantage with that CT angle. Now they're denying rotations. Brokey, he saw one slip by, but he doesn't kill Patsy. Big pickup for Liquid. Into the 4v4, they could push a player back behind box, but the bomb isn't even following through. We have Naf hiding inside of the B site. Bomb's about to hit him. Oh, now they want to slow down, but Nafly's going to see nades coming across the site. He's going to have to do this on his own. Oh, they eat their own flash. He's but inside he's got a gap. Rain, does he clear this? Yes, but not enough. Kerrigan planting in the open. Oh my god, the ball's on Kerrigan. He thinks it's smoked completely, probably, from his POV. Then that flank comes back around from Rops, so Rainwaker will not be a part of the retake. It's a little back and forth affair, so now FaZe adding layers to this T side. Just pulling Liquid in different directions after that conditioning and consistency of those A hits. They throw one at B, where Naf is still alive and fighting. With the headshot onto Rops, he's good to go. 70 HP. One stuck on sight, sees them both, but he's down to 4 health, and he will get cleared away. Kerrigan get FaZe to 13. Yeah, first Kerrigan, excellent call right there. It's one of those. It's one of his round 29 calls. Like that one has a lot going on. It's in the way of a default. It has multiple ideas happening. They don't commit to the first site, even though the first site's still a great option. And the lurk even comes in all the way at the end. So there's just so many storylines happening at the same time for all these players, and he ends up tying them together cohesively. Beautiful. But it's also the fact as individuals, man, you can just trust them at the moment. Yep. To make those plays happen. Trying to go 1-for-1 with twists. That's a hell of a challenge, but he's hanging on. Nade's gonna soften up a fair bit of FaZe. But this will be where the in-game leaders of Kerrigan and Yikinder have to go back and forth. And while Finn is in flow state, Yikinder dealing with some struggles. It's his chance to shine, and he'll stuff Rain on the approach. Kerrigan follows suit. Nice headshots out of Yikinder. Good round for him to stamp his name on, and OC's lined up holding off for Brokey. It could be Liquid right back to winning ways, which means FaZe back to economic problems. Twists. He gets his, but loses Rops in the process. Everything looking good here for Liquid. Yeah, they'll continue to close that gap. 13-11, which is a lead for FaZe, but you can't really get that excited about it. It's overall been a great half and comeback from Liquid here on CT side. And all they're trying to do is live halfway up to what they did last time. And Yikinder, oh man, thought about the knife. That would have been actually a statement, I feel like, just about, hey, we're comfortable. We got this extra money. We're not worried about you. Nice peeks out of him. Cut off a nice pe când unde a ajuns. Din ce poziție era și unde a ajuns după să-i dea cuțilul ăla. I think I like one thing I like about FaZe's T side in general, and like from a philosophy perspective, is starting off A earlier on. I feel like it's E când dar ăsta a fost în toate pozițiile, mă. A fost și A și Cave și schimbă mult pozițiile. Schimbă mult pozițiile. Uite, iar e când dar. Cred că joacă la spawn. Cine are spawn să și Cave, cred. Unfortunately for FaZe, it's pistols. OC missed shot. Closest support, Rainwaker up in donut. That's step one of the anti-eco. Get the op off the original angle.
Now he's playing the angle that you've already thrown a player past. Remember that? They're doing the same boost, and now OC's actually making a move around. And it's Rops going up again. Now this call's very interesting. Do you think they would do it twice? Rainwaker, will he expect this? Flash comes out, Rops doesn't get the kill, but Rain gets one in the back. Not bad. Oh, Kerrigan. He comes through. They didn't have that AK Mamă, a to omorât work și with Rain like pe B, last time. atenție. Ball planted right underneath their nose. OC Molly back. Oh, a round like this. Rain still has mid. In this moment, in the last 5 rounds of this map, as Liquid are trying to mount the comeback. Now, Brokey has had some untimely deaths. He needs to be careful with his life here. Oh. 6 health, and he just takes it to OC. You were right. More deaths than impact from Brokey, but he puts one up in a very critical post plant. Down goes Kerrigan, gun hits the dirt. We've got twists up in A main, but time's ticking. And that op shot out of Rain just takes it away from Liquid. FaZe, Oricum cumpără Liquid în următoare, de-aia ține în meci, nu de asta pe FaZe. Putea să pierdă harta aici. Uite, cumpără Liquid aici, liniștit. Nu e full, lipsesc câteva utilități, dar e bai foarte bun pentru Liquid. Dar e do or die. Dacă pierd doar un tar Liquid, au câștigat FaZe match. But also, this has to do with Rain. He gets the free kill on Yakinder because Rops does not get his frag. But Rainwaker eats the flash afterwards and they can instantly trade. It is that anti-eco with something a little different. And again, the best part about Kerrigan's call is making the exact same round look different. And his team, again, No, bă, OC și-a schimbat poziția, n-am știau, și-a schimbat poziția, l-a lăsat pe lui, adică, nu a aruncat OC runda neapărat, adică. And shout out Brokey, 6 HP, smokes OC. You see him visibly frustrated and understandably. Yeah. Now for Liquid, again, you gotta like. E și un pic counter de la FaZe cum intră Nana, zis că intră mereu la boost, că știu că nu ține nimeni direct site-ul și că tot timpul e ăla în donat. A little tenuous, but we have an op in play. That opper with utility. He was making plays. They're just looking to get back on their feet. Flash to red room with the smoke in front. Patsy's spray not finding its Vedeți, astăzi nu e un buy full, dar e un buy bun. They stuff him in the corner. His top mid player wants to come help. Kerrigan. Oh, another headshot. Hunted down. OC. Dude, Kerrigan is going to be trying to top frag again. Oh, man. To dismantle Liquid on a map, a stark improvement to what FaZe were able to post a few days ago. Kerrigan doubles back. Ce le faci, Kerrigan? Gata, i-au bătut aici. Kerrigan, 5th lowest rated player at this event, and now his team is thriving. 4 chances to lock in the Royal Arena. Yeah, and let you know what, maybe his top frag last map wasn't even necessary because of how well his team was playing. Primul kill al Rain cu AWP-ul de când joacă CSGO, ești rău, mă. So you could say Rain's kills are ne crezi că ar fi gata, că ar fi Rain cu FaZe? Nu Rain, cred, mă. Insane what he's doing joacă Sound la Nexus, da, cred că e în teste. And multiple parts of the map. It's a beautiful prey aim on Rainwaker, and now it is death's doorstep for Liquid. 10-5 on this one. All their funds went into that last stand, and now they've got to put together a force buy to make it look like a full buy. Mamă, i-a spart în piel pe Nexus pe a doua hartă, 36 cu 22. Pe hartă 15 cu 20, dar a doua hartă, mamă. Nu, ați dă mai mult de $40, că mai fost 26 de membri. Dăm 20 de membri cu 26, dăm $92 să fie skin-ul pentru membri azi. Dacă iau FaZe runda asta, după pleacă giveaway pentru membri, bine? $92 pentru că, cum îi spune, au fost 26 înainte și a picat OBS-ul și s-a resetat counter-ul. But don't be fooled. FaZe could instantly transition into B. Yakinder, destined to the nade. 3 kills out of Rain. I-a dat heu și l-a centrat. He's on 19 frags. Câștigat de aici. S-a văzut Rain, i-a dat head direct lui. And Kerrigan, who is looking for the contact inside of the B site, will lose out to Patsy. That AK picked up on the other side of the map is in the right position, but there's so much time for FaZe to take their sweet time every step of the way. Brokey locks this in.
Mai bun phase astăzi. 2-0 se califică în arenă. Reclam 18 secunde după pleacă giveaway pentru membrii, da? Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. Deci doar pentru channel members, da? Scrie Jaxy aici. Deci este o să fie un skin de $90. 92 de dolari. Câștigător, membru, skin $92. Instagram, regulile sunt să mă urmăriți pe Instagram, da? Pentru că sunt foarte mulți membri care primesc gifted și na. Iar pentru abonați, vă readuc aminte, aveți un giveaway în derulare în momentul de față pe Instagram, un giveaway care vă poate aduce unul dintre cele două PC-uri, sunt două PC-uri, da, la giveaway aici, puteți să vă înscrieți. Și dacă v-a făcut chef ziua asta de Counter, nu uitați să vă jucați la clan aici, sunt o grămadă de oameni care se joacă, sunt peste 200 de oameni care se joacă acum la clan, da, 30 de lobby-uri aici, acum cu 11 lobby-uri, eu zic să vă jucați pentru că, cum îi spune, aveți o grămadă de premii, sunt numai jucători români și cu siguranță să vă puteți găsi cu echipieri, primiți puncte în toate ligile în care vă jucați voi, de exemplu, uite eu cum sunt repartizat aici în Master League, voi poate sunteți în alte ligi, primiți puncte și în ligile alea, uite, vedeți, am puncte și în ligi și în Master League, da, am puncte și la clan, adică, na, vă jucați practic la două capete dacă vă jucați și în clan. Hai membrii, vă aștept aici să vă înscrieți. Nu uitați să mă urmăriți pe Instagram, da? Uite-l mă, Carrigan Carry, ești nebun. Carrigan, ia uite-l. Regele Carrigan. Carrigan. Reino. Pog. Dar chiar mă adevărat, Rein ăsta. Yeah, weapons. Ai mă, care 127 de fraguri cu AWP-ul Rei, nu mai suferiți. A făcut și fraguri cu AWP-ul la viața lui, uite, 127, ești nebun. Are mai multe fraguri cu Molotovul decât cu... A făcut fraguri. Chat, deci, mâine... Punem stream-ul aici la OG cu Big, da? Aici o să ne vedem mâine la OG cu Big. Și, cum îi spune... O să ne mai vedem la NaVi cu... Cred că e pus deja meciul pentru duminică, nu? Aici, o să punem aici stream-ul, să știți că ne uităm și la meciul ăsta. Și na, în funcție de ce face OG, vedem. Dar și tu meci la clan nu mai dau, că live de 6 ori și jumate, sunt obosit. Nu mai dau meci la clan acum, dar ne jucăm poate mâine înainte. Poate ne jucăm mâine înainte. Da? Nu uitați voi să verificați descrierea. Aveți niște coduri de reducere aici la mai multe lucruri, la optimizări de PC, la PC Garage, pe MyProtein, pe footshop, da? Poate vă ajută codurile astea de reducere, sunt coduri de 10, 15, 40% reducere, verificați aici. Poate. Vă ajută cu ceva codurile. Bun, hai să punem un vot aici. De câte ori extrag? 1, 2, 3, 4. Treabă să comentate, let's go. Bă, dar numai 3 ori se votează, bă, sau mure de am văzut așa ceva. Bun, de 3 ori. 98 de membri, hai să vedem, poate să mai strâng 2 membri, dar nu cred. Hai că extrag. Primul câștigător Andrei.
Al doilea ar fi fost Rareș, iar câștigătorul este Iosho, care ar trebui să fie pe live aici. Ai un minut la dispoziție, Iosho. A scris destul de mult pe live azi, Iosho. Deci ieri și azi au câștigat 2 membri activi pe chat, interesant. A dat acces la CST, nu, dar o să vorbesc pentru acces, pentru viitor. Pentru viitor. O să ne uităm, da, poate. Oricum se face 12-7 aici, interesant. Trei am.adi. Ia. 3 am.adi. Bă. Felicitări. Felicitări. Boys, cam asta a fost live-ul de astăzi. Mersi frumos, Crazy, de membru. Cam asta a fost live-ul. Ne vedem mâine seară de la 6:30. Vedem, vă anunț, da? Pentru meciul lui Regali cu Big. Da, sperăm că o să se bată OG pe Big. Ne vedem mâine cu meciul ăsta. Este meci eliminatoriu. Dacă OG pierde, o să fie eliminați. Dacă bat, o să joace mai departe cu Vitality duminică. Sper să bată mâine OG cu Big. Eu zic că o să fie un meci echilibrat. Și repet, vă țin la curent pe Instagram. Vă pup! Aveți o seară frumoasă, vă mulțumesc frumos pentru toate like-urile, share-urile, donațiile, cuvintele frumoase, membri gifted, donațiile de pe Super Chat și pentru faptul că asta a dat 6 ore și jumătate. Vă doresc un sfârșit de săptămână minunat și spor la tot ce v-ați propus în această săptămână. Vă mulțumesc că ați aici în fiecare zi. Ne vedem mâine pe la ora 6:30. Vă pupat! Să aveți o seară minunată în continuare.